Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. They ain't going nowhere. They ain't going nowhere. They ain't going nowhere. Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 27 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, cu Gary Gensler la datorie. Aprobă sau nu aprobă Gary ETF-ul pentru Ethereum? Parcă suntem mai aproape decât niciodată pentru aprobare, contrar probabilităților de aproximativ 10% de acum 2 săptămâni. Ceva s-a schimbat în matrice.
Care a fost schimbarea? Păi politicul în mare parte, care pare că pune presiune pe Gary Gensler în momentul de față să aprobe acest ETF pentru Ethereum. Desigur, de ce s-a întâmplat? Trump a făcut mișcări pe partea de cripto, asta s-a întâmplat, a zis bine de cripto, a zis că n-a făcut nimic Biden și cu democrații. Și de acolo am văzut o întorsătură la 180 așa frumoasă pentru Gary Gensler și pentru democrați, că pare, în momentul de față, pare că e prea frumos să fie adevărat să aprobe ETF-ul. Ethereum a urcat rachetă și vă ziceam, am fost și la George Bognici acum vreo săptămână sau cu câteva zile, luni, desigur, acum câteva zile, dar văcem și de acum o lună și acum 3 săptămâni și acum 5 live-uri și acum 7 live-uri, orice înainte de aprobarea ETF-ului pentru Ethereum este discount și se vede asta deja, deoarece Ethereum a urcat la 3805, se îndreaptă spre zona de $4.000. Întrebarea e unde se oprește și dacă ați acumulat suficient. Vrei să aprobe acum ETF-ul Gary? Dacă nu-l aprobă, îți dai seama că mai e oportunități de acumulare. Dacă îl aprobă, cel mai probabil vom vedea o urcare destul de rapidă peste $4.000, care probabil va coincide cu un top local similar cu ce am văzut pe Bitcoin, dar nu topul final, deoarece cred că dacă se aprobă vom vedea ceva similar cu Bitcoin, adică vom vedea un top local, vom vedea o corecție destul de frumoasă după și apoi vom merge la all-time high pentru Ethereum, pentru domnișoara aceasta superbă din spațiul de criptomonede, care ați văzut, Bitcoin maximaliști ziceau, nu se aprobă, domnule, niciun ETF pentru Ethereum, bla bla bla, bla bla bla, și v-am zis, chestiune de timp, ok? Chestiune de timp până când vom vedea acest ETF pentru Ethereum aprobat și pare că suntem mai aproape decât niciodată. Dacă vă place conținutul de aici, m-am întors, desigur am fost în România, am întâlnit la Vintage cu mulți din comentarii, am făcut poze, a fost extraordinar, am avut și panel, a fost frumos, dar acum ne-am întors la treaba aici pe YouTube, da? Suntem la treabă, suntem la datorie care fiecare dată când se întâmplă ceva încercăm să fim primi aici pentru a vedea cum ne poziționăm mai departe. Poziționarea a fost una bună, asta știam că o să vină, adică noi eram deja poziționați pe zona asta. Dacă vă place conținutul aici, apăsați butonul de like puternic și lăsați un comentariu. Se aprobă, nu se aprobă și imediat vă arăt și cum arată graficul ETH. Și acum, aprobarea trebuie să vină astăzi, în aproximativ 2 ore, poate chiar mai puțin, cam 2 ore este deadline-ul. Gary a fost întrebat mai devreme la o conferință dacă aprobă sau nu și a zis stay tuned, adică stați un pic că vine, aveți puțină răbdare. Deci clar că vom avea într-un fel o decizie astăzi pe acest ETF. Se aprobă sau nu se aprobă? Bun, se aude bine sau se aude tot ok? Dacă se aude tot ok, confirmați, ok? Confirmați că ar trebui să audă top. Mergem, rachetă, zice CryptoGunner, nu este același microfon, este același, nu e nimic schimbat momentan. Vor aproba mai târziu prin septembrie, mai aproape de alegeri. Se aprobă ceva, nu se aprobă total, zice Andrei. Ce, uite, asta ar fi interesant. Cum să nu se aprobe total, nu? Asta zic eu că s-ar trebui să aprobe destul de tot, adică n-are cum să nu se aprobe tot. Ce s-a întâmplat? S-au scos staking-ul din ecuație. Staking-ul probabil nu va fi aprobat pentru Ethereum, cel puțin nu momentan. Dacă la asta te referi, poate acolo, nu? Ai fi zis, nu? Pe zona respectivă. Bun, merge. Se aude, este ok, bană, se aprobă, se aude bine, dar trebuie să audă calitate superioară. Dacă nu se aude calitate superioară, se aude super, se aude. Să fii iubit, maestre profesor, ne-am văzut ieri. Dacă ne-am văzut ieri la Vintage, lăsați un comentariu. A fost foarte, foarte tare ce s-a întâmplat ieri, ca de fiecare dată. Bitcoin Pizza Day, cam fiecare an. Unde pică ETH în caz de refuzare? Păi înapoi spre 3000, cel puțin acolo o văd, adică de unde a plecat pumpul, cel puțin acolo cred că se întoarce. Dacă vă place acest live, apăsați butonul de like, desigur dați și un share dacă mai aveți prieteni și astea, că YouTube câteodată nu dă notificare, știi că mulți zic, bă, nu dă notificare, nu dă, apăsați like-ul și un share dacă vă place. Se aprobă și începe altcoin season, așa ar fi frumos, nu? Să se aprobe Ethereum all-time high și atunci să avem și altcoin season, ar fi perfect, vezi? Nimeni nu s-a aștepta acum să aprobe și ce să vezi, am văzut o schimbare la 180 de grade imediat de la Gary Gensler și acum pare că suntem mai aproape. Vine pe nepregătite și e bine așa, adică e bine. Eu aș vrea să nu se aprobe, ca poate să mai acumulez ceva, dar am suficient. Știți foarte bine că am făcut switch-ul între Bitcoin și Ethereum acum vreo 2 luni de zile, deci stau destul de bine și sunt pregătit. ETH-BTC a avut un bounce destul de mare și ETH-BTC, deci e bine, mai ales că e aproape să spargă un trend descendent, deci
ceva timp. Ați văzut că mulți ziceau că se duce ETH BTC mai jos, ceea ce nu s-a întâmplat, da, să meargă spre zone mai de jos. La fel și ETH USD, v-am zis că din punctul meu de vedere e o oportunitate acolo, orice înainte, adică orice înainte de aprobare, ok? Mulțumesc, așteptăm, lasă că merge mai jos, ca de fiecare dată, nu s-a întâmplat ca de fiecare dată. Bun, a fost frumos, poate data viitoare faci mai multe poze și organizezi ceva mai interactiv. Am făcut toată lumea, n-am refuzat pe nimeni. Adică nimeni care a venit să zică Daniel facem o poză, nu le-am zis nu. Adică toată lumea, exact toată lumea care a fost acolo, facem, că îmi face plăcere. Adică și oricum, oamenii vin din diferite zone, n-aș putea să refuz, dar îmi face plăcere să fac poze și să discut cu voi. Chiar am stat cu o groază de persoane la discuții, am stat în picioare cred de la 4 până pe la 2. A venit până la urmă Țancă, pentru cine nu știe, n-a mai rezistat, n-a mai stat, a venit pe la 2:30 și a adus bandul alea, în fine. Bun, când se schimbă FCI noul token? Cam în câteva zile. Atenție, puneți-vă centurile, decolăm. 3813, hai să vă arăt și graficul, nu? Dacă toți suntem aici, să ne uităm un pic ce se întâmplă pe Ethereum. Uite cât de bine arată, uite cât de bine arată ETH aici. 3815, uite aici pump ce am avut din regiunea asta de 2000 și ceva, 3000 și un pic, ne-am dus rachetă spre range-ul ăsta de 3800 imediat. Așa e în cripto, se întâmplă destul de rapid, n-am mai avut cred că de vreo 5 ani de zile pump așa ceva pe ETH, adică unul destul de mare, uite candela asta așa ceva eu n-am mai văzut de multă vreme cu așa volum. Dacă asta n-arată bine, acum ce arată bine, știi? Dacă asta nu arată ce trebuie, ce arată? Plus uite pe weekly, hai să te uiți la weekly aici, uite așa arată weekly-ul. Deci, domnule, așa arată weekly-ul pentru ETH în momentul de față. Ce credeți? Arată bine sau mergem la 0 sau credeți că ar putea urma all-time high aici? Nu știu, eu am mai făcut analizele de ceva timp. Eu nu știu genul de persoană să zic, bă, eu știu exact, fac, drag, cum mai sunt ăștia pe internet. În niciun caz, vorbim totdeauna de probabilități și de risc și recompensă, că asta facem noi aici ca investitori mai inteligenți, ok? Nu să zicem așa doar în sfera de YouTube, domnule, cold-it, am zis-o eu, am știut-o eu. Nu e despre asta, dar arată destul de bine, ok? Poziționarea destul de bună pentru majoritatea dintre voi. Cred că putem urca aici spre all-time high la un moment dat. Acum, nu știu dacă imediat, din punctul meu de vedere, hai să avem aici niște teorii pe partea asta de aprobare și de rejectare. Suntem deja peste 1000 aici, cred că putem intra destul de rapid. Dacă vedeți ceva, eu cum am toate astea puse cu notificare, în caz că se întâmplă ceva, o să văd și eu. Dacă vedeți și voi ceva, lăsați și pe chat, știi, să aprobă, a rejectat, a zis Gary ceva, ar trebui până pe la ora 10-11 să fie, adică ar trebui pe acolo, nu știu dacă Gary o să aștepte atât, dar vedem. Acum, dacă vedem aici 3811, care ar fi probabilitățile aici? Dacă extrapolăm un pic cu ce s-a întâmplat pe Bitcoin, avem un caz, nu? Până la Bitcoin nu mai aveam un caz de aprobare pe un ETF pe asset-uri digitale. Acum este Bitcoin, nu? Și am văzut ce s-a întâmplat, s-a dus în zona de 48.000 și apoi a avut o corecție în 37 imediat după și apoi s-a dus la all-time high, ok? Ceva similar și pentru Ethereum e probabil și atunci dacă e ceva similar și pentru ETH, am putea extrapola că am putea avea un top local, poate prin regiunile astea pe aici, 4300, cine știe, 4400, depinde, sau poate direct all-time high, dar a zice per probabilități am putea vedea un shoot up în regiunile astea superioare de aici, ok, în range-ul ăsta, apoi poate o corecție înapoi în 3500 și apoi all-time high-ul direct. Poate să ducă direct în all-time high, se poate. Aici doar extrapolăm cum am putea vedea mișcarea asta în caz că se aprobă. Ceva de genul ăsta ar putea fi, știi? Adică în zona asta de aici. Acum ai putea zice, e deja priced in. Ai zice că da și nu. Acum piața nu s-a așteptat, știi? Da, am văzut și candela asta masivă aici, că piața nu s-a așteptat și am zis, bă, ar fi chiar un șoc dacă am avea o aprobare, că mă întreba cineva, dacă vine aprobare ce se întâmplă? Păi asta, deoarece piața nu se așteaptă. Piața s-a așteptat să nu vedem aprobarea respectivă. Acum când piața se așteaptă să vedem aprobarea, clar că e ceva priced in acolo, adică deja piața a reacționat dinainte, numai că mai sunt câțiva care încă nu sunt hotărâți și la fel ca la Bitcoin. Bă, nu cred eu că la aprobă, nu cred că se întâmplă. Tot așa. Și asta, poți să vezi un shoot up aici, să-i prindă pe aia care vor să cumpere în regiunea asta crezând că se duce mai sus, un pullback să-i sperie în range-ul ăsta și apoi all-time high-ul. La all-time high, care ar fi zonele de target? Hai să mergem pe alt grafic, să mergem pe cel de Coinbase, că ăsta e cel de Bybit și nu știu dacă ne ajută atât de mult. Ăsta e Bitfinex, trebuie să mai tai din ele de aici. Bun, la asta, da? Targeturile pentru, să zicem așa, all-time high.
ar fi în zonele astea superioare, undeva între 6.000 și regiunea asta de aici de 7.200 și apoi desigur ai mai avea zona de 10.000. Dar dacă observi mai e niște zone aici intermediare, 1272, 141 și 1618 care vine spre all time high. Adică mă aștept la mutarea respectivă undeva în 4.200-4.300, pullback și apoi mă aștept ușor peste all time high, similar ca Bitcoin, dar nu mă aștept să ducă direct în 6.000, 8.000 și chestii de genul ăsta, ok? Mă aștept la fel ca pe Bitcoin să meargă un pic peste all time high și din nou să aibă corecții din regiunile astea superioare, ok? Acum planul și-l face fiecare cum vrea pe zonele astea, intrările voastre ar trebui să fie unele bune, mai ales că suntem aici de ceva timp și facem live-uri în fiecare săptămână și tatonăm piețele astea în fiecare săptămână. Ar fi imposibil să nu aveți o intrare destul de bună pe ETH până acum, având în vedere istoria și dacă sunteți aici măcar din ciclul din 2020-2021, mi se pare greu să nu aveți deja o poziționare foarte, foarte bună pentru ETH aici. Acum întrebarea e, celelalte monede cum vor reacționa, nu? Când ETH rulează. De obicei când ETH rulează, celelalte monede suferă și ne uităm aici la piață un pic roșie dacă observi și v-am zis, dacă mai țineți cont, de ce am discutat în trecut, mă întreba ce s-a va întâmpla când Ethereum va începe să urce. Am zis că cel mai probabil celelalte monede nu vor ține pasul cu ETH, cum n-au ținut pasul nici cu Bitcoin, ok? Celelalte nici măcar ETH. De obicei când ETH rulează, celelalte monede nu mai au lichiditatea necesară, deoarece iese lichiditatea din ele și intră în ETH, deoarece acolo este acțiunea pe momentul ăla. Și pare că asta vedem și în momentul de față, Solana suferă, și altele suferă în momentul de față. Cei de la eGold au un live pe care vă invit să-l urmăriți și acum, dar și în reluare despre Sovereign Chains. Dacă nu acum pentru ei, atunci când? Adică mi se pare un moment bun pentru ei să vină cu chestia asta de Sovereign Chains și interoperabilitate, care este un must din punctul meu de vedere, dar o să discutăm mai mult despre asta probabil în live-ul viitor. Găsiți la mine pe Twitter, încă cred că merge. Este Beniamin cu echipa acolo și vorbește despre asta. Vedem dacă și impactul ar trebui să-l vedem și pe eGold la un moment dat. Mențin că încă suntem spre bottom și pentru eGold, ca și pe celelalte, dar ai nevoie de ETH și în primă fază să facă all time high și ar fi bun. V-am zis că încă suntem pe drumul cel decent în cripto per ciclu, încă nu am trebuit să fim la final, având în vedere istoria. Istoria arată că Bitcoin trebuie să sta peste all time high, trebuie să meargă peste all time high, ca apoi Ethereum să facă și asta și apoi de-abia celelalte să revină și ele, ok? Bun. Am auzit că următorul ETF va fi pe MVX, zice Marian Popoac. Acum îți dai seama că sunt multe vorbe în momentul ăsta și la CNBC și în toate zonele, că ce urmează după. V-am zis, primul a fost ETF-ul pentru Bitcoin, nu? Dar v-am zis că ăla e doar primul și vor urma o groază, ăla doar o deschidere așa pentru piață, ETF-ul pentru BTC și vor urma multe. Mulți au zis, băi, ești nebun că nu vine decât pentru Bitcoin, celelalte nu vor avea și ele ETF-uri. E adevărat și se va observa, chiar dacă nu-l aprobă acum Gary, o să-l aprobe la un moment dat și apoi ce urmează? Solana ar fi următoarea, nu? Da, Solana e security, nu e security. Pentru ce zice Gary acum, că dacă Gary aprobă ETF-ul ăsta pentru ETH, care ar fi diferența între celelalte monede și ETH? Asta e întrebarea. Avem ETF și pentru Dogwig și pentru Doge și pentru toate celelalte la un moment dat? Eu zic că da și v-am zis că vom avea un basket ăsta de ETF-uri. Voi avea la un moment dat ETF și ETH și Bitcoin împreună. O să ai ETF-uri și pe zone, adică v-am mai zis asta, Metaverse. De când era înainte să aprobe ETF-ul ăla, dacă ați ascultat din trecut pe Bitcoin, v-am zis că asta ar putea urma, știi? Și de acolo am putea pleca spre zona de altcoin season. Gary Gangster, zice Cristian X aici, Arbitrum rulează și luată cu ETH. Păi da, Arbitrum trebuie să ruleze, AAVE trebuie să ruleze, cam astea, tot ecosistemul lor. Pepe am văzut că a rulat, deci ecosistemul ETH ar trebui să rupă acum. Bun, l-am numit pe fiul meu Daniel, much love. Much love. Încă un Daniel a ajuns pe planetă aici. Frumos de văzut. Daniel Niță, Solana Next, ai fost singurul care zicea asta cu 2 ani. Da, asta nu știam. Adică eu nu știu genul ăla să vă zic, bă, știam exact. Nu, pur și simplu era o teorie pe care eu am avut-o analizând piața și sentimentul, uitându-mă nu la Gary, ci la Larry. Adică nu mă uit la Gary, că Gary e un pion, mă uit la Larry. Adică la Larry Fink, care a zis de multe ori, Ethereum trebuie să aibă și el un ETF. Bă, dacă a zis Larry, îți dai seama că se face, poate să zică Gary, poate să zică Saylor, poate să zică, bă,
Acolo e treaba, la BlackRock, înțelegi ce vreau să zic? Și vor aproba tot ce vor ei, că n-au avut decât 2 rejectări din 600 sau cât naiba au avut. 2 rejectări au avut ăștia din 550-600. Deci e destul de clar, să știi unde să te uiți, să vezi dinamica și atunci poți să ai o teorie mai bună, mai aproape de adevăr. Că aia se întâmplă, nu se întâmplă, asta rămâne de văzut, știi? Și eu întotdeauna am zis, bă, dacă nu se întâmplă, vin și recunosc, cum am mai recunoscut și în trecut. Am greșit cu aia, am greșit cu aia, am greșit cu aia. Am avut dreptate cu aia, cu aia, adică nu e niciun fel de problemă. Aici nu suntem să zicem, mamă, ce dreptate am avut eu, nu? Zici doar, bă, probabilități, cum ar fi, poziționarea mea care ar fi, cum vreau să maximizez profitul. Asta e gândirea pe care trebuie să o ai, nu să te uiți, mamă, pe YouTube, că am zis, că facem, că dregem, nu. Trebuie să o treci pe un filtru gândirii tare. Pe contentul ăsta e făcut pentru a te face să gândești tu cu creierul tău, nu să iei doar informația și să gata, ala e, informația, nu, te face să o gândești, că de asta sunt grele live-urile astea, în general, pentru că te face să gândești mai mult. Bun, șeful la bani, zice Gabriel Stan, ULD tot scade, Hong Kong le-a interzis, da, e greu. Bun, este de la BlackRock, dacă se aprobă ETH, cred că o să le facă mai mult cu ochiul investitorilor mari, preț mai mic și capitalizare mult mai mică, v-am zis. Eram cu 2 live-uri, cred. Am zis că eu mă simt ca în 2017 și mă referam la faptul că în 2017 era acel hype retail. A fost Bitcoin, s-a terminat hype-ul pe Bitcoin și piața a zis, bă, ce urmează, știi numai, și pe urmă a văzut o pasta pe Ethereum, știi? A văzut o pasta. În 2016-2017 în regiunea aia și atunci au pompat și ETH că nu mai era ceva, știi? Adică care era următoarea după Bitcoin? ETH. Acum văd același lucru, dar la nivel instituțional. Ai avut Bitcoin, cel mai mare, și ăștia îți dau seama că au prins gustul, nu? Ai prins gustul, mamă, Bitcoin a făcut miliarde în volum, ne-a făcut la fiuri, ne-a făcut la bani, nu știu ce. Bă, mai vrem ceva, știi? Adică ce urmează după Bitcoin? Că ăsta trece, adică ai influx. La un moment dat trebuie să mai dai pieței ceva, știi? Și de-aia și postasem, înainte să vină probabilitatea de urcare, postasem aia de la Wolf of Wall Street, că în momentul ăsta hedge fund managerii își sună clienții, ăia de la bănci, de la fonduri și de la toate astea, își sună clienții să zică, hai, de la fonduri de pensii și tot așa, să investească. Ați auzit de Bitcoin, s-a aprobat ETF-ul, da, dar acum mai sus. Nu e niciun fel de problemă, domnule George, că urmează acum, sau Gigel, sau cum vreți să urmează acum Ethereum ETF, vă pot băga la prețul ăsta, că urmează ETF-ul și urcă, ok? Sunteți interesați, vă trec pe listă? Da, gata, vă trecem și pe noastră pe listă, gata, înțelegi? Adică asta e, piața, când e cerere în piață, trebuie pieței să îi se dea, că așa merge treaba, că îi place lui Gary, că nu-i place lui Biden, că nu-i place, bă, nu contează, când piața cere, de obicei îi se dă, ok? Și de cine îi se dă? Păi de fondurile astea mari, de BlackRock, de Blackstone, de toți ăștia, așa merge treaba și la ei trebuie să te uiți, adică iau lichiditatea la ei, nu te uiți la ceilalți, că ei influențează politicul, știu ce se întâmplă acolo la 180, cum a intrat Larry Fink în piață, ai văzut, până și Jerome Powell a zis Bitcoin, da, e ok, nu e niciun fel de problemă, nu mă împușca, Larry, că eu sunt cu tine. Bun, le propune boomerilor ETF-ul pe Pepe. Da, pe Bitcoin și pe Ethereum, clar, asta da, dar pe Pepe nu cred că ajungem acolo, intrăm în utopie ușor. Când va începe tranzacționarea pe spot ETH și ETF dacă va fi aprobat? Asta e întrebarea. Ce s-a întâmplat la Bitcoin? Dacă știți, hype-ul ăla mare, când a început tranzacționarea, ce s-a întâmplat? Hop, în jos. De ce? CBDC-ul au și același trust, e și pe Ethereum și trebuie să descarce și de acolo. De asta eu zic că vine corecția similar, deoarece trebuie să descarce ăia de la Grayscale, trebuie să descarce și Ethereum, adică au descărcat Bitcoin, au terminat și acum vine, ăia-s blocați, îți dai seama, sunt blocați atâta timp, nu poate să facă nimic, să aprobă ETF, acum poate să facă și ei, poate să vândă, înțelegi? Cum au făcut și cu Bitcoin. De asta mi se pare cât de cât similar, adică ai putea să ai același traseu de urcare și apoi când începe tranzacționarea, probabil corecție. Vedem, încă nu se știe. Poate să înceapă de mâine, de o săptămână, o lună. La Bitcoin a început imediat, a doua zi sau imediat, cred, din câte țin eu minte. Și ai văzut că a venit imediat corecția, a început să vândă cei de la Grayscale. Deci acum probabil ceva similar se va întâmpla. E acolo ceva Ethereum de vândut, deoarece ăștia au blocat de ceva timp, că nu le-a aprobat ETF-ul ăla. Înțelegi ce vreau să zic? E similar. A intrat retail în piață? Nu a intrat retail în piață. ETH dump. Unde-i dump? Că e 3809. Adică e 3809. Nu știu pe ce time frame. Pe 5 minute, pe 5 secunde, pe ce dump? E 3808 acum. Așteaptă să vadă ce zice aici. Eu zic că 4000 ceva am putea dacă se aprobă. Adică am putea să vedem. Cât a fost topul aici? 3000.
942 și apoi am avut această cădere când vă dădeam tweet înainte să urc în avion, s-a întâmplat asta, nu știu, ceva se întâmplă când zbor, că am aterizat acum vreo oră jumate, două, da, pe Amsterdam și s-a întâmplat asta. De obicei când zbor, nu știu, ceva se întâmplă acolo în matrice. Momentan arată bine, adică dacă te uiți extraordinar. Hai să vedem ce urcă, dacă ne uităm un pic aici pe urcări. ETH-FI, care cine știe, poate oamenii confundă ETH-FI cu ETH. Mă uit aici din clip în clipă să văd dacă se întâmplă ceva, momentan nimic. Poate confundă, știi, ETH-FI, ăsta e ETH. Dar nu, în fine, înțeleg de ce, deoarece are legătură. Manta aici, e un layer 2, pare că urcă și ăsta ușor, ușor, am ceva manta, momentan pe acolo, cred că prețul mediu undeva pe aici, 1.9.2 în regiunea asta, deci încă un pic sub apă pe el. Ethereum Classic e normal de ce urcă Ethereum Classic aici, pentru că Ethereum Classic e primul chain, știți foarte bine că s-au despărțit, că de-aia se numește Classic. U urcă un pic, dar 6.1 trebuie să mențină zona asta de aici neapărat și să urce înapoi peste 6.8. N-are legătură neapărat, asta e mai mult AI. Arbitrum clar, Arbitrum e layer 2 cel mai important momentan per TVL pentru mai Matic și altele. Dar bine, și ăsta pare din nou o formațiune de asta interesantă de bottom aici. Ondo la fel, da, cât de cât are sens pe tokenizare real world assets, are sens aici. ETH-ul 3820, hai că urcă frumos aici, Matic-ul, dar mai puțin, vedem aici Matic, bam, nu prea urcă. AAVE, care e normal să urce, dar a avut și asta urcare, dar pare că nu poate să spargă zona de 100. În rest, piața un pic suferă dacă te uiți, uite, ai așa, Axelarul, Theta, Păpicaj, Worldcoin, Fetch-ul, apropo, Nvidia probabil o să vând ceva, deoarece a urcat peste 1000, dar ce au făcut? Au făcut ceva similar cu ce a făcut Tesla. Ce a făcut Tesla? Știți foarte bine, când Tesla, că erați aici în piață, când Tesla a început să urce nebunește, ce a făcut? Stock split. Ce face acum Nvidia? Stock split. De ce? Păi devine mai interesant ca și psihologie de preț. Prețul prea mare, $1000, nu vrea nimeni să o cumpere. Așa faci split, imediat îți scade, să zicem așa, prețul. Acțiunile astea, investitorii le au același, știți cum merge un stock split, nu? Adică nu trebuie să faci absolut nimic, valoarea o să o ai aceeași, nu primești nici mai puțin, nici mai mult, dar prețul ăsta diminuața, adică îl vezi, nu știu cât e, nu m-am uitat exact, cred că 5-1, 10-1, nu știu ce stock split fac exact, trebuie să ne uităm că n-am avut niciun fel de timp, dar am auzit că au făcut stock split, asta m-a interesat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că probabil va avea același traseu cu Tesla. Tesla când a făcut stock split a mai urcat încă vreo 50% după, înainte să spună un top. Cred că ne îndreptăm spre un top pentru Nvidia, o să vând și ceva, cum am zis, un 10-20% în range-ul ăsta aici, rămâne de văzut, ok? Și apoi vedem ce se întâmplă mai departe. Probabilitatea e încă să mai continue după mișcarea asta pe care au făcut-o acum, pe care o fac cam toți, să zicem așa, când ai un traseu de ăsta parabolic, adică ați văzut cum arată graficul Nvidia, ok? Bun. 10-1, ok, uite, cineva zice aici 10-1 în iunie, da, în iunie, e posibil până atunci oricum să mai crească în momentul ăla, rămâne de văzut, poate ne uităm, facem live și duminică, ne-am întors acum, stați fără grijă, astăzi stăm până când vedem ceva mișcări acolo de la Gary. Bun, avem ce mai pe aici, pe căderi, SEI pe căderi, Hard pe cădere, AVAX pe cădere, vezi, restul nu se ține grozav și asta ziceam, uite, și DOT aici pe cădere. Când urcă Ethereum, celelalte suferă. Uite, Ada Cardano suferă aici, restul pieței suferă. Hai să mergem pe Bubbles, facem un overview aici rapid. Dacă intrăm pe Crypto Bubbles imediat, bam, și facem un overview, mergem în top 100 prima dată, hopa, să ne uităm așa, PIS care a avut deblocarea și vezi că n-a picat în cap, interesant, a picat înainte, s-au speriat investitorii, deci pe urmă și-a revenit. Probabil o să încerc să vând ceva din PIS, chiar în regiunea asta în care am intrat și a făcut cât de cât treaba cu airdrop-ul ăla, rămâne de văzut, i-am dat un stake, vedem, dacă e ceva oricum anunț, ce vând, ce cumpăr prima dată pe Patreon și desigur aici după, ok, pe live-uri. Theta începuse bine să useze pe 2.5, n-a putut să spargă 2.5. 2.5 mi se pare un pic greu pentru Theta de spart. Dacă când îl va sparge va fi destul de bine, probabil va ajunge spre 5, dar să vedem 2.5 că găsește suport acolo pentru Theta, foarte importantă regiunea. Orcoin aici pe scădere undeva la 4.67, $5 ar fi și apoi 6.2 pentru Orcoin pentru a deveni din nou în sfera aia bullish. TI aici în nu se regăsește $9, totuși pare găsești ceva acumulat în regiunea asta de 7-9 momentan sau poți să faci ca 7-10.
Vedem 10-2 ar fi regiunea de bullish. Jigsaw aici, interesant, a venit bine, a raportat bine Nvidia, ați văzut că a raportat extrem de bine și apoi AI-ul n-a avut o urcare prea mare după decât înainte, ați văzut că Fetch ieri a crescut. Acum apare corecția aici și pe Fetch, o vedem undeva la 2.39. Fetch știți foarte bine care e zona, e 2.5 ăla, 2.52, vi le zic că le știu ca pe toată lumea, 2.52, n-a putut să rea 2.52, acolo e, plus că vine și la ei fuziunea în 2-3 zile din câte știu, ok? Uite, 2.71 a ajuns pe Binance, da, vedem, oricum, sunt bullish pe Fetch, long term, deoarece, o să fie cam cel mai mare pe AI după ce face split-ul ăsta, dacă nu Fetch, atunci ce? Ethereum Classic Arbitrum, se vede, LDO, care toate astea care țin de Ethereum urcă, ceea ce este normal, plus mai e NS-ul, desigur, e posibil să vând ceva din NS, țineți ochii pe patronul dacă e, deoarece a urcat înapoi peste 20, uite la aici, ia să vedem cât e, da, e 23, e posibil să vând ceva în regiunea asta, cu toate că încă sunt bullish pe NS, aș vrea să-l văd măcar în 50 ca să execut mai mult, dar posibil în range-ul ăsta de aici să execut ceva NS, deoarece n-am vândut atunci, ăsta am intrat destul de bună, sub 10 dolari în el, deci bine, posibil să vând, nu știu, 10-20% rămâne de văzut pe NS, ETH fi aici, da, o surpriză cât de cât frumos. Asta tot ce ține de ecosistemul ETH și rupere. Și nu e să zici că suntem șocați că s-a întâmplat, deoarece aproximăm într-un fel sau altul că momentul în care se va întoarce, să zicem, lichiditatea spre Ethereum, se va întoarce spre tot ecosistemul, nu? Adică e la mintea cocoșului dacă înțelegi mai mult din partea asta de cripto și cum merge lichiditatea. Cum a fost pizza de? Bă, a fost mișto, adică mie mi-a plăcut. A fost foarte, foarte tare, destul de multă lume, adică multă lume. Am avut și paneluri, au fost, cred că cei mai mulți, să zicem așa, între ghilimele influenceri pe metru pătrat. Am fost eu, a fost Robi de la Ora de Cripto, a fost CryptoX, Andrei Brătur cu Mr. Spread, Mihnea, adică full ce a fost acolo. Nu cred că am mai văzut așa de mulți într-un singur loc, ceea ce a fost interesant și probabil vom mai face ceva de genul ăsta. Bun. XRP BTC pare că atinge bottom-ul. Hai să vedem. Hai să ne uităm la indicatorul de altcoin season. Dacă toți suntem aici și așteptăm decizia. XRP USD. Ne uităm imediat. XRP BTC. XRP BTC aici. Frumos la asta. Hai să-l vedem ce se întâmplă pe el. Da, pare că îți face un bounce, dar nu neapărat să zici că. Pare că îți face un bounce de aici, dar nu e o confirmare, știi? Că nu mai atinge zona aia. O confirmare ar fi dacă ar sparge măcar regiunea asta de 00877 de aici, ok? Cam aia ar fi. Și mai era Neo, care încă nu cred că a ajuns acolo. Bun. Da, a fost și Stoian și Hobin cu ambii destul de puternici. Data viitoare probabil și ei vor face parte din Problema a fost că, era mai mulți. Problema e că de-abia am încăput așa. Adică scena era mică, de-abia am încăput, oricum venea unul, pleca altul și nu a fost neapărat, să zicem, ceva super organizat. A fost ad hoc mai mult, deoarece, nu știu, mie nu-mi plac neapărat stilul ăla de conferințe. Mai mult să interacționezi cu persoanele respective, să ai așa pe 15-20 de minute și apoi te duci la fiecare și vorbești cu ei în parte. Știi, asta mi se pare mai interesant decât să stai jos la un panel. Dacă nu e Michael Saylor, dacă nu e, ce poți să zici să vezi la panelul ăla dacă nu e cineva, nu știu, la super higher up, știi? Asta e, așa le văd eu. Dau și conferințele rolul lor, dar depinde cine vine la ele. Bun, nu s-a făcut o înregistrare, nu știu, cred că au făcut cei de la Vintage, poate, o să vorbesc. Apropo, simbolic și eu dețin 1% din Vintage în momentul ăsta, simbolic zic, pentru că, acolo avem un hub, dar nu o să rămână doar acolo, o facem prin diferite zone, să zicem așa, și în viitor. Și eu personal, nu știu, dacă merg în Brașov, dacă mai mă duc prin Londra sau ceva, dacă acolo o să avem așa un meetup în fiecare regiune. Bun. Bun. Am fost și au fost și Sebastian Dobrincu și Marius Moga. Da, Marius Moga am dat noroc cu el, îi merge bine business-ul, foarte, foarte bine. Adică eu susțin tot ce ține de partea asta de business pe România și vreau să crească foarte mult, mai ales pe partea de cripto. Bun, probabil a fost super mulți, au fost mulți, au fost extrem de mulți acolo, cred că n-am putut să-i văd pe toți, deoarece am stat și am discutat cu oameni, poze, tot, adică greu să-i fi văzut pe toți, sincer să vă zic. Bun.
La țancă n-am rămas, am vrut, dar a venit la 2:30 și deja eram în picioare de pe la 4 după amiază până la 1 și ceva, deci n-am mai rezistat. A venit un pic cam târziu, dar a făcut show. Adică vedeți pe Instagram acolo ce a făcut cât de cât show, a venit cu bandul, ceea ce decent. Bun, ce părere despre Stax și Nier? Se lansează Trust Invest pe Grayscale. Interesant. Nier a performat destul de bine în ultima perioadă. Da, Țancă a fost invitat undeva pe la 1:30-2. Nu neapărat că sunt mare fan de muzică, eu nu am probleme cu muzica în general, nu-ți dă la cum nasul pe sus, bă, că nu se ascultă aia. Eu zic că îmbinarea așa asta, zic că erau mulți ziceau, mamă, că manele, că nu știu ce, că nu vrem asta. Eu înțeleg pe partea aia, știi, că mamă, să nu asemănăm cripto cu manele, cu nu știu ce, înțeleg cât de cât asta, dar na, adopția cripto nu ține cont că tu ai religie, că tu ai, să zicem, o preferință muzicală, care nu ține cont de asta, toată lumea e invitată și asta e frumusețea, știi? Și din punctul meu de vedere să aud asta de la cineva care e în cripto, îi sună ciudat, știi, că noi aici trebuie să fim open mind în general, știi, ca toată lumea să fie invitată în sfera asta. Cine știe, o dată viitoare invităm fel de muzicieni sau din partea asta de Web 2, știi? Cam asta ar fi treaba. Deci că chiar dacă se aprobă, trading-ul va începe peste câteva săptămâni. Nu se știe, și la Bitcoin era la fel. Nu se știe, până când nu vine acea decizie, nu știm exact ce se va întâmpla. Hai să vedem aici. Nu văd nimic momentan, de la 0 hash ceva, dar nimic. Momentan, liniște totală. Bun, data viitoare poate luăm un spațiu mai mare, mă ofer ca DJ, am platane și discuri și muzică techno. V-a plăcut intro 1, e din setul pe care l-am pus undeva la 24-25 de minute, mereu fac unul așa diferit la fiecare ocazie, dar intro-ul cam de acolo a fost, dacă nu găsiți melodia aia de intro, că întrebau mulți pe chat. Bun, hai să mergem mai departe. Am rămas la NIO, aici am făcut o mică paranteză, dar ne întoarcem aici la NIO. Apropo, mi-am luat un nou laptop, nu e ăsta după care fac stream, deoarece nu am avut timp nici măcar să-l pun la punct, dar l-am deschis o dată sau de 2 ori. Poate pe următoarele le facem după următorul. Bun. Bun, donație, am donație aici. Da, bun, răspund. Asta se răspund de obicei la final pentru cei care nu știu. Ce părere ai în continuare de Tada? Unde îl vezi prin vară sau până la sfârșitul verii? Salutări calde din Anglia. Ok, deci Tada, ideea este foarte bună. E primul proiect pe, să zicem așa, pe Multiversix care chiar a avut o tracțiune mai mare. A fost pe urmă și Hatom, dar Hatom n-a plecat atât de bine. A stat mai mult în lateral și pe urmă a avut o ascensiune. Aici Tada și cu Hatom destul de bune așa și calitative. Problema, să zicem așa, e cum vor duce mai departe dezvoltarea. Asta e chestia și cum vor atrage nu numai utilizatori, dar și capital. Doar ce fără capital nu poți să ții, să zicem, moneda. Există deblocări, inclusiv de la private, de la seed, inclusiv de la cei care au intrat cei care au intrat atunci pe Multiversix în Launchpad, adică sunt deblocări de genul ăsta care dacă piața e bearish și moneda nu performează, se vinde, știi? Și asta e, trebuie să găsesc combinare de astea între capital și tehnologie. Unitatea tehnologia asta vine, capitalul, aia e, market maker, chestii trestii. Dar întrebarea destul de bună. Unde intră Tada? Din nou în categoria de risc, adică e una make it or break, e un fel de startup, că asta e, startup, care încearcă să facă ceva. Vedem dacă ajunge undeva sau nu. Șanse, să zicem că au, că na, date, AI, chestii de genul ăsta, e interesant. Dar na, tehnologia nu se poate din palme, lichiditatea nu se găsește din palme și astea sunt riscurile, să zicem așa, pe zona asta. Dar a zice că Tada încă mențin zona aia de 7-9 cenți sau sub 10 ar putea fi, dar trebuie să vedem un bottom acolo undeva. Bun, mai departe, nu uita de Bobber. Da, Bobber n-a avut un hype la început și era normal. Așa puteți de obicei meme coin-urile, au hype-ul ăla și apoi v-am zis căderi. De Bobber, dacă n-ați fost interesați atunci și prețul s-a dus prea sus, poate vreți să mai fiți interesați când nu mai e nimeni deja interesant și toată lumea uită. Atunci e cea mai bună perioadă pentru meme coin-uri.
Bun. Mai departe. Este acum pe Kepler vot pe DIM să blocheze VC să vândă pe o perioadă de 1 an. Interesant, dar nu știu dacă ar fi chiar decent, adică ai ceva de la început. Eu, dacă aș intra într-un private și pe urmă mi s-ar vota că nu mai mi se deblochează monedele, păi m-a supărat rău. Adică eu intru în private, știu exact când trebuie să primesc monedele și pe urmă nu le mai primesc. Înțelegi? Adică nu e fair pentru cei care au intrat în private, că ei și-au asumat riscul. Bă, când intri în private, îți asumi riscul. Poate să nu le se listeze moneda, poate să fie scam, poate să nu performeze, poate astea. Cine? Na, ăia din private își asumă, nu? Sau din sit, sau aia care intră. Chiar dacă intră, să zicem, la prețuri mai mici, bă, dar și asumă, știi? Și omul trebuie să aibă, bă, eu investesc așa, aia am deblocările 3 luni, 6 luni, 9 luni, whatever. Nu mi se pare ok din punctul ăsta de vedere. Bun, mai mă uit aici, stau cu ochii să văd dacă, dar momentan nimic. Gary în ultima secundă îl forțează ăștia, în ultima secundă, știi că l-au forțat cu Bitcoin 3-2, acum stau, analizează, aprobăm, n-aprobăm, să votează 3-2, 2-5, 3-2, vine Larry, sună Gary, de-astea, știi, cel mai probabil, până când Gary din nou va pleca capul, că a zis acum, a fost la o conferință și zicea că stă foarte bine pe cripto, că a câștigat toate procesele. Zero. Bun, 0. Ce părere despre Aevo? Am văzut acum Aevo, am văzut că Binance au investit în Aevo. Binance acum a făcut și un switch. De asta și Binance a început din nou să crească. Ce au zis? Bă, s-au listat toate monedele astea, supply 10%, 15%. Și FDB mare, adică market cap mare, se listează la 1 miliard, 2 miliarde și nu dăm posibilitatea, adică să termină bull market-ul. Să face bull market-ul într-o singură zi de listare pe Binance. Se listează, gata, bull market-ul se duce la 1 miliard direct. Păi mai frumos să ai o monedă care începe de la 100 de milioane, 150 de milioane, 50 și chestii de genul ăsta. Investorii fac și ei bani odată ce urcă, nu direct doar market makeri și cei care, poate au mai luat airdrop-uri și de genul ăsta, știi? Și auzi ce la Binance acum că vor să listeze și monede de-astea mai micuțe, să zicem așa, pentru că aia strică piața din punctul meu de vedere și au dat și ei seama de asta, să strică piața, că omul vede 1 miliard, capitalizare 5 miliarde, păi ce să mai, deja a făcut 100x-ul din listare, ce să mai mă intereseze neapărat, știi, să mai iau la prețurile alea. În cazul și Aevo, același lucru, cu deblocarea aia de 700% sau cât a fost atunci, a fost sfat mare și a venit Binance, că a fost și la ei, bă, cum i-ați lăsat pe ăștia să listeze când i-au deblocat 700% din supply, știi? Și au venit Binance și au zis că au investit și ei în Aevo după, Binance Lab sau ceva acolo și nu știu ce s-a mai întâmplat cu prețul, poate ne uităm. Bun, ce laptop ai cumpărat? Tot un Asus, da, cam de ultimă generație așa. Bun. Părere short, Pepe n-a shortat neapărat așa blind. Știi că am încercat mult să shorteze și de obicei merge și mai sus. N-a shortat neapărat meme coin-urile. Adică alea sunt grele, e mai mult gambling dacă e să o iei așa, când shortezi un meme coin care să merge la cer, nu știu unde se oprește neapărat. Trebuie să ai o structură, un stop, asta poate ne uităm dacă avem timp. Bun, launchpad-ul ăsta a fost o mizerie. Care te referi? La care? La care dintre ele? Au prins destul de mulți, adică poți să vezi și pe chat că au prins destul de mulți. Bun, că deblocarea nu e doar una singură, n-ai cum, că dacă deblochezi toate monedele de la început, păi ce facem? Îți dai seama. Pe urmă nu mai se întâmplă nimic. Bun, la ce oră va avea rezultatul? Adică că până la 11 ora România ar trebui să fie. Aici în Olanda e 7:45, România 8:45, deci vreo 2 ore maxim ar trebui să fie. Nu se știe, când vrea Gary. Când îl sună Larry, atunci dă-i, aprobă. Gary zice nu, cum să aprobăm? Aoleu, Ethereum, n-avem cum. Și Larry zice, păi cum? Că uite, mă așteaptă investitorii, piața cere, dă-i, miliarde, astea. Ce facem? Pe urmă, dacă nu e de acord, se duce Larry la altceva mai sus și pe urmă primește telefonul din nou, știi? Până când înțelege. Ce părere despre Ray? A stricat toată joaca de bull. Da, uite, asta ziceam, că astea acum care se listează și-au dat și ei seama că oamenii au început să devină nemulțumiți. Bă, listezi, să duce 100x în sus și ne dai, să zicem așa, ne strici chestia asta de bull, că urcă și el un pic, coboară, urcă un pic, nu, se face într-o candă, se face bull market-ul. Și așa e, știi, adică și-au dat și ei seama și acum probabil o să vină cu proiecțiuni mai mici, care or să fie interesante, mult mai interesante. Bun, unde ești în Olanda? Prin zona Amsterdam. Până Olanda, o părere te rog, dacă se așteaptă ETF-ul după un pump, crezi că următorul dump va scădea sub 3500? Eu cred că pe acolo ar putea fi următoarea zonă de DCA. Dacă, și asta ziceam, uite, dacă ne întoarcem la Ethereum ca să reluăm, poate mulți au intrat un pic mai târziu, ne întoarcem la ETH aici, ETH USD.
pe Coinbase. Ce vă arăt și voi imediat, da? 3809, încă menține aici. Planul cam ăsta ar fi, știi? Gen pentru perioada asta de aprobare ar fi cam 3 zone. Ar fi de la 4200 de pe aici, ok? Din regiunea asta de 4200 până în regiunea de 4700, adică spre all-time high aici. Ce ar fi? Ar fi poate un 4100, 4200, 4300. Corecția ar fi frumoasă înapoi în 3500 când se dă drumul la tranzacționare. De ce? Păi are Grayscale de vândut, aia care au fost prins în trustul ăla 3, 4, 5 ani de zile și nu au putut să vândă. Acum, desigur, când le au, le vând, știi? De cele mai multe ori, cum s-a întâmplat și la Bitcoin. Și atunci ai putea să ai un influx negativ. Acum nu știm care va fi influxul pentru ETH. La Bitcoin ai fi știut, știi? L-a așteptat piața de multă vreme, multă lume vrea să... Acum nu știm la ETH care va fi fluxul și cererea pentru ETH. Dacă va fi dezamăgire. Ce se va întâmpla? Cred că va fura un pic și din fluxul Bitcoin. Că asta am zis, asta s-a întâmplat și în 2016-17. Era doar Bitcoin, 2015-14 era doar Bitcoin. Urmă a venit Ethereum, mai era și atunci Litecoin și toate alea de erau mici. A venit Ethereum și a început să fure din capitalizarea Bitcoin, știi? Acum același lucru. Bitcoin singurul aprobat pe ETF. Omul nu are un să bage decât în Bitcoin. Atât ETF. ETH are oportunități. Poate scoate din Bitcoin o parte și acum bagă în ETH. Și asta ar putea duce, îți dai seama, ca ETH în sfârșit, să ajungem la ETH BTC, în sfârșit să vină și ciclul pentru ETH și altcoin season-ul, nu? Și ne uităm și la dominanță. 5-6, bine, o reacție bună aici. O reacție bună din regiunea asta cu, dacă observi aici, volum. Asta nu poate fi decât bullish, ok? Deci asta nu poate fi decât bullish. E asta finalul? Nu, asta probabil e începutul. Asta e reversal-ul din punctul meu de vedere aici pentru ETH BTC. Și uite candela, asta vrei să vezi. Vrei să vezi o candelă de genul ăsta, dar să ți-o mențină. Adică vrei menținerea, măcar acestei linii albe de aici, pe care o vezi undeva la 0.52. Deci vrei să vezi asta, ok? Suportul intermediar a fost un pic picat, fake out a fost, deoarece multă lume s-a aștepta aici, la zona asta și v-am zis, nu fiți greedy. Adică nu fiți greedy. N-aveți doar o singură zonă, că zice Xurescu, Xulească că se duce acolo, sigur că astea sunt manevre și mecherii de YouTube, știi? Adică asta, prind doar pe că se duce acolo, că face, că drege. Mai aveți planul pe probabilități și pe zone. Las-o pe aia că știm noi exact unde se duce, că nu mai stăm la primul ciclu să mai fim fraierea și că uite la pe ăsta că știe el exact unde mi-a zis mie ăsta, youtuberul ăsta mi-a zis că știe el exact unde se duce, eu aștept momentul ăla. Păi cât s-au ars în trecut? Că au cumpărat la all-time high Bitcoin, că n-au cumpărat nimic în bottom sau n-au cumpărat nimic pe parcurs și au așteptat numai zonele. Cât s-au ars, știi? Adică nu mai... Ștergeți cu buretele persoanele astea, ștergeți cu buretele chestia asta, că nu există așa ceva. Dacă vreți să o înțelegeți bine, dacă nu vă ardeți și pe urmă când mai vine unul și zice bă, știu eu exact că e acolo, păi dați 2 palme, ieși acasă că tu habar n-ai despre ce vorbești, știi? Bun. Și tu vrei să faci doar engagement. Bun, 05612 aici, deci astea erau zone. Eu am făcut flip-ul un pic mai devreme, să zicem așa, în portofel. Că eu am tot acumulat, dar flip-ul s-a făcut undeva pe aici, în zona asta de 0.5-0.51 pentru mine. Flip-ul între Bitcoin și Ethereum, adică Ethereum a trecut pe primul loc în portofoliu, deoarece eram în ciclul ăla și Bitcoin pe locul 2. La distanță mare nu, undeva la 2%, nu mai țin minte, o să fac update și la portofoliu în câteva zile și vedem cum arată, dar clar că Ether încă este pe primul loc, doar ce suntem în ciclul ăla. Întrebarea e, ce s-ar întâmpla, cum ar fi, ce ar detona, să zicem așa, finalul de bull, adică care ar fi detonarea aia? Păi nu știu, ar fi poate o apropiere a acestui Ethereum, ca și capitalizare de Bitcoin. Atunci ai putea să spui întrebări, să termină ciclul. Dacă Ethereum vine aproape de Bitcoin ca și capitalizare, că se îndreaptă, Bitcoin rămâne stabil, nu știu, la 1 trilion și vezi că Ethereum urcă 800 miliarde, 900 și poate cine știe la un moment dat face flip-ul, păi atunci e destul de clar că trebuie să-i pui cruce. Cel mai probabil suntem spre final de ciclu și ăla marchează finalul de ciclu. Ethereum nu va rezista prea mult dacă vreodată face flip și am zis că sunt șanse, dacă țineți minte și eu nu mă schimb de la o zonă la alta, sunt șanse ca Ethereum să facă flip cu Bitcoin la un moment dat în timp, dar nu cred că va rezista acolo. Adică dacă eu văd că trece Ethereum pe primul loc în capitalizare peste Bitcoin, ăla pentru mine e sell the moment, adică e un sell de la masiv the moment, deoarece nu cred că va rezista pentru multă vreme, similar cum a făcut XRP switch cu ETH, dacă mai țineți minte, până în 2017 în regiunea și tot așa nu a rezistat. Similar m-aș aștepta și de la Ether pe acolo. Bun.
Întocmai arată bine, ok? Arată bine, dar vrem să vedem menținerea zonei astea albe de aici, undeva la 0,52 și atunci putem vorbi. Ai această traiectorie, să zicem așa, de aici, acest trend descendent din regiunea asta, încearcă să-l spargă până când nu vedem totuși peste 0,6, încă entuziasmul nu poate să fie încă acolo. Peste 0,6 zice că am putea vedea acea mutare rapidă, țineți cont că ele vin rapid, uite cum ai văzut aici, volum mare, bam, imediat ți-a făcut regiunea asta de aici. Adică nu stă mult pe gânduri, când începe să ruleze ca lumea. Și v-am mai explicat despre asta, uite aici, același lucru. Ți-a ieșit din zona de bear, aici a stat, bam, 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 grind. Ți-a ieșit din zona de bear, 1, 2, 3, 4, 5 candele, direct, adică direct, nu stă pe gânduri de obicei ETH. Acum, ETH candela asta poate să-ți confirme bottom-ul pentru ciclul ăsta de aici, destul de frumos și apoi poți să vezi până zonele astea superioare, poate chiar mai sus, rămâne de văzut aici. Un mic dump pe ETH, vedem aici 3801, totuși menține zona asta, probabil așteaptă să vedem ce zice Gary. Dominanța, vorbeam de dominanță, dacă vă plac informațiile, băi, eu încerc să dau tot ce știu eu, ce am învățat, tot aici. Dacă apreciați, singurul lucru pe care le puteți face și voi, aveți aici butonașul, vedeți aici, apăsați butonul de like, aveți toate linkurile în descriere, sponsorul canalului care este XFi, îl găsiți aici, îl găsiți și în descriere, l-aveți pe toate, plus, țineți cont că și Melissa a făcut un video, primul video pe canal și a fost foarte bine din ce am văzut în comentarii, adică foarte bine primită și va mai continua cu următorul video care probabil va fi săptămâna viitoare, ok? Și îl găsiți și pe la tot la mine pe canal, ok? Bun, ne întoarcem aici, să vedem dominanța, vorbeam și de dominanță. Așteptăm aici să vedem dacă s-a întâmplat ceva. Momentan pare că nu. Ce pare ai de divergență? Imediat ne uităm și la super chat-uri de pe S&P pe weekly. Ne uităm și la S&P imediat. Bun, BTCD. Ce auzeam de BTCD e că atunci când va veni în sfârșit altcoin season-ul ăla, va fi rapid, adică similar ca în regiunea asta de aici. Și nu o să poți să fii poziționat în el în momentul ăla, deoarece o să fie greu. Ai 2-3 candele, gata, ai ajuns în regiunea asta și s-a terminat. Asta zic, de asta aveai câteva zone aici, dacă ții minte, regiunile astea 1, 2, 3 și astea erau zonele bune. Ai atins deja regiunea asta de 57% aici, mai aveai 59 și mai aveai regiunea 62. Candela asta arată bine pentru altcoin-uri, dar încă nu ești, adică dacă observi aici ai 54% trebuie să pice, ai regiunea de 53 și apoi 52 pentru range-ul ăsta, aici da, sub 52 probabil confirm cât de cât un potențial altcoin season cu target sub 48 și mai jos de atât, dar momentan încă e prea devreme. Ai mai văzut dump-uri de genul ăsta și apoi Bitcoin și-a revenit, ai mai văzut dump-uri de genul ăsta și apoi Bitcoin și-a revenit. Trebuie să vedem o spargere de structură aici, ai vrea să vezi măcar sub 52 sau sub 50 ca să poți să zici, mamă, altcoin season, Neo nu e acolo, XRP BTC încă lăguit, n-ai să zicem așa imediat. Ce trebuie să întâmple și foarte bine, ETH în primul rând, trebuie să facă all-time high și apoi putem vorbi, ok? Atunci putem vorbi. Bun, mă uit aici să vedem, nimic momentan, nimic. Absolut nimic. Gary stă și așteaptă. Ceva insider aici, știu ceva, 3790 și momentan avem o mică corecție aici din regiunea asta, ok? Deci altcoin season pare încă lăguit, pare că încă nu e acolo până când nu vedem aici ceva. Care ar fi, n-am vorbit de cazul bearish, ok? Deci cazul bullish vi l-am extrapolat până acum în regiunea asta de aici în caz că se aprobă. Cazul bearish, încât vine Gary și zice gata, nu se aprobă, că nu știu ce zice el sau reevaluăm în 15.000 de ani distanță lumină, care ar fi targetul? Păi cred că targetul va fi înapoi măcar în 3300 până în 3100 până în 3000, adică de unde a plecat. Toată mutarea asta de aici probabil în câteva candele se va duce, ok? Cum ai avut aici o oră, 2, 3, 4, la fel probabil vei vedea același lucru, un fel de Bart Simpson, adică dacă e rejectare, bam aici. E o oportunitate asta. Pentru mine, da. Băi, pentru mine, da. De ce? Pentru că e destul de clar în momentul ăsta că mai devreme sau mai târziu se va aproba acel ETF. Presiunea e acolo, totul e acolo, numai așa chichițe de-astea legale care ar mai putea fi făcute. Și dacă e așa, orice tentativă înapoi în regiunea asta de aici, dacă gândești cu creierul tău, ai zice, bă, da, orice tentativă de a se întoarce în regiunile astea de jos, spre $3.000, în regiunea asta de aici, e o oportunitate, cum era aici, oportunitate. Ultima oară public a fost buy-ul în regiunea asta de 3100, ultimul buy pe care l-am avut pe ETH și mulți mă întreabă de ce mai cumperi așa sus, ok, după ce am cumpărat
Desigur și alea tot publice, regiunile astea de aici. Și am zis că un trader, să zicem, un pic mai bun, nu cumpără neapărat doar un trend descendent, ci adaugă la poziții câștigătoare într-un trend ascendent, ceea ce Ethereum face în momentul de față. Traderii de obicei mai neexperimentați adaugă doar la poziții, să zicem așa, pierzătoare, adică se face doar un DCA pierzător, dar mai puțin adaugă la poziții câștigătoare, ok? De asta am adăugat regiunea asta de aici ultima oră pe ETH. Și dacă se mai întoarce aici, voi mai adăuga din nou, ok? Doar ce văd oportunitatea înainte de aprobare. Se aprobă, apoi vedem. Poate o să vând ceva aici, rămâne de văzut. Poate nu, momentan n-am vândut nimic din ETH și Bitcoin am vândut un pic. Bun. Așa văd și oportunitate. Păi da, adică dacă gândești cu creierul, așa, simplu, nu? Vine, piața spanichează, că nu se aprobă, vine dump-ul înapoi, la un moment dat se va aproba. Asta înseamnă că la un moment dat vei vedea din nou mutarea respectivă, când se va aproba, în 6 luni de zile. E doar vorba de timp, atât, e vorba de timp aici. Bun, s-a luat decizia de ETF? Nu, așteptăm. US House passed bill to ban the Federal Reserve from creating a central bank digital currency. Deci nu se mai face CBDC-ul, am înțeles. Pare că au trecut nu știu ce lege peste. Au mai trecut încă o lege să facă în sfârșit o reglementare pentru criptomonede. S-au trezit, vă dați seama? S-au trezit, vin alegerile, a trebuit doar Trump. Trump a plecat, de la Trump a plecat totul. Când a început să vorbească despre cripto și NFT-uri, ia acum donații în cripto. De acolo, când politica lui s-a mutat, că Biden nu face nimic pe cripto și dacă vine el, votați Trump, că dacă mai vreți criptomonedele să existe ceva, atunci și-a dat seama Biden că pierde mult. Mai e și Kennedy, care la fel e pro-cripto. Ați văzut că a și cumpărat 24.000 Kennedy în GameStop ca să susțină mișcarea. O știți foarte bine aia cu pump-ul, cu squeeze-ul pentru hedge fund-uri, dacă țineți minte. Deci toate astea, îți dai seama, campania lui Bidon a zis, bă, trebuie să facem și noi ceva. Pe cine urăște lumea? Pe Gary îl urăște tată. Păi pe Gary că n-a făcut nimic. A dat numai în cripto fără să facă un cadru legislativ. I-a norocit pe ăștia. Ăștia, îți dai seama că vin la vot, au și oamenii lor, comunitatea nu-i place treaba asta și atunci la vot o să te ardă, știi? Și atunci, bă, dă-le și la ăștia, aprobe-le ETF-urile, că e nasol să zic și eu, uite, în mandatul meu s-a aprobat pe Bitcoin ETF, pe Ethereum ETF, știi? Și acolo e presiune pe Gary. El îți dai seama că n-ar vrea. El n-are ce face. Bun. Maxim 2 ore până la decizie. Da, așa ar trebui. Acum, Gary stă până în ultima secundă. Din ultima secundă, știi, ca să nu dea apă la moare, lasă-i mă să aștepte, știi, lasă-i să aștepte. Stăm acum, ce să facem? Stăm aici să vedem, măcar încă vreo oră jumate, 2 până la decizie. Unde urmărești? Păi peste tot. Am și la Watcher Guru, am și la Zero Hedge, am peste tot. Am notificări peste tot. În caz că e ceva, oricum o să vedem aici și spun și cei de pe chat. Ce părere sincere ai despre ETF? Aprobă sau nu astăzi? Probabilitatea e să aprobe, după cum se observă, deoarece au făcut tot similar cu ce s-a întâmplat cu Bitcoin. Până acum traseul e similar cu ce s-a întâmplat pe Bitcoin. Și asta înseamnă că probabilitatea mare să aprobe. Eu aș vrea să nu, deoarece aș vrea mai mult timp. Aș vrea mai mult timp un pic aici să stăm în lateral. Asta aș vrea eu. Acum mulți ar zice că ne-am săturat de lateral, hai să mergem în sus acum, știi? Dacă mergem în sus acum, ai niciun fel de problemă. Am bag-urile destul de bune pe ETH. Dar pentru mine ar fi frumos o rejectare, doar ce aș vrea să văd din nou panică și aș vrea să văd din nou regiunile astea de aici, ok? Pentru următoarele 3 luni, 6 luni și ar fi mai mult timp de oportunitate, mai ales pentru cei care n-au poate au așteptat, că să duce mai jos, că nu știu ce, ar fi o oportunitate și pentru ei acolo. Un mic dump, da, 3781, dar e mic aici, știi că e mic, nu e să-i zici că e ceva momentan. Țineți minte, apă, flotări și like, dacă vă place. La ce oră primim veștile? Am zis, ar trebui până la 11 jumate ora României să se întâmple. Vezi că vine un pic mai devreme. Nu cred că așteaptă până în ultima secundă Gary, cel puțin așa zic. Bun. Nu avea Gary sau
FISA ETH, nu știu, nu știu dacă are posibil să aibă, eu știu, dacă asta din o manipulare aici ar fi, ține, știi, adică poți să o privești la modul ăla, manipulare, s-a făcut așa un switch la social media, s-a manipulat aici prețul, de fapt Gary n-a zis nimic extraordinar, doar niște bănci au zis asta, cine știe, poate să fie manipulare și Gary să zică nu se aprobă și să o declare direct security. Asta, deci dacă vine Gary și zice nu aprobăm, Ethereum este un security, pregătiți-vă că se duce, nu mai țineți candelele, în jos cât o să ducă, dar ar fi un moment bun și aici îl trăim aici, ca de fiecare dată, am trăit tot aici, tot pe canalul ăsta, de la pandemie, la FTX, la aprobări de ETF-uri, la halving la 4 dimineața, la all-time high la 2 dimineața, la 3 dimineața, la 5, nu contează, tot, la ședințe cu Jerome, tot, am trăit aici împreună pe canal și o trăim și pasta aici, ok? Istorică, ca de fiecare dată și pentru domnișoara aceasta Ethereum aici, care are o șansă și ea să aibă un ETF spot, ok? Dar toate le-am trăit aici și le trăim, doar ce eu sunt pasionat de chestia asta și le fac din... Nu le fac din pasiune și îmi place comunitatea. Iubesc comunitatea. N-am văzut așa ceva. E incredibil. Când mă întâlnesc cu voi peste tot, e o comunitate incredibilă. Adică foarte, foarte, foarte tare. Foarte tare. Ne vedem la 1300. Nu cred că se duce atât de jos, dar orice se poate. Oricum, și dacă ar aproba, durează 15-20 până intră volum. Depinde acum. La Bitcoin deja erau acolo puse, știi? Deja erau mulți care vreau să investească, aveau lichiditate deja. Acum vedem, nu știu, n-a zis nimic Larry neapărat de lichiditatea care ar veni pe ETH. Nu știm, asta e un vid. Nu știm care va fi volumul de lichiditate. La Terra Luna, la amintiri la Tribe, o părere te rog despre Manta, cât de decentă, dar totuși trebuie să urce peste 2 ca să rea trendul bullish. Măcar un 2500 pe reject, ar fi frumos. Acolo mai aveam eu un buy la 2500. Eu sunt pasionat și sunt tânăr, am 23 de ani, bravo Iceman. Mă întreba cineva, uite, m-am întâlnit acum, am fost în aeroport și o doamnă pe la 50 de ani, stăteam, beam o cafea, nu știu ce, am dat și pe mine ceva, că mai am chestii de genul ăsta. Și vine o doamnă pe la 50 de ani, Daniel Niță, zic, da, eu sunt. Și te urmăresc, nu știu ce, foarte tare, uite, eu la 50 de ani investesc în asta, dar mă uit la tineretul ăsta, știi, și ei n-au nicio tragere de a investi în nimic, știi, adică de a face nimic, decât să dea scroll și să nu gândească, să nu le pese. Am mai explicat-o pe asta, e simplă. Vor intra din nou în piață, la fiecare generație la fel sistemul. Stai între 20-25 sau 18-25 sau 18-28, depinde ce se întâmplă. Stai, lucrurile merg bine, nu-i război, nu e recesiune, nu ai aia, ai bani, ai tot ce trebuie, nu suferi, nu nimic. N-ai nevoie să stai și dai scroll, endless scroll după scroll, să nu gândești. Când te lovești odată, cum s-a lovit 2008, cum s-au mai lovit și în alte zone în care părinții n-au mai avut bani, n-au mai putut să face aia, a ieșit din zona de asta în facultate, liceu și lucrurile bine, mai dă mami, tati, bani, nu știu ce, a ieșit din zona aia și ai văzut realitatea reală, care realitatea reală doare. De obicei pe aia o vezi între 25 și 30, cam aia e zona, ok? A zice că într-un an, 2 o să vedem un flux din nou de oameni în piață care acum au, nu știu, 22, 23, 24, mulți dintre ei se uită la content de genul ăla care n-are, să zicem, o relevanță prea mare decât de a râde și a se distra. E și aia, o fac doar pe aia, știi? La un dat vor tranzita spre partea asta când va veni ceva, se va lovi. Când? Păi clar că vine ceva puternic, nu? În România, nu mai e loc pe stradă, de mașină, adică e... de fiecare de când mă întorc e din ce în ce mai rău, adică e din ce în ce mai rău. Deci bani există enorm de mulți în momentul de față, da? Și asta, se va tăia la un dat. Uite, pică ETH aici. Pică ETH, pică. Eu am 21 de ani, da, asta ziceam, 21 de ani, dacă ai 21 de ani și investești, n-ai nevoie de sume mari. Cu cât investești mai devreme, ai nevoie de sume mici, adică nu e, chiar și sumele alea mici pe care le ai, dacă le investești acolo la timpul lui și ai răbdare, o să fii foarte, foarte departe față de alții, ok? Bun, foarte bine, EXN 917, ține-te de treabă, ok? Ține-te de treabă și o să vezi că o să ai multe de câștigat, foarte, foarte multe, și la nivel mental, și la nivel de financiar, și la tot.
dacă te ții de treaba asta, față de alții care nu fac nimic, ok? Și stau și dau scroll endless pe alte canale, alte zone care adică nu rămân cu nimic în final. Uite aici, dump. Ceva vești? Sir, any news? Any news? Că pică aici ETH-ul. Pică ETH-ul, țineți-l că pică. 3740. Să te uiți la lichidările pe 4 ore pe BTC, sume mici și 30, nu, Valentin, sume mici și spot, ăla e, spot și sume mici și constant, ok? Am 25 și avansul pentru credit la apartament l-am băgat în cripto. Acum nu știu ce să zic, dacă e extraordinar, dacă îți asumi un risc acolo, nu știu dacă e extraordinar să iei cripto pe credit, am mai zis-o de asta. Eu la 19 ani pun bani deoparte în investiții, bravo Cristi, respect. Uite așa. Și am zis, dacă aveți copii, rude, care au acum 20, 21, dacă aveți copii, uite, m-am întâlnit, au venit oameni cu copii de, nu știu, 2 ani, 3 ani și am zis, faceți-le un portofel, puneți-le acolo și o sumă mică de Bitcoin și de Ethereum, puneți-o acolo, până face copilul 18 ani, băi, dai ledgerul, știi, uite aici, ledgerul, ok? Și ce o fi cu Bitcoin până atunci? Sau nu, fă un asta de investiții, știi, un cont de investiții și nu te atingi de el și bagi acolo o sumă, nu știu, în fiecare zi 50 de lei, 20 de lei, 10 lei, nu contează. Și o bagi acolo pentru el. Se strânge, știi? Adică până când copilul crește în 10 ani, se strânge. Nu în cash. Nu faceți asta în cash. Dacă vreți ceva mai sigur, mergeți pe ETF-uri. Dacă vreți ceva mai risky, zicem așa, cripto, acțiuni singure și tot așa. Dar faceți-o pentru, dacă aveți copii, 2, 3, 4, 5 ani, face acolo că se strânge, știi? Se strânge. Până când face 18-20 de ani. Bun, da, uite aici 3760, da, sunt lichidări de-astea. Poate înainte de pump, cine știe. Poate înainte, clar ceva acolo se știe, deci cred că se pregătește și ceva de la Gary aici, 100%. Generația 2024 până la final, spune te rog ceva de Mint Layer. Poate îl analizăm. Momentan ne uităm aici să vedem ce se întâmplă pe ETH. Stăm pe ETH momentan, nici pe Bitcoin nu ne-am uitat neapărat. Dacă ați fost la mine pe Twitter, am postat asta, imediat vă arăt. Mă găsiți pe Twitter, intrați și pe Discord, țineți cont că îmi dați follow pe Twitter, că intrați pe Discord. Să pot fi boți cu numele meu, să vă dea mesaj, fie boți, fie oameni rău intenționați care îmi copiază numele. Așa, Daniel Niță, și vă dă mesaj în privat, investește aici, apăsați pe link-ul ăsta. Bă, nu sunt eu, ok? Nu sunt eu. Nu apăsați pe niciun link, nu interacționați cu conturile alea niciodată, raportați-le de fiecare dată, ok? De fiecare dată. N-am ce să fac, sunt sute, mii, habar n-am conturi și cu mine, și cu Andrei Brătucu, și cu Ace, și cu Spread. N-ai ce să le faci, adică n-ai ce să le faci. 3752. Da, hai să mergem aici să vă arăt un pic. Uite, încă e live aici din câte văd. Încă e live la Multiverse X Sovereign Chains. O să vorbim acum mai mult despre asta, dar ar trebui să vă uitați, dacă nu acum, puteți să vă uitați. Dacă nu se întâmplă nimic aici, vă uitați și la asta, vă uitați și la mine. Putem să ne uităm și noi să tragem cu un ochi. Ia să vedem dacă tot live for your own sovereign chain. We can make it happen. We can show the way how to move forward because the more minds are together and the more discussions in this regards, the better products you can launch through this technology, and this technology can evolve. Everything we build, it's open source, and everything new things we add, it's like a constant accumulation of value. Awesome. So one, we can go live with the page. Now is a good moment, as good a moment as any other. Second, a new type of game is starting right now with sovereign chains for builders, for community, and for the entire ecosystem. This is not only for Multiverse X, but it's the most important step we're actually taking to create this acceleration layer and interoperability layer for the entire crypto and blockchain space. Beyond that, we're going to very intentionally target some of the use cases and some of the interfaces to people completely outside of the crypto space. Right now, let's get some fun. Let's see some builders take this. Let's see it being broken. Let's see it being tested to its very limits. This is the best moment to build, to be alive, to learn, and to push the limits. So very much looking forward to what you are going to build.
what your feedback, your ideas will be about sovereign chains. And what can I say? Just wish you Godspeed. I take a different metaphor a bit than the nuke. Perhaps the spatial exploration that we've seen in the 70s is a bit more on the positive side. But hey, this is a great moment, and very much looking forward to seeing all the feedback from the builders in the community. Pică Thank you, ETH-ul. and talk very soon. Închidem. Take care. Ok, s-a terminat. Bun. Pică ETH-ul 3725. Ceva știri, nu știu. Știu ăștia, insiderii, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ceva? Vedem? Vedem sau nu vedem aici? Văd ceva de la Watcher Guru, ia stai așa. Acum 15 minute, da, nu e nimic momentan. Mutări de market maker aici, momentan. Găcea ceva pe chat și pentru e-gold. Da, au nevoie de market makeri. Un pic mai puternici. Nu știu ce fac cei de pe Binance, dar ar trebui să spargă nivelul ăla de 68, ar fi interesant. BTC ce face în timpul ăsta? 67, ok, pică Bitcoin. Interesant. Pică BTC imediat, să zicem așa, înainte de aprobare și trage în jos, nu știu, poate Bitcoin Maxi erau, aprobă ăștia ETF-ul, hai să vedem niște Bitcoin ca să ducem piața în jos. E și asta o teorie acum. Întrebarea e, dominanța urcă pe dumpul ăsta sau nu? Cât de cât acolo, cât de cât stabil, avem 1 hour. Da, uite, pe 1 hour urcă. Interesant. Pică bursa chill, ok, deși e și de la bursă ceva. Deja pică bursa și pică Bitcoin. De asta ETH și-a avut reacția aia. Nu e neapărat că s-a întâmplat ceva. Deci reacția e de la Bitcoin, care e 67.216. Azi vedem și la Stonks acolo. Vedem dacă vine ceva și de aici. Poate din regiunea asta. Vedem S&P-ul. Nvidia 1043 a ajuns într-o zonă de sell, măcar o parte acolo. Da, uite, pică și S&P-ul aici. Deci a făcut S&P-ul pe el, imediat și Bitcoin a trântit-o aici, minus 0,63, ultimele 4 ore, rect, 2 ori. Avem ceva știri din partea economică, de am văzut asta aici, sau ce s-a întâmplat? Văzusem știrea respectivă, dar altceva n-am văzut în afară de știrea aia pe care v-am zis-o mai devreme. N-am văzut altceva aici, asta e, să ne mai uităm o dată pe Watcher. Da, House Pass Bill to ban the Federal CBDC. Deci nu avem CBDC, dar nu cred că de acolo vine reacția. Hai să ne întoarcem pe cripto. Deci bursa a picat în cap. Moment, neprielnic aici. Vedem că Bitcoin încă pică, 67.216. Interesant. Probleme cu China, ok, cineva ce probleme cu China aici, nu pot să le văd în timp real, dacă știți ceva, lăsați acolo, lăsați pe chat, că încerc să mă uit în timp real. Momentan nu văd nimic pe partea economică care să aibă un impact major momentan aici. Dacă ne uităm, da, Bitcoin pica și cât a fost minimul, undeva 67.194, ar fi frumos banii ăștia de aici din Bitcoin să mute în ETH în momentul când se aprobă ETF-ul ăla, dacă s-ar aproba. Vedem aici, încă stă bine, adică încă stă bine. ETH BTC și a luat o mică corecție aici. Deci a avut o reacție, dar acum pare că a recuperat destul de repede, aici. Nu ies banii din BTC ca să intre în ETH și trebuie să se mute interesul să vină alți bani ca să fie bine. Depinde. În trecut s-a mai mutat banii din Bitcoin în ETH, deci n-ar fi prima dată. 732, este ora 9:15, Gary încă ne ține în suspans aici dacă se va aproba sau nu. De ce multă lume zice că ar fi ultimul ciclu în care putem face bani? Știi ceva? Nu neapărat că e ultimul ciclu în care poți face bani. E ultimul, să zicem, acea ciclu în care vei mai avea urcări exponențiale mari. Că bani poți să faci în fiecare ciclu și din acțiuni și din orice. Dar nu vei mai avea volatilitatea aia poate atât de mare. La asta se referă, se numește diminishing returns și e normal pentru asset-uri care urcă în capitalizare să nu mai fie atât de volatile și atât de urcă, atât de sus, pică foarte, foarte mult, de 50-80%. La asta era referirea, să zicem așa, și așa e reală. E aurul din trecut, e S&P-ul, e ce vrei tu. Când se maturizează un asset, nu mai ai oportunitatea aia
mare, să zicem așa. Oportunitatea e când assetul e mai tânăr, na, cum ai văzut TTH 2017, 2021, acum, tot așa, pe urmă se maturizează și nu mai ai volatilitatea, poate vine și altceva peste chestia respectivă și are un hype mai mare și tot așa. Asta era teoria. Bun, picajul continuă aici, uite ce live frumos, am făcut 1800 de persoane pe live-ul ăsta, e acțiune 3711 aici pentru ETH. ETH nu pică din cauză că se aprobă, nu se aprobă, ci faptul că Bitcoin are probleme cu bursa americană de acolo, uite, 67.200 încă pică aici. Da, eram pe Twitter și vă ziceam că văd o corecție. Acum corecția a venit mai jos. Uite, și puteți să vedeți și poze aici dacă intrați pe Twitter. Și s-a întâmplat ieri de la Bits a Day. Bam, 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 multe aici. Bun, vedem că CNBC discută o posibilitate de spot Solana ETF. Poate dăm un zoom aici, na? Ceva de genul ăsta ca să se vadă mai bine. Bam, e prea mic zoom-ul, acum e prea mare zoom-ul. Am mers pe zoom-ul ăsta. Bun, hai să mergem, așa se vede perfect, așa se vede perfect. Bun, vedeți aici la Vintage, uite, cu spread, o poză frumoasă aici, eu cu un Baby 10, el cu numărul 9, cu Ace aici, apă și flotări, frumos, plus toți oamenii care au fost aici la event în interior, la panel, ok, asta a fost undeva pe la ora 6-7. Bun, știți foarte bine că anul trecut am cumpărat 10.000 de pizza cu un Bitcoin. Bucur Ciupitu, ne-am întâlnit ieri, este și el aici pe chat, MatchLove, a dat 50 de Danieliță membership. Apăsați acolo un comentariu și aveți șansă să luați membru, ok? Aveți șansă să luați membru. Postez destul de des pentru membrii și videouri separate, deci aveți perks-uri pentru asta. Lăsați un comentariu rapid, a venit Bucur aici, rapid am băut și un moet ieri, un pahar, 2 și cu alte persoane din comunitate, tot așa am băut ceva, un pic, nu prea mult, cât să fie bine. Bun, mereu când vin în București traficul, am zis de asta, Vitalică dansează, asta. Bun, targeturile, dacă știți, au fost atinse, cam asta era. Închidere, dacă țineți minte, închidere peste 64, 5 target, 71.3. Atins, rejectare. Acum, ce ziceam? Ziceam, cel mai probabil corecție în primă fază, pullback, 68.500, ceea ce pare că acum a picat, e 67.2, ceea ce nu e prea bine aici pentru Bitcoin, trebuie să menține 68.5. Acum, care mai e zona? Păi asta e zona, nici nu mai trebuie să facem analiză pe Bitcoin. Asta e zona pe care trebuie să o mențină. 64.592, 64.600 regiunea trebuie să o mențină. Era frumos să menține 68.5, pare că n-a putut momentan, sper să fie un fake out, ok? Înainte de all-time high și am zis că probabil nu se duce direct la all-time high și va avea un pullback cel mai probabil până la all-time high aici, ok? Bun, deci asta vreau să vă arăt, știți foarte bine că am zis că înainte, posibil să vedem de 100.000, probabil vom avea corecția în 56-55, astea sunt publice, întrebarea e, putem vedea 100.000? Eu zic că încă da, dar vrem să vedem ce se întâmplă acum cu Bitcoin aici și dacă menține zonele alea frumoase și ce se întâmplă și cu bursa. Uite aici, pe astăzi nu arată extraordinar. Trebuie să mențină, dacă mergem pe Bitcoin, trebuie să mențină aici. Neapărat, ar fi frumos să mențină un 66.8, dar ar fi frumos să mențină 64.6, adică pot să-l văd că vine până aici, dacă pică din nou sub zona asta, dăm din fake out în fake out. Dacă mergem pe EMA-uri frumos aici, poți să observi că aici îți vine și 21 EMA, aici 9 EMA, ar fi frumos să nu închizi astăzi sub 67.3, sub 9 aici. Ar fi frumos ca asta să fie un week sau să închizi înapoi în regiunea asta 68.5, nu așa, ok? Nu așa. Bun, ETH, vedem ce se întâmplă cu ETH, 3722 aici pentru ETH, un pic mai bine, dar week-ul ăla nu e nici el grozav pentru ETH acolo. O să închidem așa să ne uităm un pic la el. 3719. Like, moon, bam. Un nou live istoric ca de fiecare dată. Pică și Coinbase aici. Dacă ne uităm un pic pe Coin. În piața Reg Baby, Coinbase pe Nasdaq, bam, avem aici și Coinbase Rec din 200, cât a fost aici, la 234, o să vedem cum mai arată Coinbase. Da, n-a putut să urce peste rezistența asta, încă mai poți să vezi targetul ăsta de 180 pentru Coinbase, nu e prea strong, uite aici e destul de simplu Coinbase de analizat, că ai nivelul ăsta, bam, ai nivelul ăsta 235, trebuie să închizi unde el e peste 235 ca să poți să te vii bullish aici pentru el.
Schimbă, frate, camera video, se vede de căcat, zice cineva. Bro, dacă cât să lași comentarii de genul ăsta, mai bine zic eu, nu le mai lași. Că Daniel Niță are și el, nu știu, sentimente, are și el, vine, face live-uri 3-4 ore și vine unul și zice, schimbă, bă, camera, că e de căcat. Înțelegi? Adică, bă, mai bine nu le mai lași, știi, decât dacă nu zici o vorbă bună, ceva, sau schimbă, ia-ți camera aia, bă, mai bine nu mai zici, știi, adică decât să te afli așa în treabă. Eu zic că camera e suficientă, adică ce vrei, să vezi coșurile de pe față sau, bă, e suficientă, adică nu e să zici că vedem în 5D, 7D, 9D, aici e pe informație, nu e pe, să zicem, să mă vezi pe mine instant. Bun, că aș putea dacă vreau. Bun. Aici e pe informație. Informație cheie. Dacă ETH decolează, s-a terminat cu BTC-ul Time High, 74 cam rămâne atunci ciclul ăsta. Tu ce crezi? Nu cred momentan în teoria aia, dar vrem să vedem reacția. Dar nu cred în teoria aia. N-ai bani de o cameră nouă? Ba da, am bani de o cameră nouă, asta am și zis, dar nu e tipul ăla de cont. Aici facem live-uri, nu e neapărat vorba de cameră. Dar camera e ok, adică din punctul meu de vedere e ok. Adică se vede, asta, uite, vezi pe Gigel acolo, ia, vezi aici în spate, uite aici o floare, aici e Bitcoin standard, aici e capul meu, aici e părul, aici e barba, uite aici e tricoul, vezi, uite, ăsta e microfonul, acolo scrie Daniel Niță în spate, Gigel care e aici, uite, are o carte cu Fed, aici Tor, sau ce naiba e ăsta, un ciocan, aici ciocan, se vede bine. Bun. Mai departe, Nio scade bine, ce părere ai? Se vede ok, Daniel, da, corect, da, așa e, bun. Bun, la 1080 HD să mor dacă nu văd chartul perfect. E perfectă camera, da. La ce calitate te uiți? Nu știu la ce calitate, poate să uite la 1G, eu știu, nu știu. Hai să ne întoarcem aici, că pare că mergem spre main event și ne detașăm un pic aici de ce ar trebui să analizăm. Bun, Bybit, bun, Bybit, Coinbase. Lăsăm aici să vedem, 3718. Mi-a părut bine că te-am văzut la Pizza Day și mie Adrian și cu toți cei care m-au întâlnit. Gigel se vede și el bine. Păi asta zic, se vede bine. Bun, au intrat haterii bullish. Da, era cineva pe Twitter, sunt unii, nu știu de unde vin și ce viață au. Da, era ci că ai venit doar să stai la 3 poze și pe urmă ai plecat. Ar trebui să faci poze cu mai mulți oameni. Bă, am făcut poze cu toată lumea, adică am stat 2 ore, știi? Și vine unul în comentariu, după ce am stat 2 ore. Vine un comentariu, că eram fix acolo în față, unul care nici nu mă urmărește, avea un nume ciudat, adică de asta, știi? Se întâmplă, n-ai ce să faci, trebuie să le mai citești câteodată, unii n-au viață. EGLD ne place, ce părere ai de ce au anunțat? Da, au anunțat bine, problema vine din piață. Piața momentan pare că e în cădere, nici e gold. Vedem aici 37,67. Au aici la zona asta, în prima fază, 44,48. Trebuie să urce peste regiunea asta pe aici. Market maker, clar, ca să poți treci de regiunea asta. Și apoi ai aici, între 63 și 74 pentru a vedea. Tehnologia bună, adică e dezvoltare pe tehnologie, dar vrei să vezi și prețul, vrei să vezi ceva acțiune pentru preț, știi? Că așa, ești holder, vrei tu să ai ceva acțiune pe preț aici. Dar din nou, consider că ușor va pune și asta, va încerca un bottom aici mai devreme sau mai târziu. Dar până când nu trece Ethereum aici de anumite zone, nu vezi piața un pic mai exuberant, o să fie greu pentru e-gold. Dar măcar mișcă, știi? Asta e, măcar mișcă ceva. Bun, pădure fără uscăciuni nu găsești corect. Bun, e timpul să vopeze și dominanța. Am fost și eu, respect Daniel, respect. M-a zis salut. Urcă dolarul. Acum s-a găsit să urce și dolarul, uite-l că urcă, dar urcă destul de puțin. Nu e să zici că a spart anumite zone agresive, trebuie să spargă 105, 400, 5-8 regiunea asta de aici pentru a putea vedea ceva acțiune pentru dolar. Pare că se notă spre regiunea aia. Întrebarea e, pune bată mai sau nu? Mai vedem și un weekly. Weekly arată un pic amenințător dacă e să o iei, dar vrei să vezi închidere de la fel peste regiunea de 105 ca să ne facem ceva probleme aici pentru dolar momentan. Bun, mai departe, am vrut instituții în piață să vezi cine joacă la prețuri. Păi e normal, nu? E normal, trebuie să mai ai și schimbare de dinamică aici. Azi dăm ETF-urile, vedem ce face iBit-ul. iBit-ul sau nu iBit-ul? Uite ce urât arată iBit-ul aici. Uite ce urât arată iBit-ul aici, adică nu arată
Nu arată prea forță dacă închide așa, adică nu e bine. Ar trebui să închidă peste 38.2. Nu arată grozav această candelă aici, această indecizie majoră în zona asta de top. Nu place ce văd. Nu place ce văd aici pe iBit. Bitcoin pe spot arată mai bine, dar iBit-ul pare un pic de distribuție aici, până când nu reiei un 40 la nivel de daily. Interesantă dinamică aici pentru BTC. TLT-ul ce face? TLT-ul pică, înseamnă că avem creștere pe obligațiuni, ceea ce e ciudat, pe yield după obligațiuni, da. US 10 crește, US 2 crește. Interesant, adică asta ar fi trebuit să scadă, nu? Dacă oamenii erau chiar panicați și se întorceau în obligațiuni, în astea yield-ul cădea, dar pare că nu momentan. Inversiunea aia ce mai face? Mai e ceva de ea? De inversiune? Aici nu e, cea mai mare cred că din istorie momentan. Nu e nicio inversiune momentan. Dar nu e de panică, cel puțin nu momentan pe burse. Vedem poate mai târziu. BTC-ul luptă aici, 67.200, arată un pic mai bine decât iBit-ul, dacă te uiți, pare că arată un pic mai bine. Dacă să ne uităm la weekly și o să analizăm duminică, weekly-ul ar trebui să închidă măcar peste un 66.3, ar fi foarte frumos să închidă peste regiunea de 67.7, dar vedem și ar fi cât de cât decent închiderea respectivă, dar vrem să vedem cum se termină dump-ul ăsta. Acum ce vrei să vezi? Uite, e simplu, deci cine a putut să facă Bitcoin până acum, nu, domnilor? Deci luăm analiza simplistă. Cine a putut? De când a picat sub 21 EMA de aici, din martie, da, 2024, n-a mai putut să reia zona aia ca suport. A urcat peste, când a retestat-o, rect. A urcat înapoi peste, n-a putut să mențină aici, vedem linia asta albă și linia asta roz, roz este 21 EMA, media exponențială 21 de zile, că suntem pe daily și asta de 9 zile, că suntem cu linia albă, suntem tot pe daily, deci 9 zile. Același lucru, media exponențială. N-a putut, din nou sub. Ok, aici la fel, a urcat peste, n-a putut din nou sub. Aici a urcat, a încercat peste, n-a putut din nou peste. Aici s-a urcat din nou peste, acum întrebarea e, poate să găsească suportul ăla? Poate să-l găsească aici? În nivelul de 65, 8, 66, regiunea asta aici, poate să găsească suportul. Dacă îl găsește, face bounce și apoi reia regiunea de 68,5, 68,6, bine. Dar vrem să-l găsească, adică nu vrem să pice din nou sub regiunea asta. Deoarece ce ți arată asta overall pe urmă? Îți arată o distribuție un pic mai complexă aici, ok? Dacă vedem Bitcoin înapoi, sub regiunea de 64,5, atunci e un pic groasă, deoarece asta din o reacumulare aici transformă în distribuție de fapt, dar una mai complexă, care se întinde pe termen mai lung. Și apoi targetul probabil, da, este în regiunea asta de aici. Dar momentan nu avem încă confirmarea respectivă și mergem momentan cu trendul. Ok, mergem cu trendul aici. Dacă face aici bounce din range-ul ăsta, încă probabilitatea e pentru tauri. RSI vine la un suport aici în regiunea asta pe daily, dăm și pe weekly imediat. Avem și Stochastic care la fel pare că vine la un mic suport. Dar vedem weekly-ul, că ăsta ar fi poate mai interesant. Weekly-ul încă n-a ieșit din groapă aici. Vrei să vezi să reia un 70 pe RSI. N-a ieșit, a avut o mică divergență aici, posibilă bullish. Ți-a confirmat-o un pic aici, dar vrem să vedem că îți menține anumite regiuni. Stochasticul încă indecis aici în regiunea asta superioară și la MACD încă n-ai făcut mare lucru, ai încă histograma pe scădere și până și săptămâna asta e de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vreo 8 aici pe cădere și ai făcut cross-ul din regiunea asta superioară. Că nu ești acolo, dar vrem să vedem închiderea de săptămână, care ne va spune mai multe lucruri. Felicitări pentru eveniment de la DR, Radu Lancer, much love, mersi. Bun. Mai am ratat ceva aici. Salutare Daniel, poți face rog o analiză pe Luna Classic? O facem. O să mă uit la super chaturi, la super chate după. Nu știu dacă am mai ratat ceva. Bun, pentru camere nouă să te vad băiatul ăla mai bine, mersi. Mersi Oidan, mersi. Am bani, adică dacă vreau să-mi iau o cameră am. Bun, nu cred că am ratat altceva. Îl facem pe ăla, îl facem. Bun, ce mai face? Uite, Bitcoin pică aici. E pe picaj. Ethereum ține. 3726, pare că se ține un pic mai bine. Și ETH-BTC-ul nu e moment bun pentru corecția asta, nu? Că dacă se aprobă, îți ia, să zicem așa, din tracțiune. ETH-BTC-ul pare că încă se ține la un nivel cât de cât decent. Mihnea, Mike, mersi pentru acele emoji-uri, Moon Baby, rachete, tot.
How, zice Alexandru Monei. Bun. Am vrut să primești și o membership? Da, dacă mai dă cineva, poți să primești. Au primit o groază membrii până acum. 726, da, daily-ul nu arată grozav, dar vedem, orice se poate schimba cu decizia respectivă pe care pare că nu o vedem. Pare că stă probabil până la finalul de închidere de bursă. Eu știu ce vrea Gary să facă. Asta e. Ce o vrea Gary să facă, nu știm. To the moon. Mai analizăm, mai facem analize până atunci. Asta clar. Hai să începem cu prima analiză de aici. Poți face o analiză pe luni C. Nu știu dacă mai era ceva în trecut, mă uit eu imediat dacă mai e ceva la Super Chat, dar facem luni C repede. Aici, luna clasic. Luna clasic bullish peste 000-12706, peste 200 moving average pe daily. Din nou, potențial de bottom aici. Vezi că ai avut deja două pumpuri în regiunea asta. Pare că ți încearcă, nu știu dacă, da, pare că ți încearcă o formațiune de bottom chiar spre regiunile astea de jos de aici. Cred că la un moment dat probabil vei mai avea pumpuri spre regiunile astea superioare. Zona de acumulare undeva pe aici. 00714 până regiunea de 00720. Momentan ne uităm la Solana după. Facem Solana aici. Bearish pare că ar vrea să întoarcă în regiunea asta de jos. Luna clasic nu e încă pregătită. Atunci face Solana. Sol USD și Sol versus Ether ar fi interesant de analizat aici. Solana versus Ether ne uităm imediat. Bun, întâi Solana. Solana care era zona? 165, nu? Asta era. Acum a urcat peste. Asta era bullish pe Solana, peste 165, nu? Acum întrebarea e, a urcat peste, acum îți confirmă sau nu zona asta? Adică vine aici și apoi vedem zona asta sau vine regiunea asta, pică range-ul ăsta, fake out și apoi îți vine înapoi în 100, în regiunea asta de jos. Momentan nu știm, momentan a făcut bounce de aici, deci dăm trendului, să zicem așa, la fel ca pe Bitcoin, dăm trendului o șansă aici, per probabilități și pentru Solana. RSI vine la un bounce în regiunea asta de aici, stocasticul arată un pic mai bearish, pare că ar vrea un pic mai jos pe daily. MACD și el pare că pierde aici din putere pe daily. Pe weekly pare că ar fi vrut un recross aici. Ce ar fi bearish? Știi ce ar fi bearish aici? Ar fi să încerci ceva de genul ăsta și apoi să nu poată să o facă. Atunci da, ar fi destul de bearish. Până atunci vedem, dăm crezare aici, să zicem așa, trendului. Vedem cum e săptămâna. O închidere săptămână peste 180 ar fi bună. Dar hai să vedem Sol ETH. Sol ETH aici, dacă a ajuns la un potențial top sau nu. Solana ETH. Dar ar putea. Momentan încă, trendul e ok. Care ar fi regiunea care ți-ar pune întrebări? 004-160, asta ar fi de aici, ok? Sub regiunea asta, da, ți-ar confirma dublu topul de aici. Frumos. Regiunea asta pica și bam. Mă uit destul de atent să văd. Mersi Bobby, văd că îmi trimite Bobby super chat-urile aici, mersi. Văd că mai am CCPT de făcut imediat. Mersi Bobby. Imediat le facem și pe celelalte, de da am răspuns. Bun. Ne-a salvat Bobby pe super chat-uri, le facem imediat. Trebuia să le caut eu după, dar o să le luăm imediat la rând să le facem, dar întâi le mai facem pe astea mai importante așa. Bun, deci Solana ETH, da, pare că vine spre zona aia topii, dar trendul încă n-ai, prietenul tău, ți-a făcut ăsta all-time high aici, ți-a făcut un pic peste zona de all-time high față de 2021, ai putea măcar să ai un pullback până în regiunea asta. Ține ochii dacă ești, să zicem așa, ai prea multă Solana sau ai vrea să faci un switch, ceva de genul ăsta între cele două, ține ochii pe regiunea asta de aici de 004-163, cam asta ar fi. Ce-i pe picaj masiv așa, vedem, Axelarul 0.88, ok, în sfârșit vine la zone mai interesante. M-ar interesa poate și aici unul decent sau range-ul ăsta de aici pentru el, pentru că poți în portofoliu de risc pentru Axelar. Deoarece aici nu m-am atins de el, s-a dus prea sus, mulți au intrat aici, poate ați executat ceva în range-ul ăsta, sper, pentru Axelar, doar ce urcase destul de sus. Acum dacă se întoarce aici, 60, sub 60 de cenți, range-ul ăsta m-ar interesa, bearish, ok, bearish Axelar aici, pare că vrea să vină în sfârșit acasă, spre regiuni mai bune. Feciu totuși, dacă te uiți la trend, ține 200 moving average, linia roșie pe care o vezi aici. Bam, o dată, 2, 3, face bounce-ul din regiunea asta, ai o dată, de 2 ori, de 3 ori și ai minime în urcare momentan. Unde ți-ai face griji? Sub 2.174 la nivel de daily sau sub 1.99. Atunci da, ar fi problematic și atunci ai putea avea. Asta era pe 12 ore, nu pe daily, ok? Era 12 ore ca să dăm cezarului ce al cezarului. 12 ore ține 200 moving average aici. Pe daily
NAI 200 un pic mai jos. Și asta am zis, dacă pică sub un 2174, sub un 198, atunci ar putea fi o problemă, deoarece ai target undeva în 14. Dar nu mai acumulez FED, dar nici n-am vândut, ok? Ce vreau să văd de la FED? Păi linia asta pe care n-am putut să o spargă, la fel ca Theta în zona de... Cât era la Theta? Cred că era undeva 2.5 și ăsta pare că similar, undeva 2.55. A urcat peste un week aici în regiunea asta și apoi rect, ok? Acum vrei să țină regiunea măcar de 2.11 sau chiar regiunea de 2.17 pe care am discutat-o mai devreme. Un pic bearish aici, dar trendul încă, să zicem așa, e acolo, să zicem, e prietenul tău momentan. Vorbeam de Theta, Theta USD, Theta, bun. Hai să vedem ce a mai făcut Theta aici și care ar fi zonele. Momentan nicio treabă la Gary. Cât e asta? Asta era graficul? Nu cred că era asta. 2.53. 2.53. Uite aici Theta, o văd că e în picaj. Imediat găsim și graficul. Da, asta, uite linia asta. Uite linia. Deci asta era, am zis, dacă vrem să fim bullish pe Theta, trebuie să urce peste 2.52. A venit în 2.52, rejectare. N-a putut încă, ok? N-a putut încă, n-a ieșit din groapă. Până când nu reia zona asta ca suport, să o văd ca suport aici, n-a ieșit din groapă. Dacă reia 2.5 ca suport și vedem asta, da, targetul o să fie probabil 4.3 plus, adică ar fi bine. Momentan încă pare că nu vrea, nu găsește suport peste regiunea asta. Bearish ar fi peste sub un 2.137 regiunea asta aici, deoarece ai un minimum care. Dacă îți pică sub range-ul ăsta, atunci îți confirmă altceva și atunci probabil ai aici în 200 moving average ceva tentativă, dar nu ne grăbim momentan. Vrem să vedem cum se termină corecția asta pe zona asta. Ce mai avem aici? Hard Tool, vedem la 0.21. Ăsta pare că se încearcă minimul care aici pe termen scurt. Vreau să văd weekly-ul, nu arată prea fitness weekly-ul aici. Vrem să nu vedem închidere sub 1.8, asta e clar, sau măcar să ține zona de 2 cenți pentru hard. TIA, care era zona pe TIA? Hai să vedem. TIA, asta era cazul, să zicem aici, reacumulare regiunea asta, a urcat până în 10.2. 10.2 puternică rezistența la 10.2 și am mai vorbit de 10.2 pentru TIA, 10.25, asta trebuie să o bată. Bearish sub 8.14, regiunea asta, 8.814 și atunci mai jos, dar bearish în continuare aici pentru TIA, nu se regăsește momentan. Afară de ETH nu prea arată nimic fitness atât de mult. Polkadot-ul, mențin teoria încă în bottom, încă într-un potențial bottom aici, că nu văd altceva, dar pare că nu găsește aici puterea. Apare formațiune de bottom, dar ar putea încă o dată testa așa, se poate chiar regiunea asta aici până când va mai încerca mai sus. Ada Cardano, dezastru, dar atâta timp când menține un 41 de cenți, nu e rău deloc. Bun, hai să facem ceva din super chat-uri aici, până îl așteptăm pe Gary, mi-a intrat ceva în ochi, dau cu apă sau cu moe. Deschidem moe-ul, dăm pe ochi direct, îl facem imediat. Nu uitați, apă și flotări. Uite, camera 1080, dacă vezi, uite, vezi? Plânge ochiul, se vede. Bun. Mi se pare prea bullish, Daniel Niță, ce ar fi doar o curățenie de longuri înainte de mult? Se poate, nu e exclus deloc. De Saga, ce mai zici? Poate ne uităm și la Saga Audio plus 38. Ce a făcut Audio? A făcut ceva Audio aici, dar a spart treaba. Ia să ne uităm. Audio versus Tether. Da, uite-l, dar e în bottom, adică destul de aproape de zona asta de target. Aici era, cred că ultima oară când l-am mai analizat, gen pe Patreon, a fost acum ceva timp. Dacă observi, ești informațiunea aia de bottom, destul de frumoasă, doar ce îți face minimum urcare aici, pe urmă ți-a găsit o ghiulea din regiunea asta de jos. Îți face o mică formațiune aici. Dacă îți spargi un 34 de 5, atunci poți să ai, să zicem așa, un target mai sus, poate pe regiunea asta de 0.69, poate un 1.13. Regiunea asta de aici. Dar da, pare că e formațiune de bottom. Audio, da, n-am mai văzut de audio de mult. Bă, la ce oră începe? Nu știm. Gary, întreabă-l pe el că el știe. Hai să ne uităm la ce superchat-uri mai au fost în trecut, pe care poate le-am ratat și vreau să-mi cer scuze, desigur, pe tema asta. Părere CGPT și apoi ne mai uităm și la un Suisei și toate celelalte. Imediat că pare că până când nu se închide bursa nu va anunța nimic Gary, cel puțin momentan.
Bun, ChatGPT, ăsta cred că e, nu? ChatGPT, că altfel nu văd. Am văzut că echipa construiește puternic, zice cineva aici. Bun, hai să ne uităm la preț. Echipa poate să facă multe, dar prețul spune, să zicem așa, cât de cât ce ai putea vedea. Prețul aici arată încă o posibilă distribuție, atâta timp când nu urcă, la fel ca celelalte pe care le-am analizat până acum, 26 de cenți. 26,2 și apoi mai e regiunea asta de 28, atâta timp când Norei nu poți să ai targeturi prea mari. Weekly-ul și el nu arată bine, deoarece ți-a picat sub regiunea asta de aici, foarte, foarte importantă, de 28 de cenți, 26, deci n-aș putea momentan să fiu bullish pe ChatGPT sau ChainCPT. Nu-mi place structura, ok? Nu-mi place. De obicei, pe structuri de genul ăsta, vii măcar mai jos, genul 16 și cred că ăla era targetul în regiunea de 13 aici, ok? Dacă te uiți la trend din perspectiva asta și nu te uite la EMA, uite cum e trendul aici, ok? Ca să-ți invalideze targetul ăsta, 13-15, care are probabilitatea cel mai mare, ai nevoie de urcare peste un 28-30 de cenți, ok? Atâta timp când nu faci asta, încă e în această structură în care ai putea să vezi aici, ok, că se întoarce aici, dar aici probabil vei vedea un bounce un pic mai mare înapoi spre regiunile astea de aici, dar periș, ok. Bun, welcome to Moon Relu, l-am numit pe filmul Daniel, am răspuns la asta, frumos, de da am răspuns și păreai de divergența de pe S&P pe weekly. Hai să ne uităm să vedem ce divergență, că n-ai zis divergența de pe weekly. Bun, hai să ne uităm pe stocks, pe S&P, vedem divergența unde e divergența. Nvidia, uite aici, S&P-ul care e în picaj în continuare, weekly-ul ăsta nu e prea grozav. Sir, any news, the pică S&P-ul așa în cap de aici. Ce divergență? La care te referi? La care? Pe ce time frame mai zis? Ia să vedem. Pe weekly. Bun. Pe weekly, unde am putea să avem divergența? Te referi la cea bullish, gen regiunea asta de aici față regiunea asta de aici. Dacă la aia te referi, adică range-ul ăsta de aici față de ăsta în care RSI-ul spică sub nivelul ăsta și prețul rezistă în range-ul ăsta, nu e confirmată, ok? Nu e confirmată și nu arată extraordinar, adică nu poți să te gândești așa. Altă divergență, nu știu, n-aș vedea, poate asta, dar n-ai divergență aici, că ți-a făcut un nou high RSI-ul dacă observi regiunea asta. Nu, cred că la asta te referi. N-aș pune preț pe ea până când nu văd o confirmare. Adică vreau să văd că prețul îți face bounce de aici, din regiunea asta și nu mai coboară. Vrei să vezi urcare peste un 5300 ca să-ți confirme. Sau măcar regiunea de 5298. Azi pe daily, ok. Da, mersi. Mersi chat. Mersi, apreciez. Mi-a intrat tot chartul în ochi. Bun, aici, hai să vedem. Bam. La asta te referi, da. Ok, asta ar putea fi problematică. Uite, asta da, este divergență bearish, clar. Îți face prețul o urcare aici. Asta poate să fie problematică, dar în același sens, ca să-ți confirme, unde ar fi confirmarea, ok? Unde ar fi confirmarea aici? Confirmarea destul de simplistă, ok? Ar fi sub nivelul ăsta de aici, undeva 5260, 5252, ok? O închidere de weekly sub nivelul ăsta și continuare ți-ar confirma acea divergență. Și dacă ți-o confirmă, care ar fi targetul? Foarte bine ai văzut aici, bravo, foarte, foarte bine. Ar fi targetul undeva în 5158, probabil 5075 după, până în regiunea de 4950. Am dat, n-ai o confirmare valabilă aici. Vedem închiderea asta de săptămână care va fi importantă, pare. Mâine va fi o zi importantă pentru S&P 500. Dar da, ginită bine aici de tine. Uitând de la RSI, n-arată prea grozav aici S&P-ul pe divergența asta destul de masivă. Ai și stocasticul să face cross din range-ul ăsta. Vreau să văd și MACD-ul. Ai ceva divergențe pe MACD? Există ceva aici? Ia să vedem. Dacă e pe histogramă în zona asta. Nu văd nimic extraordinar. Vreau să văd cross-ul ăsta de aici. Da, uite, asta n-arată grozav aici, că vrea să-ți facă recross și apoi mai departe. Da, pare că bursa e un pic în încetinire aici, dar nu avem o confirmare. Dar da, ai văzut bine, adică sunt ceva semne. Sunt ceva semnale aici că am putea avea probleme de la bursă, mai ales pe candela asta care ți-a șters 1, 2, 3, 4, 5, vreo 6 zile la rând aici, să zicem așa, de urcare plus zona asta de candelă pozitivă. Bun. Da, se mai întâmplă câteodată
mai daily, weekly, astea. Bun, eu am minus 74%, zice Marian Crypto. Pe Crypto? Minus 74%? Mamă, ce decizie ai luat pentru minus 74%? Adică mi se pare că ești mult pe minus. Daniel Niță, ETH BTC în Golden Pocket. Ne-am uitat mai devreme la ETH BTC. Ne întoarcem pe Crypto. Hai să vedem ce mai face domnișoara aici între timp. Unde e? Bitcoin-ul pare că se menține 67.000, deci înseamnă că și Ether se menține aici. Da, chiar a făcut un bounce mult mai bun. E pe verde. 3742, da. Un bounce mai bun aici decât Bitcoin, adică menține. Clar că se așteaptă piața la o aprobare, de asta menține foarte, foarte bine. Acum întrebarea e, dacă Bitcoin pică în timp ce se aprobă ETF-ul și pe urmă Ethereum stă aici și nu vedem acea reacție, ce se întâmplă? Uite, și asta e o chestie la care nu ne-am gândit. Dacă Bitcoin pică, piața pică în continuare și asta stă stabil aici și pe urmă vine aprobarea, se duce în 3800 și rămâne aici și apoi pică, e o oportunitate sau nu? Da, e. Deoarece dacă piața nu e stabilă, dacă era stabilă, probabil vedeai shoot up-ul ăla în regiunea aia de sus. De atunci, da, e oportunitate dacă s-ar întâmpla asta. Bun. Se poate și mai rău dacă te apuci de cripto în bull run. Sper să recuperezi durerea, ce Andrei Melinte. Da, depinde de decizii, de risc, de profit, de risc, de mai multe chestii pe care nu le înțelegi până nu treci pentru un ciclu de bear și un ciclu de bull. Phil, te rog, Filecoin, poate ne uităm la Filecoin, dar nimic altceva de la Filecoin decât bottom, formațiune de bottom, depinde cât durează. Bun, mai departe. Sau Daniel, știi ceva ce se întâmplă cu Fetch AI pe Revolut? Nu știu. Trebuie să anunțe ei ceva, nu? N-au anunțat nimic sau vorbește cu ei la suport, întreabă-i. Ce se întâmplă cu Fetch? Că am Fetch la voi. Ce se întâmplă? Se schimbă, nu-l schimbă? Ar trebui, îți dai seama, să-l facă și ei, că doar nu se duce la zero investiția ta în Fetch, nu? Dar vorbește cu ei, au suport, au chat, au toate astea. 1993 de persoane, deci pare că ne îndreptăm spre ceva, că oamenii tot intră pe live. Deci clar ne îndreptăm spre eventul final aici pentru ETH. Aveți ce idea? ETF nu a făcut nimic la anunț. Ai avut pump atunci când s-a hăcuit și atât. Ai avut câteva zile, ai avut dump. Da, păi asta ziceam la început, când s-a dat drumul la tranzacționare. Dar ai avut pump în 48.000, dacă mai ții minte, și apoi ai avut căderea în 37. Ce știi despre Blast? Observ un TVL de 2 miliarde fix sub ARB. Nu prea m-am uitat mai mult, nu m-am uitat așa de mult pe Blast, să zic sincer. SEC expects to announce decision on spot ETF around 8:13 PM. 8:30 PM UTC. Mama, asta e la mai încă o oră jumate de acum încolo. Stăm aici până mâine dimineață. Ia, UTC time. Ia. Da, știu asta, că la acolo ar trebui, știi? Momentan e 8:48, deci dacă vine la 18:48, 19, da, într-o oră jumate. O oră jumate, ceva de genul ăsta. Sperăm să nu rămână până atunci, adică sperăm să o dea mai devreme de zona aia, să ne aștepte până în ultima clipă să vină cu anunțul. Dacă tot se așteaptă să respingă egal aprobare, păi acum pe să așteaptă să aprobe, adică de la procentajul de 10% a crescut la 80-90% în decurs de doar câteva zile, deoarece au venit băncile, au venit fondurile care au zis că sunt șanse mari să o aprobe din punctul ăsta de vedere al politicului care s-a implicat în toată treaba asta. Mulțumesc pentru tot ce am învățat de la tine, mersi Relax Music. Bun, ce am mai ratat aici? Hai să vedem. Bun, Fetch l-am făcut oricum mai devreme. Mi-a părut bine că am văzut la Pizza Day. Mersi Adrian. Pentru camere nouă, mersi Adrian. Sau Daniel, poți face, te rog, o analiză pe luna clasică, am făcut. Pentru evenimentul de ieri, mersi. De Saga. Hai să uităm pe Saga. Ia să vedem. Mai face Saga. A făcut un bounce, nu? În ultimele zile. Acum vedem dacă l-a menținut sau nu. Ia să vedem aici. Mai închidem de aici din chestii care nu ne mai trebuie. Da, 2-2. Da, încă bearish. Dacă observi, trendul e prietenos și trendul este în jos aici. Okay? Până când Saga nu reia regiunea asta de măcar un 2.35 la nivel micro. Dacă observi, a încercat
2.35 s-a luptat aici și uite Sell aici, odată ce a ajuns în 2.35 a venit o balenă și a dat în cap aici imediat. N-a putut, trebuie să rea regiunea asta. Ai un caz și totuși bun, că încerci aici o mini care ai resurși peste 2.35. Peste 2.35 putem deveni bullish, măcar până nivelul ăsta, dar până atunci 2.7, dar până atunci nu pot. E o mică formațiune aici de potențial bottom pentru Saga, dar vrem să vedem regiunea aia, că îți rea suportul acolo. Cam asta ai vrea. RSI nici el nu prea zice mare lucru aici, nici nu prea are ce, că e un asset foarte, foarte tânăr. Dacă vezi, știi foarte bine, trendurile astea în care îți menține 9 EMA și 21 EMA nu sunt prea bune, ok? Vrei să urci peste nivelul ăsta și atunci putem găsi din nou remontada spre nivelurile astea superioare de aici. Dar uitându-te la un micro, ca să avem o probabilitate mai bună, pare că ți încearcă un bottom după ce ai avut sell-ul ăsta și n-ai putut să mergi înapoi în regiunea asta. Pare că ți încearcă un mic bottom aici. Saga. Da, UST.D, foarte bine, foarte bine. Cineva a punctat, a pus punctul pe I pe UST.D. Hai să ne uităm pe UST.D aici. Rapid. Vedem ce vedem. Ce vedem? Da, e ăsta fake out sau nu? Că ți-a picat sub 4.5 și intrai în zona din nou de bull, corect? Corect. Aici, nu? Intrai în regiunea în care puteai să te gândești că se reia, nu? Bull market-ul. E clar că aici ai fi avut all-time high sub 3.8 și alt coincident și tot ce vrei tu. Dar întrebarea e dacă ăsta e minim urcare aici. Și fake out sub nivelul ăsta și apoi mergem înapoi aici, dar apoi facem asta. Interesant, momentan pare că ține rezistența aici. Ceea ce, din nou, dăm cezarul ce al cezarului, la fel ca pe Bitcoin, atâta timp când nu vedem măcar un 64.5, regiunea aia că pică, dăm trendului o șansă aici, ok? Care să zicem că s-a schimbat. Plus 4.57, dacă găsește rezistența aici, ok. Dacă rea regiunea asta și vezi că face asta, clar, fake out și ne gândim la alte lucruri, dar până atunci, ok, atâta timp cât rămâne sub regiunea asta, poți să te gândești la lucruri cât de cât pozitive aici pentru piață. Se face transformarea Fetch Agix Ocean în câteva zile, ar trebui vreo 2 zile, cam așa, cam pe acolo. Bobby, mersi pentru că ai pus pe site-ul aici, danielință.ro. Și exportul l-ai pus și pe el aici. Aveți toate linkurile în descriere, vă reamintesc tot ce vreți și butonul de like tot aici l-aveți. Aveți și Patreonul tot aici. Update-ul pe portofoliu vine. Îmi cer scuze că nu l-am făcut mai devreme, am fost foarte, foarte ocupat, dar vine și el. Tot ce cumpăr, tot ce vând, tot pe Patreon găsiți. Aveți aici XFI, care este sponsorul canalului. Aveți desigur danielință.ro shop, reducere 10%, am zis mai devreme la shop, îl găsiți aici. O să mai bag și tricou. Am avut vreo 20 ceva de tricouri pe care le-am dat la event. Din alea vechi cum un baby, simplu și aici până la final, o să fie băgate și alea pe site săptămâna viitoare. Aveți NordVPN-ul aici, dacă sunteți fani, aveți desigur depunere $100 pe Bybit, $20 bonus, trebuie să schimb aici prin linkul ăsta. Toate astea sunt linkuri de afiliat, aveți și acțiuni, obligațiuni, tot ce vreți să cumperi aici, ETF-uri, tot prin Toro și Ledger, toate astea le găsiți aici, ok? Bun, hai să dăm un refresh, dăm câte like-uri s-au strâns aici și deja 1914, așteptăm decizia pe ETF, pe ETH, care pare pe probabilitate să fie una pozitivă contra așteptărilor pieței, să zicem așa, de acum vreo 2 săptămâni. Bun, un K de like-uri aici, much love, apreciez. Bun, ce se mai întâmplă pe ETH, că la el trebuie să ne oprim momentan? Bine, se ține bine domnișoara aici, dacă vrea internetul. Se ține bine domnișoara aici, chiar foarte, foarte bine. 3767 pe Coinbase, mult mai bine decât BTC. E oare momentul de flippening ăla, nu de capitalizare, ci de nuanța pieței în care trebuie să conducă piața? Vedem, dar reacție bună, ok? Reacție foarte, foarte bună aici momentan. Când se dă verdictul ar trebui maxim o oră jumate. Ar trebui să fie verdictul. Maxim o oră jumate. Azi unde am mai rămas aici pe analize. Mai facem și alte analize între timp. Nu stăm degeaba. Bun. În maxim un an vom vedea Multiverse X ETF. Foarte complicat, aș zice. În maxim un an. Poate pe România ar putea fi încercat ceva acolo. În zona aia. Dar pe extern foarte complicat. De-abia să aprobă ETF-ul ăsta. Poate o Solana la Multiverse X e greu.
Bun, azi mulțumesc pentru ce am învățat de la tine. Când se face transformarea, am răspuns la toate. Facem din oficiu acum. Ce ați mai vrea așa să analizăm? La Igol ne-am uitat, dar n-ai ce să vezi. Reacție cât de cât bună și pentru Igol. Dominanța ne-am mai putea uita un pic aici la ea și poate la total 2, total 3. Nu, dominanța, uite, reacție bună aici, reacție bună. Ai avut doar o primă reacție negativă pentru dominanță, nu-i așa? Urcat peste 54, dar uite, e la un nou minim aici. Dacă observi BTCD, la un nou minim. Deci, pare că ies banii, uite, pe 4 ore se vede și mai bine. Pare că ies banii din Bitcoin și îți intră un pic în altcoinuri aici. Pare că da. Dog Weave poate ne uităm, ceva ce Wi-Fi, dar poate Dog Weave ar fi interesant. Mai duc meme-urile. Da, uite, dominanța, da, dacă observi, e în cădere, asta înseamnă că se ține bine aici, piața de altcoin. În total 3, ai văzut în total 3 și apoi mergem la celelalte. Total 3 facem imediat. Mulțumesc, Daniel, și pentru toate informațiile. Much love, Alina. Mersi că ești aici pe chat. Bun, CryptoCap, hai să ne uităm. 676, dacă ne uităm pe daily, rapid. 176 aici. Bun. Încă bine. Totuși, ce ai fi vrut aici să vezi? Vrei să vezi că ține zona asta, știi? Vrei să vezi că nu-ți închide un daily sub nivelul de 679. Adică ce s-a întâmplat până acum? Uite, simplist așa. Ai zona asta de rezistență undeva la 681. Ai o dată. Bam. Acum ai făcut un breakout peste nivelul și acum îl retestezi, știi? Să vezi, băi, chiar există acolo ceva sau a fost doar un mic fake-out și apoi mergem aici. Momentan arată binișor, adică arată dacă ține zona asta și vezi că îți face grind up de aici, destul de clar. Retest aici, probabil regiunea asta superioare. Încă nu punem mortul aici, să zicem așa, pentru altcoinuri. Chiar se țin bine pe dump-ul ăsta. Chiar bine, uite, și Bitcoin face un mic... bounce aici, un mic bounce. Pentru Bitcoin ar fi frumos ca să fie un liquidity grab din regiunea asta de 66, poate un pic mai jos și apoi să-ți închide peste un 68.5. Ar fi frumos. Bun, hai Aevo. Încă știu că poate mulți sunteți fani. Aevo. Hai să vedem. 0.84, dar n-a mișcat nimic de când a anunțat Binance că se implică, nu? N-a anunțat nimic aici pentru Aevo. 0.84 ar fi regiunea 0.77 până în regiunea 0.58 pentru Aevo, poate pentru el. Dar astea sunt cuțite în cădere. V-am zis, nu e chiar grozav să intri în cuțite în cădere dacă n-ai un plan. Dacă ai un plan de DCA pe mai multe zone sau ai un risc, îl bagi în portofoliu de risc, nu o sumă extraordinară, poți să te gândești. Asta ar putea avea căderi destul de masive. Până când nu urcă peste regiunea de 0.98 $1, încă bearish, dar ar putea să găsești aici ceva, dacă e să o luăm pe probabilități, ar putea să găsești aici ceva bottom între 0.77 și regiunea de 0.6 pentru Aevo. Manta tot urcă. Da, Manta, suntem la Manta. Manta bine punctat. Bravo. Manta un fier în grid, așa, un NS, le strecurăm în timp ce vedem dacă Gary are vreo reacție de aici, sperăm. Sperăm Gary, hai că cât te mai așteptăm, Gary? Cât? Momentan nu nimic. Momentan un nimic de la Gary. Fan NS. Da, și eu am NS în portofoliu. Portofoliu îl găsiți tot pe Patreon, și de acțiuni, și de cripto, tot ce intru, tot ce cumpăr, tot ce tranzacționez, tot timp real. Avem aici 1.72. Avem regiunea asta importantă aici. 2179 și mai avem asta de aici, undeva la 202. Asta la macro. Dacă vrei să fii macro taur pentru Manta și să zici ok, știi ceva, s-a terminat aici corecția, fake out sub nivelul ăsta, mergem la all time high. Vrei să vezi care e regiunea asta. Eu am un preț mediu acum, puteți să-l calculez. Nu știu, nu vreau să zic prostii, undeva 219, depinde. Am acumulat zona asta de aici, ok? Și am acumulat zona asta de aici, când a făcut 1516, regiunea asta. Da, m-ar interesa să o văd peste range-ul ăsta în portofoliu de risc, nu de bază. M-ar interesa să văd peste range-ul ăsta la un macro și atunci putem vorbi. Acum la un micro, unde ai putea să-ți faci speranțe, peste 1.8. Cam asta e, peste 1.8 aici. Peste regiunea asta poți să zici, da, ok, și ceva.
spune formațiunea de bottom aici, bam frumos și urcă peste range-ul ăsta și apoi testează zona asta, iar pullback și mai sus. Dar cam asta. Binișor momentan, dar uite, cum te-ai apropiat de regiunea asta, hopa, imediat au venit sărării și nu e ce ai vrea să vezi neapărat de la Manta. Mai punem și EMA-urile un pic aici, să vedem ce se întâmplă și cu ele. Hai cu EMA-urile. Bun. Vrei să vezi închidere de daily astăzi peste 1.66, măcar să spargi această rezistență la EMA-uri la 9.21 și tot e bine. E bine. Nu e rău, uite, daily-ul are volum, nu e rău, îți încearcă, dar vrei să vezi regiunea asta bună aici. Cât de cât bullish pe termen scurt, poate median pentru Manta. Bun, ce mai e pe aici? Ce mai era? Mai lăsați comentarii. Ce am zis că fac? Am zis ceva mai devreme. Îmi spuneți voi că deja am uitat. NS-ul, da. NS-ul, care și eu sunt fan, dacă are ceva utilitate, este acest NS 23, bun, pentru NS. Da, uite, arată bine. Dacă te uiți, formațiune de bottom clasic formațiune de bottom aici pentru NS, frumos. Prima reacție, în nivelul de 23, ai picat din nivelul ăsta, ai dus înapoi în 11, unde, ce să vezi, care era zona de bear market, ai găsit suport și acum îți încearcă din nou nivelul ăsta. Foarte bullish aș fi pentru NS dacă ți-ar închide peste un 25 un weekly și atunci ai fix targeturile astea de aici, 42, 41, 84. Retrag ceva aici? Da, e posibil, cu toate că ai ceva lichiditate în nivelul ăsta și îmi place. Poate un 25 m-ar interesa o primă retragere de 10% și apoi aș mai avea 42-49. Cred că încă e o șansă destul de bună să-l vezi măcar în 42-49, poate și chiar 84. Îmi plac formațiunile de genul ăsta pentru asset-uri sau crypto sau frumoasă NS aici, bullish la nivel, să zicem așa, macro pentru NS. Dacă te uiți pe monthly, căderea asta și acum îți recuperează aici, plus că ai și volum, aici, ai ceva, dar vrei un pic poate mai mult pe NS. NS sunt fan. Bun, ce mai vedem pe aici? BMX, da, bun, BMX, care am luat un portofoliu de bază, în zona de 2.2, 2.3, pe acolo pe undeva. BeamX, cred că ăsta e versus Tether. Arweave, da, Arweave și Aave, bune astea, bune, uite, aveți cere extraordinare azi. Beam, da, uite, Beam, care e zona pentru Beam? Pare că nu poate, uite, iar s-a lovit de regiunea asta, dacă observi aici. Iar s-a lovit de regiunea asta, de 3, s-a lovit din nou de 3, asta are urcări foarte masivă, dar și dump-uri imediat. Până că nu urcă peste 3 cenți, cazul ar fi minim în urcare și să retestezi din nou regiunea asta pentru a fi bullish. Peste 3 putem deveni bullish pentru BMX. La prima poziție luată aici, am zis, în range-ul ăsta. Vedem dacă merge mai jos. Momentan încă n-a ieșit din trend. Pentru că cu maxim în scădere și aici minim în scădere. Aici se încearcă un mic reversal, dar până când urcă peste 3 nu putem avea mari speranțe aici. Bun. Mai arată, știu unde se apasă cu putere butonul de like. Aici. Pentru cine vrea, aici îl găsește butonul de like. Bam, îl ducem în algo. Trecem de 2000. Dacă le apăsați toți de pe chat, îl rupem algoritmul în două. Bun, da, un pic bearish. Vreau să văd weekly-ul totuși. Un pic mai relevant. Weekly-ul nu e așa rău, dar week-ul ăsta, vezi, tot 3 cenți. 3 cenți și atunci magie, vrăjitorie. WIF. Azi dăm WIF, vedem ce face aici WIF. Dog WIF hot. Teoria mea pe super ciclu de meme coin-uri e că e posibil să nu se întâmple din aceeași teorie cum nu s-a întâmplat altcoin season, nu s-a întâmplat meme coin season. Asta arată distribuția aici, ce-i drept. Arată distribuție până când urcă peste un 3-2. Arată o distribuție un pic mai complexă pentru Dog WIF. Nu sunt mare fan pentru graficul ăsta. Ai avea o confirmare de distribuție, 2.24 ar fi. E sub 2.24, poate ar fi chiar un short cât de cât epic aici, până nivelul ăsta de jos pentru Dog WIF. Cred că se va întâmpla, da, la un moment dat cred că va avea o soartă destul de nasoală, adică va avea o soartă de genul ăsta. Nu știm dacă de aici neapărat sau va mai avea încă un leg up înainte până când va avea soarta respectivă. Dar cred că o va avea, deoarece ăsta a început nu de la 7 cenți, dar mult mai jos de atât. Mult mai jos de atât.
Îți dai seama că mulți stau în momentul de față foarte mult profit aici. Pe Dogwiffe. Deja și-a jucat. Aici e mai mult distribuție. Dogwiffe. Vreodată când Dogwiffe, cei care au intrat aici distribuie regiunea asta și cam așa îți arată o distribuție. O să o vezi și mai bine dacă faci asta. Okay? Deci dacă faci asta, o să vezi și mai bine zona de distribuție cu targetul ăsta aici la un moment dat. Okay? Momentan încă neexpectativă, dar nu e chiar grozav pentru WIF aici momentan. Poate întâmplă și la un Pepe. RSA nu e ce mare lucru. Weekly încă menține acolo cât de cât. Hai să dăm un Pepe. Un Pepe care a performat foarte bine. GG le are cu meme coinurile. Are Flocky, de-astea, Blocky, Hockey, Molocky. Le are pe toate. Dar a făcut outperforming pe piață GG cu portofelul lui. Bun, Pepe aici. Pepe, bun, da, a ajuns în zona take profit Pepe. Știți foarte bine că l-am mai analizat. Asta arată bine. La zona take profit 00126 până în regiunea de 0015417. Deci clar, e în regiunea take profit. Nu tot neapărat, dar o parte. Mai poate Pepe, dacă chiar urmează un super ciclu pe meme-uri, ai avea între 0,00020 și regiunea asta de aici de 0,0029, care ar putea fi reprezentat un final de top pentru Pepe. Încă bine, totuși, la un nivel de take profit, adică real. Arweave, corect. Arweave, deja live de 2 ore. Deja live de 2 ore și Gary ne face manevra Heimlich. Arweave 41. Am vândut o parte din Arweave aici. Să mai vând o parte, momentan încă nu, dar vreau să văd ce se întâmplă pe weekly-ul ăsta pe Arweave. Aici, mai aveam aici un sell pentru el în regiunea asta. Arweave publică intrarea pentru toată lumea. Dacă erați aici, o vedeați range-ul ăsta pentru Arweave. Arată ca un polkadot neexplodat. Dacă e să o luăm așa. Vreau să văd, nu vreau să văd închiderea asta. Pare un engulfing bearish aici de o frumusețe de urs. Nu vreau să văd închidere sub 47 pentru Arweave aici. Pe urcarea asta, fake out-ul ăsta, n-aș vrea să-l văd. Apoi, dacă mai e ceva, mai e regiunea asta 38. Dacă pică, poate mai vând un 10% chiar mai jos aici din Arweave, ca să mai echilibrez un pic lichiditatea pe care o am în momentul de față, care e peste 20%, dar poate mai vreau să mai echilibrez un pic, plus dacă te uiți, regiunea asta de 40 e important, trebuie să o menține ca suport. Dar aștept să văd dacă îți pică regiunea asta, probabil o să mai vând ceva Arweave. Că îți încearcă aici fake out peste nivelul ăsta, n-a putut de mai multe ori. Asta mi-ar arăta un pic de slăbiciune aici, cu un potențial înapoi în range-urile astea de jos. Poate nu atât, dar ți-ar arăta un potențial în range-ul ăsta de jos și nu vreau să pierd atât equity pentru Arweave, ok? Deci asta e planul pentru Arweave. Asta e, this is the plan. Ondo, da, Ondo. Nu vreau deloc Ondo ăla. Dacă nu mai vorbesc de el, poate scade. Cum am vorbit și de Sei și Sui și au decolat, acum dacă nu mai vorbesc de Ondo, poate scade. Ondo, da, extraordinar. Bullish, din păcate. Doar ce vreau în regiunile astea. Bullish Ondo aici. Bullish, menține bine regiunea asta. Bullish, confirmarea și mai bullish peste 97 de cenți. Și apoi care e targetul? Hai să vedem niște targeturi aici pentru Ondo. La un moment dat. Ai 1.33, 1.78 și 2.2. Pe ăsta îl văd lejer în 2 plus la un moment dat pe Ondo. Bine și structură și tot. Dar nu vrea mai jos. Nu vrea mai jos deloc, nu vrea mai jos. 4 ore ar fi o speranță. Dacă te uiți 4 ore aici și zici hai la tata. Bam. N-a putut. Când a urcat peste 97, a venit mâna invizibilă și a dat înapoi în regiunea de 81. Posibilitatea să se ia o poziție aici, mai fac un DC în 60 după pentru el. Dar pare, uite, 4 ore îți dă o speranță, ai putea să vezi și chiar 4 ore arată bearish. Deci 4 ore arată bearish că de aici din martie nu poate să-ți urce peste nivelul ăsta. Ți-a încercat de mai multe ori. Dar bun, ăsta cred cu timpul are probabilitate bună pentru mai sus. Bun, mai departe, să citești și super chat-urile. Da, cred că l-am făcut, dar dacă nu mă uit imediat să văd dacă am arătat ceva. O părere despre D-Force facem. Alina, am citit asta, D-Force, ok, l-am arătat pe D-Force, îl facem acum de 4C. Rupem pe D4C aici. Vă reamintesc că
Sper eu să găsești ceva timp mâine, dacă nu sâmbătă. Facem mega market update la cere tot 2 ore jumate, 3, în care dacă sunteți pe Patreon, aveți acolo, răsați la cere și fac ce vreți voi. Cred că e mult mai calitativ raport preț, să zicem așa, acolo. Bun, Deforce. Deforce pe DeFi Lama. Da, nu, hai pe cripto. Cred că ăsta e Deforce. Bun. Ia să vedem. Ia să vedem la macro. Avem la macro, că 4 ore nu ne ajută. 4 ore nu ne ajută. Vrem să vedem macro-ul. Macro-ul arată un potențial de bottom aici. Nu sunt lucrurile chiar atât de rele. Arată un potențial aici de formațiune de bottom. Mă tot uit să văd dacă se dă ceva. Nope. Oh, Gary stă până în ultima secundă. Până în ultima secundă. Ultimul minuțel. Ultima chestie de chinuială pentru noi. Ne chinuie până în ultima. Bă, dacă o aprob, să fie măcar în ultima secundă, știi? Nu mai devreme de ultima secundă. Da, ne întoarcem la asta, da, apare o formațiune de bottom aici pentru el, pentru asta, pentru Deforce. Cât ai putea să vezi la Deforce, a zice dacă mi-aș asuma risc aici, că riscul e să se întâmple asta, știi? Dar riscul e cât de cât calculat aici, ok, pentru el. Ai mi-aș asuma risc aici, în regiunea asta sau în regiunea asta. Stelurile ar fi 0.11 și apoi 0.21, puse deja. Doar ce poate mai vezi un week de ăsta care are tentative. Mai face un week aici, deja. Te-ai pățat aici, bam, bam. Ok? A făcut un week în regiunea asta, profit. Ok? Deci asta aș face. Dacă aș poziționa aici, primul sell, al doilea sell și dacă vrea 46 de cenți, Doamne ajută, dar nu cred, al treilea, cam asta. ETF approved, zice cineva. Cineva s-a săturat să-l mai aștepte și l-a aprobat. Hai să-l aprobăm noi. Asta e. Până puterea pe care mi-a dat-o, nu știu, pizza. Aprob ETF-ul pentru Ethereum. Gata. Amin. L-am aprobat. Ce să mai. Bun, gala. Vezi total 2 în paralel cu total 3 pe weekly. Arată o dinamică interesantă. Total 2. Ne uităm și la Fear and Greed, nu? Care ar mai fi relevant. Apă și flotări. Bun, total 2. Bun, total 2 arată așa. Total, ai zis total 2 și total 3, nu? Pe weekly. Da, ambele arată bine. Ambele arată bine. Total 2 cred că arată mai bine în perspectivă că ai Ethereum în el. Total 3 nu ai Ethereum. Dacă ne uităm la total 3. Asta exclude până și ETH și arată așa. Un pic mai slăbuț, dar tot bine din punctul meu de vedere. Un pic mai slăbuț, dar da, înțeleg ce vrei să zici. Apă, flotări și Bitcoin, exact. Da, hai Arbitrum. Arbitrum și AVE, o ținem pe Ethereum azi, e ziua Ethereum. ARB, USD. Bun, ARB, USD, pe Binance. Bun, asta am zis, da, un preț mediu de 1 ar fi decent. Prețul meu mediu momentan e doar o singură intrare pe care am avut-o la 0.76 pe ăsta. Dar din nou bottom aici, îți încearcă bine, știi, adică îți încearcă aici listarea, minim în urcare aici, cam asta ar fi de zis. De asta e zona de acumulare, nimic, na, acum depinde cât timp ai la răbdare pe Arbitrum aici. Când era Arbitrum aici, Doamne, se duce, nu-l mai prind și eu la sub $1. S-a dus sub $1, Doamne, de ce l-am luat la sub $1? Că se duce mai jos. Deci, adică, na. Dacă ai planul, ai planul. Uite aici, frumos, pe weekly, volum. Asta vrei să vezi pentru a-ți da încredere în nivelul ăsta, nu? Ca să-ți dea încredere un volum, ce vrei să vezi? Vrei să vezi încredere când ajungi în nivelul ăla, încredere din partea buyerilor. Au venit? Au venit, tată. Au venit. S-a aprobat, nu, că Gary nu vrea să ne aprobe. Gary nu vrea să ne aprobe Gary acum. Gary ne aprobă peste 15.000 de ani când are el chef să aprobe. Încă se gândește. Încă n-a sunat cine trebuie. Acum, ca să fii bullish aici, care e nivelul? E simplu, e reliefat de mine aici, 1.28. 1.28 suport, te întorci aici cel mai probabil, în nivelul astea de sus de aici pentru el.
Nvidia 2024, dar Domcom 2000 nu neapărat. Eu zic că Nvidia are un grafic similar cu ce am văzut pe Tesla în 2020, pe acolo, 2021, în regiunea aia. Adică mi se pare similar. Și stock split-ul și toate astea, la un moment dat se va stabiliza și va intra într-o corecție. De asta și vreau să vând o parte peste 1000, că asta era și planul. Dar dacă și mai crește și mă aștept încă, am zis, dacă e paralela cu Tesla, a făcut stock split Tesla, tot a crescut vreo lună, 2, 3 după. Nu, Nicu, nu s-a aflat răspunsul, așteptăm, suntem în așteptare, așteptăm pe Gary. Vreți să vi-l arăt pe Gary? Ia. Gary Gensler. Așa, vi-l arăt imediat pe Gary, ia să vedem. Uite-l pe Gary. Stai. Imediat. Ia. Hai cu aprobarea, Gary, să vedem și noi aici ceva. BNB-ul, hai pe BNB, ai dreptate. Și un MPC ar fi interesant. Dacă ne uităm la BNB USD. Nio, e dezastru, ce părere ai? Ne uităm, mai am un buy, un mic DCA pe el. BNB. Hai cu BNB prima dată. BNB se ține bine, au introdus chestia aia cu monedele noi, mici, care se listează, încă ok. Când piața își va reveni, probabil îi vei vedea spre 800-1000, acolo pe undeva. Momentan piața nestabilizată, ai urcări, încercări și nimic. Care ar fi zona? Ar fi închidere măcar de un 4 ore peste nivelul de 619-620. 620, baby, 620. Un 420, 620 dacă e să o luăm așa. Peste nivelul ăsta n-a putut, când a urcat peste, bam. La fel ca Ondo, peste 98 de cenți, n-a putut. E în range bound, range-ul fiind unul, măricel. Ar fi 540 dacă te uiți, bam, atingere aici. Simplist așa, pe suport rezistență, bam, ok? Fake out-uri aici, fake out-uri, ești într-un range bound și aștept să zicem așa remontada peste nivelul ăsta. Încă arată bine, la asta la 4 la macro arată bine. Încă-s bullish aici, ok? Încă-s bullish pentru BNB și cred că vedem mai sus pe BNB. Se opresc prima războaiele și după aflăm rezultatul pentru ETF. ETH a înviat, adevărat a înviat. Da, v-am zis că o să învie și ETH. Hai să vedem ce mai face. ETH USD. Toată cu ETH poate învie și altcoin-urile. Doamne ajută amin. Poate toată cu ele vine și retail-ul. Eu știu. 3773, uite, bine. Menține bine aici. Menține bine pe zona asta de dump. Hai înapoi peste 3800. Hai cu el înapoi peste 3800. Uite cât de bine a recuperat. Aici. Nivelul bun ar fi undeva aici. Undeva 3813 pe 1 hour. Dar a recuperat bine. Și Bitcoin a recuperat un pic, dar mai slăbuț. Dominanța și ea aici face un mic bounce, dar slăbuț, stă în lateral. TIA pare că repetă un pic din șana pe care l-a avut Solana cu ceva timp. Stă mult în lateral. Îți faci speranțe pentru TIA peste un 12-2 sau măcar un 10-2 pe acolo pe undeva. YGG, portofoliul nostru se comportă de parcă a avut reject, zice Sergiu. Ai prea multă expunere, poate, pe altcoin-uri sau ceva, dacă s-a întâmplat asta. Bun, despre Cyber Gala. Vreți să facem Gala? E cam, Renzo. Azi avem Renzo, n-am vândut Renzo, l-am farmat, n-am vândut Renzo. Azi vedem ce face. Renzo, 13 cenți. O structură, ceva aici, îți încearcă, dar too early, prea devreme. Peste 15 cenți poți să faci speranță aici pentru Renzo. Rezu SD, hai să vedem. Rezu SD. Rio mai pe partea volatilă de real world assets față de Ondo, care Ondo mai pe partea normală și mai safe un pic, acolo lângă Chainlink. Chainlink are o îmbinare între real world assets, Oracle și mai multe chestiuțe. PIS, ne uităm și la PIS imediat, bine că l-ai menționat. Îți dăm Renzo. Da, Renzo trebuie să recupereze, vezi, odată ce a urcat peste nivelul sau sunt 14, n-a putut să-ți menține 13-8, că asta era zona cât de cât relevantă.
pentru Rezo. Ți încearcă ceva aici, dar încă ai selleri. Încă ai selleri desigur din listarea aia pe Binance la airdrop-ul ăla, ok? Vrei să-l vezi să revisteze zona asta? Încă nu-s convins de el că se face reversal de aici, dar măcar ai avut o ieșire din zona de sub 10 cenți. Pare că sub 10 cenți e zona de acumulat pentru Rez. MPC, ar ce face MPC și SUI, da, un SUI ar merge acolo băgat, bun, Ride mai trăiește? Bun, MPC, da, MPC, cum ziceam, la rezistență, țineți cont că v-am zis data trecută că suntem la rezistență până în zona de 45. Acum, pentru MPC, pare că vrea să întoarcă probabil în nivelul ăsta, adică odată ce a avut aici rezistență, pare că ar vrea aici ca să-ți confirme bottom-ul în regiunea asta și asta ai vrea să vezi, bam, ok, ar vrea să vezi bounce din regiunea asta de aici, dar pare și probabil o să mai ia o poziție. Pare că vrea ulterior să întoarcă între 29 și 24, după cum arată aici, deoarece din nou ți-a picat sub range-ul ăsta. Deci bearish. Link, da. Link. A făcut parteneriat Chainlink cu nu știu ce bănci pe real world assets să tokenizeze chestii. Deci da. Bine Chainlink. Link are utilitate. Sunt câteva proiecte care chiar dacă ar fi date în zona de securities, ele au utilitate și mai departe de speculă, cum ar fi Chainlink, care are Oracle astea care pot fi implementate în mai multe zone, plus tokenul care ar putea avea o oarecare relevanță în această implementare de Oracles. Ai avea AAV pe partea de lending care are, dacă ieșim din sfera cripto speculativă și ne îndreptăm spre a avea, să zicem așa, relevanță, chestiile respective, proiectele, ai Aave, ai Chainlink, ai Arweave, Solana, Ethereum clar, Bitcoin clar pe altă zonă, dar le excludem. Asta ar fi un Binance clar relevant pentru că există Binance. Din când va rezista. Deci, dacă piața o face switch-ul ăla înapoi, îți dai seama că lichiditatea se va întoarce spre alea care chiar au, să zicem așa, un potențial mare. Și una dintre ele este Chainlink clar. Și n-am atât de mult pe cât aș vrea să am cei drept Chainlink, dar la un moment dat să fac niște switch-uri în portofoliu și posibil să am și ceva lichiditate pentru Chainlink. Poate vând PETH și pun Chainlink. Vedem, imediat facem PETH după. Când suntem aici și da, trebuie să mențină weekly peste un 16.2. Nu a fost suficient acea știre. A ieșit din range-ul ăsta. Range-ul ăsta e destul de clar, nu? Ai 16.2 până 12.2. A trebuit suport. Aici n-ai reușit, aici n-ai reușit, aici urca peste, că suportat de două ori. Iar ai picat sub regiunea asta, iar rezistența aici și acum iarăși nu poți să menții zona aia ca suport pentru Chainlink. Ar fi frumos Chainlink să pice înapoi în sub 10, să-ți reacumuleze din nou range-ul ăsta de aici, dar nu știu cât de sănătos ar fi pentru trend, doar ce trendul vrei să-ți mențină nivelul ăsta și apoi să urci în zonele astea superioare. De asta, dacă se apropie de 12.2, 10.9, posibil să adaug ceva aici la Chainlink, chiar dacă ar mai putea veni în regiunea asta de jos, dar e long term așa, depinde cum îl privești pe Chainlink, la ce nivel, are ceva utilitate mai mult decât o speculă. De moment. Monthly și-l arată cât de cât decent aici. Volum n-ai. Îți dăm PETH. Ai Gary nu mai. Gary o dă pe Berry. Gary o dă pe Berry. Pe Harry, pe Mary. Bun, PETH, da, n-arată bine deloc. Posibil să vând poziția de PETH. N-arată bine deloc PETH. Pare că vrea să întoarcă în 20 de cenți. Adică uite la el. S-a spart 57, target era în 1, aici trebuia să execut ceva din PETH, ce-i drept. Am zis că poate mai sus, dar n-a fost să fie. Dar aici bearish, pare vrea să fac un nou minim, după cum arată graficul ăsta. E posibil să fac o mutare între PETH și Chainlink, doar ce nu-mi place. Weekly-ul, da, uite, ai aici pe weekly ceva, dar daily-ul... 57 de cenți ar putea fi regiunea. Grafice de genul ăsta au probabilitate mare să facă asta, ok? Foarte mare să facă asta, să-ți găsească din nou un bottom aici, reacumulare 3-6 luni și pe urmă să-ți mai încerce ceva. Okay. Nu e extraordinar, dar măcar aici ai ceva, să zicem, volum aici, deci nu cred că o să fie mort. Nu cred să fie mort pe termen lung de tot, dar cred că aici ar putea încerca o acumulare în range-ul ăsta de jos. Muri Gary, nu știu ce face, ceva face. Hai să dăm
Hai să dăm U. Let's see. U pe Max C sau pe Gale? Hai să dăm Max C. Frumos bounce-ul de aici. E suficient? Momentan nu. Trebuie să-ți reia nivelul de 6-6-6-7 și atunci da, ăsta e fake-out. Dacă ăsta e fake-out, îți dai seama ce se va întâmpla după. Dacă ăsta e fake-out, probabil vei face direct 10 cenți după. Ok? Deci ce vrei să vezi de la U? Momentan n-am mai luat. Singura poziție o am pe cea de aici. Momentan din 6 cenți pentru U. Cred că 6-2. Fix din regiunea asta. Portofelul de risc. Vreau să văd că reia range-ul ăsta suport și atunci știu, poate mai adaug pentru nivelul ăsta de aici și mai sus. Dar pierzând nivelul ăsta, aștept să văd dacă e fake-out sau nu, ok? Doar ce are inegalitatea asta până aici. E foarte probabil să fie fake-out, dar vrem să vedem nivelul ăsta de aici că ți ia suport și atunci da, fake-out și bam, înapoi în regiunea asta superioară și atunci vedem dacă poate mai sus de zona de 15 spre 20 sau face dublu top. Vedem atunci, ok? Dar momentan sunt speranțe, după cum vedem pe bounce-ul ăsta. Asta ai vrut să vezi de aici, ok? Când au încercat sellers să-ți împingă prețul, bam, asta ai vrut să vezi în mare parte de la U. Bun, mai e ceva, Dota n-am făcut mai devreme. Sai, n-am mai făcut de mult Sai. N-am făcut de mult Sai, nu știu ce mai face. Sai. Hai să vedem dacă a ajuns și Zeta, poate ar mai putea avea un sens. Ne mai uităm la un Warfare cheat sheet. Că știm pe unde am putea fi. Ne uităm la Fear and Greed cel mai probabil. Aici era Sai, adică asta era tentativa de acumulare pentru el. Aici, în range-ul ăsta, undeva 53-60, în regiunea asta pentru el. Pare încă că nu e pregătit încă. Pare că va vrea să întoarcă în regiunea asta de aici, dar parcă asta, un sui, da, imediat facem. Nu e grozav. Bullish peste un 7-6 de centu. Îmi pare că vrea să stea în range-ul ăsta de aici și să mai retesteze regiunea asta pentru Sai. Nu mă pasionează să acumulez Sai, sincer. Dacă acumulez Sai aici, trebuie să ai plan și pentru nivelul de 21 de 5 și pentru nivelul de 9 și nivelul de 2. Ca să rămâi întreg la cap în caz că ăsta îți pierde nivelul ăsta și face asta, ok? Pentru el. Sau să ai nativa să-ți stai poziția în caz că pică sub 50 de cenți, ca să nu te duci în nivelurile astea de jos. Nu e sfat financiar, doar ce eu aș face dacă aș tranzacționa pe Sai ăsta. Bun. Ce am mai zis pe aici? Story, zice cineva, Pixel, poate ne uităm pe Pixel. Tom Dim. Hai Dim. Dimension, că știu că ați luat pachet la Dimension și mă uit imediat pe el. Ia să vedem. Uite pe Dimension, bam, 2003 persoane pe live. Bun, se așteaptă, înseamnă că se așteaptă. Dacă am trecut de 2000, clar, ceva acolo cred că vine pe TH și TF. Avem 203 pentru Dim, cam ăla e targetul. Momentan bearish și atâta timp cât Dim nu urcă peste 3 măcar, adică peste 3. Ceva speranțe? Sunt ceva speranțe cu această traiectorie cât de cât aici, dar trendul e prietenul tău și trendul e ăsta. Trendul este ăsta, ok? Până când trendul nu face și la altceva, gen asta, ok? Adică să-ți reia asta, mai repede eu aș adăuga aici pentru a rula ăsta în sus sau aș adăuga aici sau aici pe trendurile astea decât să adaug aici, aici, înțelegi ce zic? Adică mai repede aș adăuga pe trendul în schimbare up decât aș adăuga aici unde cuțitul cade cuțitul. Bun, mai mult pe aici Amazon ceva, to supercharge Alexa with subscription based AI, ok. Deci poți să ai și Alexa acum la ceva acolo. Mai high. Crezi că TIA poate să ajungă la $250 cum a fost Solana? Depinde ce se întâmplă până în octombrie când vin deblocările. Asta pot să-ți răspund. Vedem unde e atunci. Eu zic că măcar peste 50 ar putea. Dacă o vedem peste 50 iulie, august și apoi poate mai sus. Dacă o vedem la 50, nu știu, septembrie, probabil nu mai poate mai mult de atât. TIA. Momentan pare în regiunea de acumulare, care ar putea merge inclusiv până în zona 2. N-aș fi șocat, adică n-ar fi un șoc pentru mine.
dacă ar veni înapoi în regiunea asta de 2 de aici, gen 4-5 dolari pentru TIA. Ca să-ți răspund, 250 de dolari e un target prea mare la care să te gândești. Și n-ar trebui să te gândești la targeturi de genul ăsta, deoarece îți faci rău singur și n-ai vrea să-ți faci rău singur. Deci la targeturi de genul ăla, măcar când TIA urcă peste 12.2, acolo poți să te gândești. Aici gândirea e, unde vreau eu TIA? Dacă eu cred că asta repetă o istorie a Solana sau unde aș vrea să poziționez? Păi aici, ok, unde îmi fac speranțe? Păi când urcă peste 10.2, 12.2, regiunile astea, atunci pot să-mi fac speranțe că pot să văd continuarea în regiunea asta de 40, 50, 100, 200, cât ai tu. Okay? Dar nu mi se pare realist să te gândești atât de sus. Adică nu mi se pare realist doar un singur 250, 300, 400. Nu mi se pare realist și nu e ceva profi. Te rog dacă se poate o analiză pe Hard2SD și dacă știi ceva de următoarele airdrop-uri când vor veni. Nu știu mare lucru. Nu știu următoarele airdrop-uri. Știu că vor mai fi câteva proiecte, dar nu știu când. Poate iunie, iulie, în zona respectivă. Hai să vedem. Ne-am uitat mai devreme oricum la el, la Hard. Hard martințe la 1.8 la weekly. 1.8 la weekly e zona pe care vrei să o ai pe radar. Asta de aici. 1.8.7, 1.8. Dacă că sub regiunea asta, greu pe urmă, deoarece ai avut urcare aici și ai rămas cu inegalitatea asta. Din nivelul ăsta. Deci ca să-ți rămână în trend bullish, trebuie să-ți mențină 1.8 de aici. Sub 1.8, cam pe aici e targetul. Undeva 0.087, adică sub un cent. Sau regiunea măcar de 1.2, 1.3, pe acolo pe undeva. Ia să vedem. Da, nimic momentan. Nimic, nu scârție nimic la Gary. La Gary, maxim o oră. Băi, maxim o oră. Adică maxim o oră. Nu, mai mult de atât nu poate Gary. O amâne. Mai mult de atât nu poate. Deci maxim o oră o dă, știi? Adică o dă. Maxim o oră. Nvidia 1400. Unde e? Că nu e. Așa suntem la Nvidia. Nu e 1400, e 1040. Era 1400, acum e 1029. Nvidia, simplu. Care era planul? Țineți minte planul? Uite-l aici. A venit planul. Spor la plan. Dacă ați intrat unde am intrat eu, spor la plan. Adică aici, ăsta, păi na. A atins targetul, a atins 1, 1019, a atins 1044, mai are 1086 de atins. Cam asta pentru Nvidia. Pare că pică și aici un pic. Un SUI, da, ne uităm imediat la SUI. Gary a dormit, da, Fore Gary, probabil a învățat de la bidon. Bun, la SUI, simplu, zona 1 atinsă, luată poziție, luat pachet, aștept și zona 2 pentru încă un pachet, 0.74, 0.50 și ceva, încă bearish aici. Hai să vedem dacă mă găsim alt grafic, SUI USD. Pe Coinbase ar fi, da, ok, ne putem uita și la asta, în regulă. Altce bullish ar fi peste zona asta, 1.15 la nivel de daily. Cam asta ar fi regiunea în care poți să te gândești. Ai week-ul ăsta, poate un pic mai sus, pe week-ul ăsta m-ar interesa. Te gândești 1.16, da, 1.16 ar fi relevant, plus deschiderea de aici pe Coinbase. Cam aici poți să te gândești la bullish. Așa apoi mai e regiunea de 1.42. Până atunci ăsta, după cum arată graficul, ar putea veni din nou spre regiunea asta de low de aici, 0.68. În primă fază, desigur, deja ai atins regiunea asta de target de 0.87 din trecut și apoi mai avea o ultimă zonă care ar fi 0.5. Și m-ar mai interesa zonele astea două. Ar fi frumos ca asta să vină până aici, adică ar fi frumos să vină până aici ca să dea șanse, minim în urcare și de-abia apoi să-ți dea trendul spre final de an. Arbitrul m-am făcut. Bobber, vezi că super chat-ul minim este 25 de lei, fix pentru a nu avea doar analize, nu știu, mai necunoscute așa. Ethereum 3804, dă-i Gary, dă-i tată, dă-i 3804 pentru ETH, a recuperat pe remontada,
pe remontada. Hai cu ea în sus, imediat intrăm după Bober, mergem. Da, l-am văzut că e pump pe ETH. Bober în target. Asta era definit. Odată ce a picat sub regional de 004, target ar fi aici măcar 00145. Vedem acolo ce se întâmplă. Ar fi interesant un rounding bottom pe aici pentru Bober. În regiunea asta și încercat măcar un dublu top, care ar putea fi relevant la un moment dat pentru Bober. Dar trebuie să mai iasă lichiditate din el. Cei care au băgat inițiat. Să mai iasă ceva lichiditate aici. Bun, hai pe ETH. Pampu. Hai cu pampu că am la ETH. Doamne, am la ETH. Îți dai seama, dacă e primul portofoliu, e bine. E bine, dă-i ca lumea. Cine mai are ETH primul în portofoliu? Mai aveți? Arweave, l-am făcut mai devreme în Operations Department, dar poate ne mai uităm. La el. Mai are cineva ETH pe primul loc în portofoliu? Ridicați mâna dacă... Haide, Gary! Uite, Bobby are ETH primul în portofoliu, dar zic că nu e suficient. Bun. Marian zice ETH, 20 de ETH și eu am 40%. Ești bine. Eu zice Adelin. Bun, păi ați așteptat, îți dai seama, o groază, nu? Toate mișcau numai ETH, nu mișca, dar așa se întâmplă de obicei. Da, pam pe ETH. Bun, 10, cineva are 10 bucăți de ETH, not bad. Bun, deci uite, ridică mâna. Eu am primul ETH, bun, da, e locul 1. Bun, pam-ul ăsta e frumos atunci. Cu risc mai scăzut, îți dai seama, investiție în ETH față de altele. Locul 2, ARB, 27% ETH, bun, BTC primul, uite, Alin încă are BTC primul. La mine Solana pe primul loc, nu e rău. Bine, îți dai seama că probabil ai cumpărat destul de low, nu, de asta. ETH am one place, Mihai Robert. 58% are cineva, am 95% în ETH, doar am 95% în ETH. Olim pe ETH, ce Marian aici, 60% ETH, 2091 de persoane. Nu uitați butonul de like, că altfel pică ETH și înapoi sub 3800. Aici butonul de like, mai dăm un refresh, îl găsiți. Între timp ne întoarcem. Facem 100x pe ETH și nu poți face 100x, îți dai seama, e mai safe play. 1.2k, ai găsit butonul de like, ETH ține cât de cât aici, ține. Ar trebui măcar un 4000 dacă se aprobă, adică ar trebui măcar un 4000 pe aprobare. Dacă menține și piața cât de cât Bitcoin să nu și-a dump-ul ăla mare. EGLD locul 1, Patriot. Bun, BTC 30%, ETH cumpărat la 1500 pe fiuri. Pentru fiuri. ETH și din toată lumea ETH pe primul loc, se pare că este BTC-ul nostru. Da, e un pic, care are mai mult potențial de creștere, să zicem așa, în momentul ăsta față de Bitcoin. Merită să intri acum pe ETH înainte de decizia SEC. Din punctul meu de vedere, n-ar trebui să tranzacționezi înainte de decizii de genul ăsta, ok? Ar trebui să ai un plan. Dacă intri acum, ce se întâmplă dacă X, Y, Z. Levier 10x ETH, 86% în FED și AGIX. Nu era nici așa, dar e cam mult un pic, a zice. ETH ETF is like Schrödinger cat. Da, it's both approved and rejected until you actually check on it. Bună asta, Daniel G. Ajunge BNB la 1500, eu zic 1000 vedem. 1000 vedem, poate chiar și mai mult. Bun. Ar putea ajunge BNB la 1500, am răspuns. ETH2, vezi? Crește acum 3806, 3810 aici, în grafic pe Ape. Oare ce facem ultimul update? Hai să facem așa. Facem așa. Luăm. Punem aici. Nu asta. Asta vreau să dau copy, paste. Gata. Așa, bam. Hai să vedem ce face. Îl lăsăm așa peste capul lui? Îl lăsăm așa peste capul lui sau cum vreți? Cum vreți, știi? Gen, cum vă place? Peste grafic, să-i se vadă capul, să nu-i se vadă.
mai mic, mai în colț, mai... Bun, ai gândit cu Sovereign Chains va fi legendă. Da, că îl duc până la cap, mi se pare ca lumea. O să vorbim mai mult, mai pe larg, duminică, clar, despre Sovereign Chains. Ne-am uitat un pic la live-ul lui Benny. Pe tech, bine, maxim la 11:30 vom vedea. Maxim la 11:30. Deci mai avem un pic. Mai avem un poco mai avem. E ce trebuie, da, așa zic și eu. A zis că nu aprobă nici Bitcoin, a zis că nu aprobă nici Ethereum. Uite, acum se înroșește. Se înroșește ca și părul lui Gary, grafic în momentul de față. Nu știu, pare că duce ghinion, cu roșu. Cu verde n-au și ăștia. Sau ceva, că aduce ghinion, știi, așa roșu, bam, aduce ghinion. Ar fi frumos verde, dar e un contrast bun între roșu și verde aici. Bun. Gary ăsta e enervant, da, e. Da, e. Poți să te uiți un pic și pe ăștia ce un meme coin. Nu știu aici. Ponke. N-am auzit de el. Are capul mare. Am făcut poză cu tine la Pizza Day mușcând într-o bucată de pizza epic. Da, Cosmin, țin minte. Tare. Am dat și eu. Intrați la mine pe Instagram. Intrați la mine pe Instagram să vedeți pozele și videouri și chestii. Voi mai posta oricum. Uite că urcă. Acum stăm aici, 3814 pentru istoria pe ETH. La All Time High pe ETH v-am pregătit o melodie a lume. Atunci la All Time High, dacă faci acum shoot-up, deschidem șampania, dar nu știu, nu cred. Vedem. Bun. Da, hai cu castravetele. Te rog foarte mult să arunca un ochi pe Wi-Fi. Nu știu dacă avem, acum ne uităm un pic aici la asta. O să urmărești meciul național la Euro, corect? Da. O să fiu pe stadion probabil la România-Belgia. Probabil România-Belgia o să fie. Nu știu dacă și România-Slovacia, dar România-Belgia cam siguranță probabil o să fiu pe acolo. Mulțumim pentru tot, cred că ești cel mai deschis tip din România în domeniul ăsta. Leinad, mersi, much love, o fac din plăcere, se poate observa, dar să suntem live de 2 ore și 38 de minute aici, pentru că fac din plăcere și îmi place, adică îmi place. Bun, îmi place comunitatea, e mișto rău. Mulțumim pentru tot, cred că ești bun, mersi, am citit-o. După aprobare la cât începe tranzacționarea, nu se știe. Probabil că a început imediat, a doua zi, pe ETH și poate mai târziu. Dacă e mai târziu, are șanse mai mare de pump mai mult. Ok? Cred că când va începe tranzacționarea vom vedea dump-ul. Ce ai de gând să faci cu ETH dacă nu se dă aprobă la ETF? Nimic, absolut nimic. Absolut nimic, probabil voi mai acumula. Dacă îți dai reject, probabil îl vedem înapoi spre 3000 în câteva zile. O să mai acumulezi acolo. O să-ți mai atingă gala, am zis că e improbabil să mai atingă all time high. Se gata în jucătate de Rome Foundation cu vreo lună? Da. Da. Ce s-a aprobat. Nu s-a aprobat nimic momentan. Nu e nicio veste, nicio știre, niciun creit, nimic. Hai că mai mă uit pe aici să văd ce mai e în piață. Dau un tur pe Twitter aici să văd. Bun. Every crypto follower right now. We're about to get rugged. Ce Bob Lucas. Da, nu văd momentan. Nu văd momentan nimic. Unde e ETF-ul? Gary. Unde este ETF-ul, Gary? Approved as a security. Bun. Da, momentan nu vedem. Bun. Da, e deadline. Deci ar trebui cam în, nu știu, 45 de minute o repriză de fotbal să-l vedem, ar trebui. Mă uitam să văd dacă mai e ceva pe aici relevant, dar nu văd. Nu văd nimic. Îți dai seama că pe urmă aprobăm și pentru WIF. Aprobăm și pentru Doge. Aprobăm pentru toate, cel mai probabil. Unde e? Așteptăm aici aprobarea. Mai vine, nu mai vine, ce facem? Nu intri online la discurs. Discursul cui? Al lui Gary? Păi nu cred că are discurs. N-are Gary discurs. Nu vine el să zică de ce a aprobat. O să doar zică pe Twitter, poate, sau ceva pe acolo. Momente istorice, da, încă un moment istoric pentru
pentru piață. Ethereum la 2500 să mai acumulăm, uite, da, ar fi ceva, dar nu știu dacă mai vedem pe acolo, până în zona aia. Crezi că putem avea dump chiar dacă se aprobă? E posibil orice, îți dai seama. Uite, dump aici. Ceva? Nu, tot balene sau momentan nu? Momentan nu. Egleduie în hard ETF approved. Ce cineva pe chat. Da, nu văd momentan. Îmi credeam că s-a dat ceva, știi, vreo știre, dar momentan nu. Momentan nu văd. Pe ultimele 2 secunde, minute, ore. Nu văd nimic aici. Da, nu e. Amânare nu cred că poți să dea amânare. Nu poți să dea amânare, că a dat până acum amânare. Ăsta e deadline-ul final. Deci nu prea are cum. Nu prea are cum. Mai mult rejectare, dar trebuie să zică de ce, știi? De rejectarea. Asta. Volatilitate. Nu știu dacă ne-am dorit ETH la 2K. Da, nu prea. N-aș vrea să vă sub 2.5. N-aș vrea să vă sub 2.5 neapărat. Acumulează Gary. Da, acum poziționează Gary tot ce se poate. Pune Gary acum cu 2 mâini. Dacă nu Gary, Nancy. Știi? Nancy Pelosi. O să am coșmar, oprește-l pe Gary. Da, îl oprim. Momentan pare că Gary și cu Candela asta sunt în același tandem. Momentan. Ai putea să uiți peste Mazăre. Peste Maze. Am citit Mazăre. Zic, se tranzacționează Mazăre acum. Niciodată să nu spun niciodată. Mai stați, Sovereign Chains va fi epic. Poate vorbești duminică. Da. Am vorbit un pic astăzi pe partea de interoperabilitate. Asta cam lipsea, știi, pentru chain. Și asta e deschidere pentru și mai multe chain și mai multe proiecte plus granturi care le dau și alte chestii, dar vorbim mai multe clar duminică despre asta, așa am dat așa un preview la el, plus v-am zis să vă uitați la ce a zis Benny, aveți pe YouTube și pe Twitter, cred că am rămas înregistrarea. Daniel fără speranțe la ETH cade de nu are aer, sub 0 se duce, dar în caz de hack, toți zic că n-ai cum să recuperezi, dar white hacker sau ceva, poți recupera ceva, nu știu, greu dacă în caz de hack, dificil. ETF, dar poate să fie fără stake. Da, păi e fără stake. Clar va fi fără stake, au scos-o fără stake momentan. La un moment dat posibil să fie aprobat și cu stake. Ăștia din TradeFi vor staking, dar nu cred că o bagă din prima, că nu vrea Gary pe staking. Da, peste 45 de minute sec Twitter page was hacked. ETH direct baby. Nu, încă ține, 3792. Ține aici, ține. Bitcoin posibil să aibă așa o tentativă, 67.4, da. Asta bine și Bitcoin cât de cât stabil acolo. Da, Gensler stay tuned, I'm all in. Când spune dacă se aprobă sau nu se aprobă, s-au refuzat. În maxim la 11 jumate. Maxim la 11 jumate o să fie. Știe exact că facem 3 ore și un pic până atunci, deci cam pe acolo. ETH going to zero. Acum e treaba cu Fear and Greed-ul. Ia să uităm un pic pe Fear and Greed aici. Fear and Greed. Păi Fear and Greed e la Extreme Greed. La Extreme Greed în momentul de față. Extreme Greed peste Extreme Greed. Bun. Extreme Greed peste Extreme Greed peste Extreme Greed aici. Deci stăm la 7-6. Nu prea vrea neapărat să poziționezi range-urile astea, nu? Cu Extreme Greed, ai vrea aici. Aici în 2022 am stat destul de mult în regiunea asta. 3794 odată, 3794 de 2 ori. Bun. 3797 plus 36. Se închide cazinoul și Gary nu mai vine. Corect. Salut, Aptos a făcut. Nenoroci ăștia fac o grămadă de bani, parează și manipularea de fiecare. Hakuna Matata. Cred că Gary așteaptă să se închidă marketurile. Da, probabil asta așteaptă. Probabilitate mare.
Bun. La ce instituție americane se ține conferința despre Ethereum ETF? Dar nu se ține nicăieri, se ține aici, la Daniel Niță, pe canal. Să vezi ce spike-uri vor să fie. Da, clar. Moet am băut aseară la Vintage Azapă, zice Alina Burlacu. Da, așa e. Uite, pampuri, dampuri. Hai să vedem în timp real. Dacă nu îi aprobă, îl respinge. Exact, dacă nu crește, scade. Corect. Așa, pare ceva volatilitate micuță aici, suntem pe 5 minute. Nu știu, pare că e cu ghinionă, cu roșu. Dacă rejectează, o să vedem cea mai epică candelă roșie, cred că din istorie. Bun. Am hotărât să-l aprobăm, zice cineva. Deci dacă le rejectea, cred că vedem cea mai mare candelă din istorie pe ETH bearish, gen în jos. Nu cred că mai vedem graficul. Vezi Nvidia, de vândut. Păi am zis asta mai devreme, Andy. Am zis mai devreme. Mă întreb cum de nu s-a găsit nimeni să-i dea o mamă de bătaie până acum lui Gary. Da, păi nu cred că l-au prins, că dacă îl prindeau, cel mai probabil. Volatilitatea continuă aici. E oare un semn acest clovn roșu pentru ETH? Sau nu? Stai să văd dacă mai găsesc o altă culoare aici. Facem altă culoare. O altă culoare, dar nu mai pare, clovnii sunt doar așa cu... Altă culoare nu prea avem. Uite, unul așa mai... Care vă place? Ia, stai. Stai că poate găsim ceva altă culoare să fie așa și cu verde un pic. Să fie și cu verde și le poziționăm ca să nu avem ghinion, știi? Acum ziceți, mamă, Daniel ni ți-a pus clovnul la roșu clar. Ne dă... Rejecte, zice cineva? Nu avem nicio știre momentan. No news momentan. Zero news. Bun, așa, încercam să-l găsesc pe Gary aici. Al doilea Gary, deci l-avem pe unul, punem și pe al doilea aici. Deci care vă place, știi, dintre astea două? Care ar fi mai... care ar fi mai pe noroc, știi? Pe care? Hai să vedem pe care le ținem. Stânga sau dreapta? Stânga sau dreapta? Care e mai pe noroc, știi, să se aprobe? Care e pe noroc? Stânga, dreapta, care dintre ele? Ținem așa să vadă mai bine. Să aibă verde în partea de sus. Uite, asta are o puțin acolo, știi? Verde, ăla e roșu. Astăzi scade și ETF pe Gary Gensler. Nimic, încă pune poza cu Vitali cu rachetele din pantaloni. Da, nu e că aia n-a interzis copiilor, deci na. Poate să mă uite și copii. Și când 10 minute se anunță, da? Vedem. Stânga, toată lumea zice stânga, ok, stânga. Dreapta, stânga. Stânga, dreapta, stânga. Pare că stânga, vrea multă lume strânga. Pare că vrea stânga aici. Toată lumea. Bun, hai să lăsăm stânga atunci, îl ștergem pe ăsta ca să, cine știe, aduce ghinion sau ceva. Lăsăm așa, bam. Lăsăm aici. O să aprobe, bun. Pare că ăsta e mai bun. Gary Gensler mai bun un pic. Un pic mai bun. E prea depresiv dreapta, ok, arată ca la KFC. Stânga, bun, stânga, gata. Pe ăsta îl păstrăm aici. Lasă-l pe mine, o să fie dreapta. Nu, gata, pe ăsta lăsăm că nu mai stăm pe ăsta. Vedem acum ce se întâmplă cu prețul. 3790, că sunt știri că în 10 minute. Nu cred că 10 minute. La ce oră se închid piețele? Păi cred că acum, în 5 minute. Ia să vedem. Stonks aici. Pe Stonks vreau să intru. Să văd în 10 minute probabil să închid piețele. După urmă, vreau să vedem închiderea cu gongul astea. Vă place sau rămânem aici pe grafice? Ia. Da, 34 de secunde, deci că zice aici, 34-35 de secunde. Da, în 5 minute se închid piețele, cam așa. Asta se închide un pic mai, cred că asta e candela de 5 minute, ia să vedem pe daily. La 15, zice aici, 15 minute, cică. 15 minute S&P-ul, 15 minute se închide. Ar trebui 5, da. Bun, da, cred că așteaptă finalul pentru a nu impacta piețele tradiționale. Nu știu, nu e nicio gherie, adică, na.
Ce să impactezi? Că n-ai ce să impactezi pe piețele tradiționale. N-ai ce să... Bun, Gongu. Dacă auzim Gongu, putem dacă vreți să intrăm, dar zic mai bine să rămânem aici pe grafic, că probabil vom avea acțiune în curând. Dați cu like-ul, dacă respinge acum, când vor mai reveni asupra deciziei? Probabil la următoarea decizie pentru BlackRock, care va fi august, cred, din câte țin minte, cred că pe acolo pe undeva. 3787, pică aici, ETH. Exact la fel vin făcute și analizele la Bloomberg. NIO a avut un mare dump. Ce părere ai? Ne uităm. O analiză pe GME. V-am zis că GME-ul probabil este la un top, să stați un pic, să nu vă băgați în pump-ul ăla. Ai văzut? Au venit aia pe Twitter. Intrați acum! Topul. Iar au cumpărat topul. În ăla trebuie să intri înainte de pump, nu un pump. Până în august înnebunesc. Nu uitați să apăsați like-ul aici. Pare că e în picaj acum. Pare că e în picaj. Ne termină Gary, da. Ne termină de tot. De tot. În august, când suntem în concediu și nu suntem atenți. Da, probabil. Vedem. Vedem dacă rejectează. Dacă rejectează, nu mai vedem candela. Deci dacă rejectează, trebuie să dau scroll. Așa, cel mai probabil, ca să vedem unde se duce candela aia. BTC 100 de EK. Nu se aprobă. Se aprobă sau nu se aprobă? Ia vedem. Pe chat, cum vede lumea treaba? Se aprobă, nu se aprobă? Lăsați un comentariu. Nu-ți place proiectul Gala? Nu e chiar așa rău. Tokenomics-ul nu e grozav și plus că e din ciclu vechi și mai complicat să crească așa mult. Să pice până în 3K. Ai ce mai bine ca NIO a stat. Se aprobă, zice Gigel. Gigel băietul. Pleacă toți până începe bull market-ul. Da. Dacă se aprobă, intrăm all-in. Păi, de ce ai vrea să intri all-in în ceva? Se aprobă, el aprobă, se aprobă, nu se aprobă. Aprobă, se aprobă, nu se aprobă. Lăsați pe chat comentarii cu se aprobă sau nu. Multă lume ce nu aici văd. Uite, se aprobă mai echilibrat un pic. Deci o pot ține așa pe respinge la fiecare fond care cere ETF. Da, până la ultimul deadline. Da. Problema e că și celelalte au cam aceeași dinamică. De ce l-ai rejectat pe ăsta, știi? Și l-ai aprobat pe ăla. Că asta e chestia. Ce ar trebui să se întâmple? Că trebuie să zică de ce, știi? Rejectăm de ce. Bun. Aprob. S1 e ultimul pas. Exact, așa a fost și la Bitcoin. Deci șansele sunt foarte mari. Cine știe, poate găsește cineva. Mihai Danil a intrat all-in de 3 ori. Bun. Ține, bun. Ne vedem la toamnă să aprobe că durează prea mult. Nu e ciudat să se aprobe când toate sunt sus. Bun, nu se aprobă mai oameni buni. Hai cu un pull, haide. Rejected as a scam. Ce cineva pe chat. Bun. Da, cum ar fi să vină Gary să zică l-am rejectat, e un scam. De ce să nu se aprobe? Exact, adică nu prea ar avea de ce să nu, știi? Asta e. O să dea snooze. Zi de 6 să vedem că nu se aprobă. Bun, ia să vedem. Gary e constipat, va ieși imediat. Ce termină. Sora asta nu se aprobă, zice, uite cine mine aici știe că nu va fi decizia, nu știu, în 2 minute sau maxim în 30. Depinde când vrea Gary să o dea. Tu ce crezi? Eu cred că se aprobă. Având în vedere că a mers până la ultima zonă de aprobare, a trebuit să aprobe, dar Gary nu știu niciodată. Acum mă întrebai cu 2 săptămâni, ziceam că probabil e rejectare și aprobare mai târziu. Avem ceva aici, volatilitate? Sau măcar încercare de volatilitate? Pare că nu. 59 se închide într-un minut. Într-un minut poate dă ceva. Cine dă? Gary. Trebuie să mergem la Gary sau la SEC. Cine dă? Ia să-i dau lui Gary cu clopoțel. Îi dăm cu clopoțel lui Gary. Aici că poate zice ceva. Și la SEC.
La Securities and Exchange Commission i-am dat follow cu clopoțel, îți dai seama de asta că le scot după, dar na. Să vedem aici dacă zice cineva ceva. Bam, imediat avem știrea. Să amână decizia. Nu prea au cum să o amâne, adică pe ce bază? 3700, opa, hopa, hopa, tropa, hopa, hopa, tropa, tropa. V-am zis că nu mai vedem candela. 37. Bun. Deci să înțelegem, nu? Ce înțelegem din asta? Chat, ce înțelegem din asta? Ce se înțelege chat din asta? Nu știu, întreb pentru un prieten. What the F? Stai că își revine. Stai un pic că își revine. Mamă, epic asta, rămâne live-ul ăsta, rămâne epic, rămâne de epic. Epic de epic. Dar n-am văzut nimic, nu văd nicio știre, adică ce, știu insiderii ceva? Știu ceva insiderii. Ce asta? S-a rejectat ETF-ul înainte să anunțe Gary, dau tot refresh aici nimic. Bun, nimic, adică nu văd. Nu văd nimic aici. Cum ar fi acum să o dea în sus? Cum ar fi acum să vezi remontada? Cum ar fi? Dar nu vedem nicio știre. Băi, eu nu văd nicio știre. Crypto is a scam. Mamă, deci cum ar fi acum să revină să se ducă în 4000 de aici? Ar fi un moment pe care nu l-am trăit, cred că niciodată pe un live. Ever. Bă, dar nicio știre, nimic. BTC urcă. Wow. BTC urcă. Păi dacă se rejectează ETF-ul pentru ETH, da, logic o să bubuie Bitcoin. Bă, dar momentan nimic, adică ce a fost asta? Asta e întrebarea. Ce a fost asta? Domnilor, ce a fost asta? Nu știu, e un pic șocant așa. Cât a fost candela asta pe 5 minute? Deci o candelă de 5 minute de 7%. 7%. Deci na. Dar nu e momentan nimic, adică nu avem nicio confirmare, infirmare, nimic. FBI a dat un tweet, dar nu cred că de acolo vine. Oh, pare că recuperează. Fii atent aici. Fii atent că recuperează. Ar fi ireal. Deci ar fi ireal. Deci dacă recuperează ar fi ireal. Manipulare la balene, la lichiditate. Ar fi ireal să o vedem peste 4000 după dumpul ăsta. Ar fi ceva senzație, adică ar fi senzație cel mai probabil. Nu, nimic momentan. Zero știri. Vitalik, ce ai făcut, tată? Tu ai fost? Își revine la 3100, zice Ovi. 3700, ok, are una 3700 după ce a fost 3523 în zona aia. Cum ar fi de aici să vedem 4000 într-o aprobare? Ar fi incredibil. 2500 de persoane aici pe momentul ăsta. La Bitcoin n-am avut nimic. La Bitcoin a fost chill, dar ăsta, mamă, deci ăsta e genial. Genial. Aici. Să interceptare. Nu, Gary zic eu, până în ultima secundă așteaptă. Până în ultima secundă. Ultima secundă din secundă. Din secundă ca să zică da sau nu. Cineva a avut acolo o informație, poate, dar poate e greșită, cine știe. Ce face Bitcoin aici? Dacă ne uităm, doar să-l vedem un pic. Doar să vedem un pic Bitcoin-ul. Bitcoin-ul urcă. 60... nu, scade de asta, ok. 66,7, am înțeles. Deci, dumpul ăsta poate veni din Bitcoin, ceva, lipsă de lichiditate în Bitcoin, 66,7 din câte vedem.
Pare că Bitcoin scade. De asta. Bun. Hai să ne uităm un pic. Dacă trecem pe Bitcoin aici. Da, uite. Mamă, deci cred că Bitcoin Maxi au făcut-o. Cred că Bitcoin Maxi s-au pus aici pe treabă. Bă, să aprobă ETF-ul pe ETH. Dăm pe piață. Eu așa o văd, cel puțin. Adică cineva acolo, o balenă de Bitcoin s-a cam office sailor. A dat sailor, a zis, bă, ăștia aprobă ETF-ul pentru ETH. Bun. ETH 3077. Bun, hai să vedem. Dominanța, da, corect. Dominanța aici. 54, da, dominanța urcă un pic dominanța aici pe regiunea asta. Încă așteptăm să vedem. Da, urcă un pic dominanța aici. Pe zona asta. Dacă va fi reject, clar dominanța va face shoot up. E un fluture pe aici. Zine tu. Vino cu a. Zine tu ce face Gary? Vii de la el? Ce face Gary? Asta e. Cred că e în iulie. S-a îmbătat Vitalik. Da, deci s-a dat un mare dump pe Bitcoin, care a dus în jos și Ethereum aici. Interesant. Interesante jocurile de lichiditate în momentul de față din piață, pe momentul ăsta. Foarte interesant. La 0 cu LTHBTC, probabil scade, nu LTHBTC. Deci poate cineva are niște insider information acolo de la Gary. Să votează, să face, să drege. ETHBTC. Da, ETHBTC scade. Uite-l. Mamă, uite aici, cădere. Deci da, te-ai fi gândit, bă, a rejectat, nu? Asta te-ai fi gândit aici, momentan. Ok, dubla 2. Avem dubla 2. Nu avem momentan dubla 2. Dar nu suntem nici departe. 3661. Eu mă gândesc ce s-ar întâmpla dacă ar aproba acum. Ar face invers? Sau? Foarte greu de zis. Dar cred că da. Cred că da. În 2-4 ore? Nu, trebuie să anunțe acum, că nu prea are cum în 2-4 ore. Stăm aici până mâine dimineață? Nu cred. 3669. Luptă aici, luptă. Cade ETH. Lasă-l pe Gary aici, pe ecran. Lasă-l pe ecran. Și că au amânat. Da, n-am văzut nicio știre că au amânat, adică oficială. Eu mă uit doar la oficiale, ia să vedem aici. Dăm un refresh, poate. Nu. Nimic. Nu e nicio știre momentan. Nimeni nu știe nimic. Nimeni nu știe nimic, nicăieri. Cred deci de peste 6 ore delay. Cine a zis asta? Adică, eu nu văd. Cine a zis asta? Că e delay. Da, unde? Zi-mi sursa. Zi-mi sursa, că poate să fie multe fake news. Zi-mi sursa. Marty Party, da, Marty Party nu e neapărat ceva la care vrea să te uiți neapărat. Nu avem o sursă oficială momentan. Răbdare. Acum sunt multe manipulări. Răbdare. Sursa Trust Me Bro, da, nu e. Multe manipulări acum, deci na. Da, nu avem momentan, nu avem nimic oficial momentan. Nu e nimic oficial momentan. Probabil ce ați văzut sunt fake news-uri sau ceva. Când vedem ceva oficial vă zic, dar momentan nu. Adică n-ați nimic
dă delay 6 ore sau au termen până la și jumate. Cam așa ceva. Cam ceva pe acolo. Bun. O melodie pe fundal? No. Ce melodie? Altceva. Nu vedem. Sursa, parocul de la Bucovina. Da, sunt multe fake news-uri acum care, cine știe, poate impactează, să zicem așa, piața, dar momentan nu văd nimic oficial, nici de la Gary, nici de la surse, nici de la nimic. E zero. Se amână 20 de minute. Nu se știe încă dacă s-a aprobat sau nu, că întreba cineva pe chat. Încă nu avem nicio știre, că tot mă uit pe aici, deci nu. Bun, altceva. Nope. Bun, pare că 3679 arată ca o rejectare dacă este uiți la preț strict. Deci la preț cam asta, cine știe, poate aveți ceva, un fake news acolo sau ceva. Rojeală pe X acum incredibil, da, nimeni nu știe nimic, răbdare. Sunt multe fake news-uri acum, imediat înainte de momentul ăsta. Multe fake news-uri care pot avea un impact asupra prețului. Până când nu vine nimic de la SEC direct, adică de la ei, n-ai gen delay sau dau ei. Uitați-vă pe pagina lor, mergem pe pagina lor dacă vreți pe Twitter la Securities and Exchange Commission și ne uităm acolo, că data trecută acolo au anunțat. Și a fost oficial. Sau pe website la ei. Poate nu mai stau acum să dea pe Twitter. Security, imediat. Exchange, US Securities and Exchange Commission, uite aici. Okay? Bam. Acum 7 ore au postat ceva. Deci momentan nu. Data trecută știți că le s-a spart contul și pe urmă n-au mai postat. Au postat pe website că a fost aprobat. Probabil ceva similar se va întâmpla și de data asta. Este gov aici. Da, aici până intri și vezi unde e și când trebuie să dai refresh, mai repede vezi de pe Twitter decât aici. Dar astea sunt sursele la care trebuie să te uiți, nu la altceva. Adică altceva poate să zică oricine, orice. Dar până când nu vedem sursele alea degeaba. Bun, nu tranzacționez. Dacă știi ceva despre mine, nu tranzacționez multe de genul ăsta. Doar ce e fix bingo. E fix ca la bingo. Sursa, apa de la robinet, exact. Apă și flotări. Nu avem o sursă momentan pentru nimic. Nu este niciun postpone 6 ore, că n-a zis nimeni nimic că o să fie. Adică ce vedeți probabil e fake news. Până când nu vedem ceva confirmat, nu avem ce discuta. Uite, zice Marty Party. Sex says they postponing the Ethereum ETF for 6 hours. De Marty Party ăsta zice, dar de unde știe? Adică n-are nicio sursă omul. Sursa Trust Bro. Adică sursa Trust Bro, știi? Cam asta e. Sursa Trust Bro. Deci nu prea, n-are rost să ne uităm în gura lui. Dacă n-a dat o sursă, degeaba. Da, dacă e 6 ore, îți dă seama că nu stăm neapărat pe live 6 ore, că n-are rost. 12,41 de milioane lichidați. Da, păi au făcut, mutarea asta a fost, banele de Bitcoin, au tras prețul jos, pe urmă au făcut lichidări și pentru Ethereum în același timp, că mulți erau long și asta. Acum mulți, îți dai seama, sunt cu fake news în gură, dar nu există nimic. Nu este nimic momentan care să ne spună că e vreo decizie sau nu e o decizie sau se amână sau a venit Gary sau... Sunt în ședință acum, nu știe nimeni dacă sau ceva. DH la 3200, dacă se aprobă vezi dump, după dacă se aprobă văd pump. Reject a zis pastorul, Segov Newsroom, da, nu e nimic pe Segov, nu e știrea asta nicăieri că se amână. Se mută ETH pe Coinbase, nu știu ce înseamnă.
Bun, cum adică se mută pe Coinbase? Ce înseamnă? Păi, la fel, dacă se aprobă, au custodian tot pe cei de la Coinbase. Similar ca în cazul Bitcoin, e același lucru. Hidroelectrica bună long term. Bună long term. 3668 pentru ETH. Nu plecăm până nu-l aprobăm. Deja live de 3 ore și un pic. 3 ore și un pic aici. Ne ține cu sufletul la gură Gary aici pe aprobarea asta. Delay, trust your gut. Exact. 2672 de persoane pe momentul ăsta. De aici. Bun. Da, nu văd nicio știre momentan. E liniște, liniște, liniște. 15 minute. Așa ar părea, 15 minute. În 15 minute cred că o să avem ceva știri mai reale. Mai reale. Bun, pare că începe să crească un pic. Sau e fake news că începe să crească. Să-mi bag telefonul la încărcat 2 minute. Imediat mă întorc. Îl bag aici lângă. Așa. Așteptăm să vedem dacă se aprobă. Eu cred că vedem pump. Eu cred că vedem pump dacă se aprobă. Având în vedere week-urile astea pe lichiditate. Ceva jocuri aici din partea balelor. Cred că vedem pump dacă se aprobă. Dar momentan nu avem nimic confirmat. Nimic confirmat momentan. Bun, n-avem nimic oficial, adică de unde sunt sursele, știi? N-avem surse, văd mai mulți că zic că e delayed, dar nu văd sursa, știi? Până când nu văd sursa nu pot să confirm treaba asta. În BTC ar lua 67 de K, bun. 6 ore? De ce delay 6 ore? Că de obicei n-au voie la delay, adică ce delay? Ce delay, tată, pentru ce? Nu s-a dus Gary la baie sau ce? Nu e. Momentan n-avem. Dar nu e nimic oficial. Asta cu delay-ul e scoasă din pălăria cuiva sau ceva. Bun. Ok. Am avut o candelă aici. Văd că Bitcoin a urcat peste 67.000 înapoi. Pare că și Ether urcă aici un pic. Da, lichidări de longuri, corect. Da, corect. Corect. Ar fi epic. La aprobare să vedem 4.000 după ce am văzut 3.500. Ar fi epic aici. Ar fi. Bun. Da, nu vedem nimic aici. Pump. Da, mic. Vrem să dăm mai mult. Înapoi în 3.800 vrem. Înapoi în 3.800 ar fi bun. Momentan nada. În 10 minute probabil vedem ceva. Adică ar trebui în 10 minute să vedem ceva. Maxim 10 minute ar trebui să vedem ceva. De la Vadim Tudor în viața își primea Gary ăsta, îi zicea că are sânge stricat. Daniele, dacă adorm, țipă sau uci eu? Țip, da. Țip, rejectare sau aprobare. De rug pull, Gary. Momentan Gary n-a făcut nimic. Twitter-ul a dat rug pull, când prin fake news-urile alea, cel mai probabil, normale, care se întâmplă de multe ori. Dar ceva oficial, we don't have. E ăla, Marty Party, adică dacă ai încredere în Marty Party, rămâi cu Marty Party, trebuie să fie ceva oficial. Venit de la ACC, de la Gary, de la cineva, ca să fie real. Comisia Americană pentru Valori Mobiliare și-a amânat decizia. Nu este o știre confirmată, repet, este fără sursă. Este sursă, am scos-o eu de pe frigider. Asta e sursa. Nu există o știre confirmată că aprobat, rejectat sau amânat momentul. Deci nu mai scrieți tot ce se
Da, mă, Navi. Păi zi-mi unde-i sursa? Tată, ești aici pe cripto de ieri? Zi-mi unde-i sursa. Zi-mi sursa. Să mă duc și eu să o văd. Altul cu delay. Delay pentru 6 ore. Cine a zis? Zi-mi sursa. Cine? Marty Party? Păi zi, fac și eu un cont acum. Delay până în 2027. Zi-mi de unde-i sursa. Adică, ziceți că sunteți în cripto de ieri, știi? Nu știu, credeți toate astea cu... Breaking. Everything is a security. Source Gary. Da, corect. Sursa. Trust me, bro. Exact. N-au nicio sursă, băieții. Sursa. Iancu Guda. E delay. Uite-te la Ron Neuner. Și Roy Neuner de unde știe? De unde știe, mă, Roy Neuner? A? Să-mi zică sursa. Ron Neuner. Așa pot să zic și eu. Să amână până poi marți. Pot să zic că să aprobă naștea până 2059. Și aia e. Da, pentru rici. Fac pentru rici. Ăștia orice. Ar mânca și de pe jos pentru rici. Ar mânca și de pe jos. Eu dau refresh unde trebuie, dar unde trebuie nu se întâmplă nimic. Ne uităm unde trebuie, știi, aici. Pe US Security asta cu bifă, frumos. A trecut a fost acuit, știți, nu? Că a dat că s-a aprobat și de fapt n-au fost ei că le-au acuit contul. Dar a fost altceva. Sau aici, știi, să vină să facă, să dreagă, dar aici n-avem nimic. Tech aprobă, neaprobă, nu știu în ce zonă ar fi, regulation. Filings, aici ar fi. Filings. Zona asta cred că pe aici pe undeva. Da, așteptăm. Update. There is no update. We were here something. So two different people on here claiming it's delay. Da, mă, păi de unde? Așa zic și eu că e delay. Ce delay, mă? Că nu există. Că nu e sursa. Bof, unii zic că sunt în cripto de 2 zile. În cripto până când nu verifici din 3 surse nu s-a întâmplat. Aia e. La ce oră trebuie să... Păi ar trebui cam în 8 minute să avem ceva. În 8 minute ar trebui să fie. Normal. Gary a declarat că s-a schimbat moneda națională a Americii în Dogecoin. Sursa România TV. Exact. După ce se aprobă, vezi dam după. Dacă se aprobă, văd pump. 8.000 la sec, site-ul trebuie să dai la news. Ok, la news. Aici ar fi la news. Unde e? Aici. Păi și la news unde? Security topic, sec videos, speech and statement, press release. Asta e din 22 mai. Unde? Aici pe undeva, pe aici probabil. Trebuie să verificăm tot până când avem certitudinea că se întâmplă ceva. Și dacă nu vedem nimic atunci, dacă nu vedem nimic, închidem și vedem când vrea Gary, știi? Adică dacă nu dăm și noi un fake news. Dacă nu vrea Gary. Acum găsește ceva, nu știu. Încearcă. Press release ai zis. Ok. Press release. Mergem la news. News, dar... aici press release. Da, nu e nimic aici. Nu e nimic, deci... Nu s-a anunțat nimic, adică e... Da, deci, domnilor, sursa e importantă, ca să nu mai picați în fake news-uri. Sursa, 3. Te uiți, aia, la încredere. Site-ul la ei, la astea, nu ce zice Marty Party și cu Roy Moimer. Înțelegi? Deci aici nimic. Nimic, dar o să vedem la prețul aici. Dacă se întâmplă ceva, prețul o să oscileze, dar nimic. Își roade unghiile Sailor. Păi cine a dat, mă, dump-ul ăsta pe Bitcoin dacă nu Sailor? Dacă nu Sailor, cine l-a dat, știi? Market makerii lui Sailor a dat dump-ul pe Bitcoin așa când trebuia, știi? Gen, mamă. Sector Gary Gensler say stay tuned. Da, asta a fost acum 4 ore. Fun fact, adresa oficială celor de la Varic este cu numărul 666.
Sursa McDonald's angajează, da. Bun. Sursa credibilă este aici, pe SEC. Vă pun eu site-ul dacă vreți. Uite, pare că aici se întâmplă ceva. Pare că se întâmplă ceva pe preț, un pic pe urcare. Dar aici e. Aici, vă pun eu SEC. SEC. Vă uitați pe Watcher Guru, vă uitați pe Zero Hedge și vă uitați pe Twitter la Securities and Exchange Commission. Și aici vedem treaba, dacă e să fie. Buy the rumor, sell the news. Hielerii la telefon, da, îl ceartă. Zice, nu mai trebuie. Formă Gary zice, păi Vitalik, tu l-ai văzut? Tu l-ai văzut pe Vitalik? Cum să? Ia, stai așa, Vitalik. L-ai văzut pe Vitalik? Ia, probăm ETF-ul lui Vitalik. Unde e, mă? Stai așa. Ia, uite. Adică, na. Adică, probăm ETF-ul lui Vitalik. Înțelegi? Da. Pe urmă zice Larry. Păi da, Vitalik, da. Totuși, foamea, banii. S-a aprobat ETF-ul pe Pepe de la Dăbuleni. Bună asta, bună. Am înțoace-o la că l-a aprobat el înainte. Da, e mai mult decât de decent al lui Vitalik, corect, așa e. L-a sunat Fire pe Gary și a zis, bă, tu nu știi ce faci. Exact. Da, nu știu, mai vedem pe aici. Uite, altă poză cu Vitalik. Extraterestru. Juși că e extraterestru Vitalik pe aici. Bun, ne întoarcem. Da, 4 minute, 4 minute în care poate vedem ceva. Ce faceți vara asta? Așteptăm aprobarea ETF-ului pe Pepe de la Dăbuleni ca să cumpărăm și noi ceva. Încă nu a luat Long Nancy, corect, ne arăta Vitalik ETF-ul pe pantaloni. Da, așa e. Da, deci nimic momentan. Domnilor, ce ați văzut a fost, ce ați auzit a fost fake news. Bun. Deci ce sta și Kyle Chese, SEC has got for a 6-hour delay with regard to spot Ethereum decision. Păi și sursa? Zi-mi, tată, sursa, de unde? Ai auzit ai fost la baie și ai auzit că au vorbit doi băieți la colț. Deci, bă, ăștia ar trebui să fie unfollow. Unfollow. Dacă știrea e falsă, unfollow, adică, înțelegi? Dacă nu zice pe surse, că care-i sursa, care-i aia, care? Păi, care? Hai că mâine tot supă la plic mâncăm. Aici până la final, aici până când aprobă Gary. Aia e. Terem 729. E pam, da, păi 2 minute ar trebui poate să vedem ceva, știi, gen. Trebuie să vedem ceva. Păi dacă vedem aprobare, nu mai vedem candelele până la capul lui Gary pe acolo, după capul lui Gary. Probabil după capul lui Gary, pe acolo pe undeva se întâmplă ceva. Dacă. Dăm aici refresh. Mai 22, momentan nimic. Momentan nimic real. Aici pare că le-a picat site-ul, nu știu, nu se mai încarcă site-ul lor. Toată lumea cred că dă refresh. Ia, stai că urcă un pic. Toată lumea dă refresh aici că nu se le mai încarcă site-ul, nu mai poți să nici pe site. Bun. Stăm. Crește. Un Ethereum ETF approve or denied update. Zice cineva aici. A little delay is not crazy considering training markets. Ok. Hai să vedem. Gary live la OTV cu Dan Diaconescu, corect. 5925 de Ethereum transferați de la Coinbase Institutional to Unknown New Wallet. Opa!
S-au mutat niște Ethereum în o gradă la Coinbase. Deci asta e de bine, a zice. Uite, mai multe mutări aici. Mai multe mutări aici. Zice Eric Balacius de la Bloomberg că poate nu l-au terminat de scris. Da, poate nu l-au terminat de scris sau ceva, dar asta nu înseamnă delay de 4 ore, în niciun caz. În niciun caz. Uite, 6229 de Ethereum au fost transferați din Coinbase Institutional to Unknown Wallet. Interesant. Interesant. Ok, e și jumate. Unde ești, Gary? Unde e Gary? Gary? E și jumate, tată. Avem și noi viață. Suntem live de 3 ore și 26 de minute. Deci e cineva care redactează, nu? E cineva care scrie și scrie poate cu mâna stângă și e dreptaci, știi? Adică asta. El e stânga și scrie cu dreapta, probabil. Cred că asta e. US Department of Labor, n-avem. A cumpărat băluță cu 46 de lei tot Ethereum. S-a aprobat. N-a zis nimeni că s-a aprobat momentan. Nici Segov, nimeni. Da, 5299, 5925 de Ethereum. Da, am văzut. S-a transferat 50.000 de ETH. Am văzut. Asta ar fi poate de bine. Da, vedem. Federal Reserve dă un tweet aici. Dar în rest, Nema. Gary caută ștampila de aprobare și nu o găsește. 2832. Mă, crește lumea pe live. Asta înseamnă că ceva acolo probabil vine, nu? Având în vedere că intră lumea aici pe live. Ne îndreptăm spre 3000, deci. Poate e în trafic, da. Poate e în trafic, cine știe. Eu dau refresh, bam. Dau refresh, ia. Nimic. Dau refresh, nimic. Dau refresh, nimic. Zero barat. Zero barat. Nicio știre, nicio nimic. Prețul ne va spune oricum dacă se întâmplă ceva. Dacă se întâmplă ceva, ne va spune prețul și atunci începem să dăm refresh pe la Segov, pe la astea. Pe aici, încercăm refresh, dar nu merge. Vezi, s-a blocat, Pare că se încarcă, dar nu se încarcă. Nimic. Mai un refresh pe aici pe acolo, dar refresh-ul nici el nu merge. Asta e. Nu merge. Cred că site-ul toată lumea e pe site. Toată lumea stă pe site. L-au răpit pe Gary. Gary ne arată Vitali Chitieful prin pantaloni. Bun, l-am mâncat șoșoacă. La 3000 pe live cred că dă decizia Gary, că n-are cum. Aici se uită, zice, până că nu face Daniel Niță 3000 pe live, nu vedem decizia. Nu găsești ampila. Diana, te iubesc. Aia e. Nu găsesc passwordul de la X ca să-l aprobe. Închide tabul de la SEC. S-a aprobat? Nu s-a aprobat. Stăm aici de 3 ore și 30 de minute pentru ceva. Nu mai dă refresh că îi dai de dos. Gary, mai vrei să lucrezi la SEC? A fost solicitat prea tare site-ul. Corect. Dacă tu sunteți aici pe live, aici găsiți butonul de like al acestui live. Mai avem un pic până la 3000. Dacă l-apăsați toți, cred că ducem 3000 și vine și aprobarea. Alert, sec, delays, Ethereum. Da, Florin, bine ai venit în categoria celor care au văzut știrea asta. Zi-mi sursa. Care-i sursa? Where source? Sir. Where source? Zi-mi sursa, să știu și eu de la cine s-a luat asta. E telefonul fără fir sau ce? Stăm pe telefonul fără fir.
că ăla zice că s-a amânat, ăla zice că Gary avea ceasul la mâna stângă, ăla zice că a scris cu dreapta, a venit Gary, a intrat pe ușa din stânga, trebuia să intre pe ușa din dreapta și a amânat că trebuie să urce liftul și de-astea, nu? Sau care e? Păi și Eric Balcao nu-ți dă unde știe, mă. A zis și el că poate. Adică ăla de unde știe? Era lângă Gary acolo sau? De unde știe? Bun. Soluția, rău, Daniel, la tine arată 1200 de like, iar la mine arată 954. Am eu lag, trebuie să dai refresh, probabil. Trebuie să dai refresh. Cea mai bună sursă, da. Te chem la nuntă, îmi trimis pe mail invitația. Bun, Gary nu acum face Windows Update. Săracul Daniel, după zbor lung, bagă și 4 ore de live. Are, facem, stăm. 3731, nicio mutare momentan aici. Așteptăm la Gary să zică ceva. La probă Gary pe la 5 dimineața. Până la 5 dimineața nu zice nimic. Punem așa să-i se vadă. Să-i se vadă structura. Pare că avem un mic grind up aici. Vedem Bitcoin ce mai face între timp. 67,6. Ok. Ceva mișcă. Ok. Ceva mișcă aici. ETF approved. Source Shelly Media. Bun. Mai dați de asta dacă mai aveți. Pe Windows 95. Da, Bitcoin pare 67,7. Bun, hai cu 68 ceva ar fi pentru BTC. Momentan nu vedem nimic. Nimic. Credeam că se întâmplă ceva, dar nu. Gary este beat mort lângă mine. Îl trezesc? Da, mă, trimite-l să-l aprobe. Trimite să aprobe aici ceva. Nicu, mersi pentru super chat. Soluția este... Bun. Eu sunt short pe Mihai Daniel. Indiferent dacă e da sau nu, dam câteva procente. Daniel, când mai zugrăvești? Da, nu știu, cred că e bine aici. A zis să încă ceva de ETF. Da, a zis bine. A picat site-ul Segov. Șocant. Noi unde crezi că eram? Aici, tot aici. Până la final pe site-ul Gov. Șocant, nu? Că a picat. Păi acum nu mai știe nimeni. Poate au redactat-o și au pus-o deja, știi? Poate e deja aici, dar având în vedere că nu merge site-ul, ce să mai... Stai că a mai venit și Marian Crypto. A venit și Marian Crypto să ne spună că a fost delayed. Sursa Trust Me Father. Trust Me Father, Trust Me Mother. Bun. Uite mă, Eric Balcanaus. De la el a plecat. Și uite telefonul fără fir cum e în cripto. Vine Eric, stai că îl căutăm aici. Eric Balcanaus. Și zice așa, fii atent. Fii atent cum merge. Fii atent cum se înțelege pe cripto treaba. Fii atent. Deci vine Eric Balcanaus. Zice așa, while not confirmed, a little delay isn't that crazy considering trading and markets was told 11 hours themselves. We think it's supposed they even had rejection letters prepared. So, post they need to finish writing it. That said, everything we've heard says it will be approved. Da, deci asta a fost while not confirmed. Deci nu e nicio confirmare, stăm pe WC-ul și am primit un mesaj de la nu știu cine, nu e atât de greu să te gândești că un delay n-ar strica, știi? Și de aici, și uite zice update, there is no update yet. Wait to hear something, so two different people on here claiming it's delayed without saying their source. Păi sursa tu ești, adică, în mare parte, while not confirmed, adică, na, ce? Păi, asta e, deci... Clar, nu există nimic, nu știe nimeni nimic în momentul de față, nimic. Deci telefonul fără fir din 15.000 de poziții, că na. Că nu mai are tuș la marker sau astea. Post delay. Nu se aprobă că așa a hotărât Omladon. Aia e. Poate s-a hotărât, dar și-a revenit site-ul Gov? Uite, pare că da. Pare că și-a revenit, a?
Ce înălțime ai, Daniel? Am 1,83. Mulți au zis că sunt mai mari în realitate decât la televizor, între ghilimele. În portofoliul meu, măcăne, hai odată cu ETF-ul, s-a anunțat o la Radio Antena Satelor. Da, bun. Așteptăm. Bitcoin 67.6 aici. A avut un dump frumos până în regiunea de 66.4. Să sărea 68.5 măcar, ca să rămână relevant. Ca să rămână relevant. Nu vrea. Nu vrea, nu vrea. Ne întoarcem aici la acțiune. Ne întoarcem la acțiune, să vedem. Momentan nimic. Momentan nimic. Așa ne simțim noi când te lași așteptat pe live. Exact, corect. Da, eu nu o fac ca Gary, adică nu stau 15.000 de ore. Te-am mai îngreșat față de anul trecut. Nu neapărat, cam am aceeași greutate, din păcate, dar mai vreau să mai slăbesc. Hai în bicioată că facem, da, 10k long cu 100x 100x leverage. A avut timp fac Gary când a auzit că trebuie să apropie ETF-ul pe ETH. Tic-tac. Ce părere ai de Ethena? Destul de bună, dacă Ethena s-ar duce undeva măcar sub 50 de cenți sau spre zona, ar fi bună. Vând 6 ore delay ETF, 5 lei. Dăm start la season dacă se aprobă. Folosești VPN? Da, folosesc VPN. Des când nu sunt în locația mea personală, ai și în descriere dacă vrei VPN cu reducere. Ne băgăm la somn, momentan nu. Poți să mergi să dormi, trezești la 6 când anunță, eu mă culc, mai stăm un pic. Nu sunt căsătorit, dar cine știe, posibil la un moment dat să fiu. Cu ce te ocupi în afară de păcănelele astea? Dar nu sunt neapărat păcănele, dacă știi. Nu, dacă le iei ca păcănele sunt. Dacă le iei ca și investiții, sunt investiții. În caz de aprobare, cumpăr Audi A4. Gary să spală cu șampanie de urzici. Bun, lumea mai placă 2600. Pare că nimeni nu mai are încredere că Gary va zice ceva astă seară. Deci vine așa pe... Ne trezim mâine cu ETH la 4000 când te trezești. Direct. Da, deci ne-a făcut-o Gary. Ne-a făcut-o. Dar asta cred că sunt vești bune, nu? Că-s vești bune dacă are delay-ul ăsta. Vești bune. Așa o gândesc eu, că e greu lui Gary să anunțe, știi? E greu să anunțe. Dă refresh la TradingView, dar nu se mișcă nici pe TradingView nimic, nici aici, nici nimic, moarte. Am avut aici o acțiune frumoasă, credeam că ceva s-a întâmplat, știi, pe candela asta, când te-ai dus de aici direct în regiunea asta 3517, și am zis, bă, s-a întâmplat ceva. Dar când call-ul nu se întâmplase absolut nimic, doar balenele de Bitcoin s-au enervat și au dat dump-ul ăla pe BTC și de asta am văzut. Credeam gata, a rejectat-o Gary, zic gata, trag de chart și mergem până aici, știi? Gen mergem până în 3000 ca să putem să dăm candela aia epică. Dar n-a fost să fie. N-a fost să fie. A băut aseară la Pizza Day și de aia. N-am băut prea mult, să știi. Câtă baterie viață mai ai după atâtea ore de live? Mai duc. Crypto vrea să arate Gary vrea să arate că criptomonede sunt scam. Probabil am mai încercat asta de mai multe ori, dar nu i-a ieșit. Dă refresh lui Gary. Da, trebuia deja. Erau știri că acum ar fi trebuit, știi, la final de program, dar nu prea. Așteptăm ceva știri aici din surse sigure. Bun. Gary a fost abuzat de Vitalik. Vând Chihuahua. Bun, 3721. Da, devine boring. Mai stăm aproximativ 20 de minute. Dacă până la 11 nu-l aprob, am ieșit. Adică n-are rost să mai stăm aici, că Gary, cine știe ce... Cine știe, o anunță așa când se culcă toată lumea. Noaptea ca hoții, știi? Anunță noaptea ca hoții, cel mai probabil. Când se culcă toată lumea, atunci... Ca să poată să dea el pump-ul. Ce face Pepe King? Da, Pepe bine. Foarte, foarte bine Pepe. Foarte bine. Cealaltă monede, nu prea bine. Dacă ne uităm aici. P-Bucks-ul, Axelarul în continuă cădere. Teta pe cădere astăzi, nu o zi prea bună. Artul totuși menține 2 cenți, ceea ce e bine.
Vaxul 37, injectivul măcar menține $20, o zonă importantă. TIA ar fi bun să reia un 10-2 măcar pentru TIA. Regiunea aia, Dojalanu, da, Dogelan 15 cenți, vânzăm peste 20, Worldcoin 4,64, vânzăm peste 5,2 pe acolo pe undeva, dar Cardano, Wanu, fără viață undeva la 2 cenți și un pic aici, BMX-ul 3 cenți ar trebui să fie zona pe acolo. Age bar, ce mai e? Pe urcare s-a schimbat ceva, nu cred că s-a schimbat mare lucru pe urcare. ETH fi în continuare și cu Manta aici rupe, RES, Pepe, U revine peste 6 cenți momentan, Ethereum Classic, Arbitrum. Bun, am numărul lui Gary, îi dau la schimb cu al lui Daniel, da, dacă ai numărul lui, dă să-i dau. Tsunami incoming. ETF-ul în timpul ăsta rupe petalele de flori. Mă aprobă, nu mă aprobă, exact. Mă aprobă, nu mă aprobă Gary. Mă aprobă, nu mă aprobă. Corect, așa e. Era în tinerețe. Până la urmă, Gary este clovnul. Și noi, da. Deci, până la urmă, noi suntem clovni. Adică trebuie să ne punem nas de clovn, că l-așteptăm pe clovn. Care clovnul face din noi niște clovni. Așa e. Așa e. Măcar la Jerome știi că vine la oră fixă. Adică știi că l-așteptăm, bam, vorbește asta. Ăsta nu prea. Da, nimeni nu știe ce se întâmplă cu ETF-ul. Nimeni. Absolut nimeni. Îți dai seama că e cu ușile închise cu 15.000 de chei acolo. Fără telefoane, fără nimic. Nu știe nimeni nimic. Nimic. Doar așa pe surse. Da, nimic momentan. Zero barat. Targetul realiste FED. FED zice că ar putea măcar între 5 și 10 pe acolo. Având în vedere capitalizarea, ar putea. Depinde de cât de sus merge bull, dar măcar pe acolo. De ce nu o face live? Ai greșit ziua, băiatul meu, da. Peste 2600 persoane pe live, mai așteptam, putem închide chiar acum, nu putem închide, da, mai așteptăm un pic, corect, 2600 de persoane, mai așteptăm până pe la fix așa, vedem dacă găsim ceva acțiune. Gary e între Ciocan și Nicoval, nu aș vrea să fiu în poziția lui, îl doare pe Gary mult. O să mor de foame până aprobă ăștia bălăria asta de păcănea. Ce părere ai despre masa? Masa asta sau o criptomonedă ceva? La dezalcoolizare, Target Mavia, acum serios, s-au anunțat că revin cu anunțul în 6 ore, stați pe live. Nu, n-au anunțat nimic, nu știe nimeni nimic. Ce ai văzut au fost fake news-uri, nu știe nimeni dacă vine în 5 minute, 6 ore, 3, nu știe nimeni nimic, adică e nimic. Nu era data 23, păi da, astăzi e deadline-ul. Dar pe ora de SUA e undeva, nu știu, cred că acum, cât ar fi ceasul în SUA? Dacă aici e 10, nu știu, ar fi un 4, 5, pe amiaza, pe acolo, deci în SUA mai au timp, dar până la final de program ar trebui să o facă, să zicem așa. Părere Sandbox, se mai aprobă un pic la el și să-mi spuneți, mâine am face ceva cu președinte, a fost deja în state și l-au instruit. Gary are gura plină, cât e ora la ei, poate sunt în pauză de masă. Cine știe. Așteptă pe Jerome să-l aducă tableta, da, poate n-are tableta și a pierdut ștampila, asta clar. Nu Ethereum, nici Ethereum nu mai știe ce să mai facă aici pe tranzacționare, că nu mai mișcă nimic. Vreau despre realocarea din BTC în alți și ETH pentru bull market-ul acesta, păi deja am realocat ușor în asta. În ce părere ai despre tine? Destul de bună, să zicem așa, sunt împăcat cu mine. 16:50 este în SUA. Deci da, până la 18, nu? Când o dă la ora 9 seara stau peste program. Este încă de vreme, Daniel, te grăbești la somn. De vreme, da, dar fost pe avion astea. Gary mănâncă, e la baie. Stăm împreună până la 5 dimineața. Care crezi că o să fie de next Solana? Probabil egalitate la vot. S-a blocat badge-ul lui Gary. 10.666 ETH transfer from wallet to Coinbase. Păi asta e bine, înseamnă că se fac transferuri. Poate n-are, nu știu, n-au ea. Bun. N-au ea. N-au lichiditatea necesară. Da, bă, da, e 10.666 de ETH transferați from on wallet to Coinbase.
Interesant. Să vândă sau n-au lichiditate băieții pentru ce urmează? Ok, văd aici că ceva mișcare se întâmplă un pic acolo. Un pic de mișcare e ceva acolo. Micuță ce-i drept. Mai dăm un refresh pe Segov. Poate la 11.00 vine, știi? 11.00 se drăftuiește treaba și ajungem pe treabă. Am crezut că numai la noi se aprobă legi noaptea ca hoții, ne copiază și la ceva. Pare că da. S-a uitat la român și a zis gata mă, asta e, o facem acum. Fake news și până și pe candele. Nici asta nu știu ce să mai fac aici. Unde să meargă, sus în jos? Nimic. 66-7. Așteptăm. Bun. Uniunea între Fetch, Agic și Ocean. Se face și aia. E ok să cumperi teren acum înainte de recesiune. Depinde pe ce timp vrei să ții și unde. E important și unde îl cumperi. Da, și depinde pe cât timp vrei să ții. I have a feeling pump is coming. Așa pare, așa miroase, dar mirosul e de pump e acolo, știi? Se observă un pic. Ia să vedem. Nimic. Ziua de azi a avut un mare impact emoțional, zice TDP10. Acum lasă banane să-și facă treaba, așteptă Gary Sprițul și aprobă ETF-ul, da, probabil. Cumpăr Golf 4, o să chinuie Gary să își ține lacrimile când aprobă, da, și le ține cu două mâini, hai că l-aprobăm, asta e, ce să facem. Probabil Gary a plecat și a zis că a uitat internul să apese Enter, eu așa cred. Adică a dat Gary, dă-i, apasă, internul s-a dus, a plecat deja acasă, mănâncă cu familia acolo, astea, nu-și vede de treabă nu știu ce, dar Enter nu l-a apăsat. A cumpărat bunica ETH din pensie, new all-time high incoming. Am intrat lung 50 și spectrăm, acum este istorie în momentul ăsta, corect. Nu mai pot să trec prin stresul ăsta, zice Pepe. La ce nu se așteaptă nimeni să dea răspunsul după o săptămână? Păi n-au voie în mare parte să dea după o săptămână, că au deadline-ul azi, știi? E deadline-ul acum, dacă e deadline-ul acum, ce facem? Trebuie să fie acum. Da, ETH și stablecoin acum. 3730, nimic. 0 barat. A uitat să plătească factura la internet. Da, eu știu ce. A intrat Windows Update. Sau e la păcănele, măcar să lase vorba în gardă corp să anunțe aprobarea. Da, corect. Dar nu știu nimic momentan. Mai sunt câteva minute, dacă nu, aia e. Vă fac un video pe aprobare sau ceva. Scurt, din dormitor. De la somn de pe pernă. Programa National Security are Gary. Da, corect. Mai dăm un refresh. Poate noi suntem primii care îl vedem aici. Știi, gen mamă. Mai 23, frumos aici. Bam, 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 bam. Aprobat, știi? Poate noi suntem primii pe care îl vedem aici. Momentan nimic. Ar fi ceva. Poate să amână decizia, din câte știu, nu. Din câte știu, nu că am mai amânat-o. Asta e ultimul deadline. N-au cum să o amâne. Probabil se votează acolo, nu știu. Se dă șpagă pe moet, un pahar de moet, un dop de moet, adică, știi, hai, votează și tu așa, hai, aia. N-ar trebui să poată să amâne decizia, deoarece am mai amânat-o de 5 ori până acum. Asta e ultima, de asta se numește și ultima decizie. Că n-am stat și la restul, știi, am stat la ultima decizie. Când e ziua mea, în februarie, a trecut deja, deci o să fie la anul acum. Un mic grind-up aici, așa, un mic grind-up aici, micuț așa, dar nimic. E Larry cu pistol la capul lui Gary, corect. N-au autocat toți băieții grei să cumpere, ceva probabil. Bun. A fost prin martie ziua lui, dă-ți 2 palme. Glumesc. Se plimbă cu valizele Gary. Cred că Gary nu se poate opri din plâns pentru conferința de presă. Păi nu face conferința de presă, îți dai seama. Ce e conferința de presă mai fac? Am decis să investigăm în piața pe cripto pentru că n-am săturat de clasicul Monopoly și vrem să jucăm și noi ceva mai riscant. Da. Ok, hai că pare că grind mic așa up. Deci dăm un refresh aici. Dăm un refresh, poate.
Au amânat 6 ore, a anunțat deja la ora 5 ora României, ne spune, uite, deci Drink or Dare a venit și el acum pe live. Să-i spun eu, a 7-a oară, că a fost fake news. Că nu știe nimeni dacă se amână sau nu se amână. Băi, e incredibil cu unii, mă. E incredibil. De asta merge bine fake news-ul. Pentru că oamenii nu văd sursa. Adică văd știrea și o iau ca pe bună. Știi, aia e tata, a zis-o, am văzut-o eu. A venit Real Daniel Niță 15.722, nici măcar el. Și a zis că să amână 6 ore, 6 ore, tată. Bun. Mult mai vorbești, bă. Așa e, mă, domnule Constantin. Așa e, nu mai vorbesc, gata. Gata, tac până când intră Gary. Îi aprobat, a văzut la radio că a văzut la radio, da, exact. Exact. Intră pe X. Da, am intrat pe X și da, nu știu. Asta e test de IQ, știi? Când vezi dacă ceva și nu te uiți la sursă, e test de IQ. A zis băiatul ăla ceva, bă, da, unde e? Știi? Unde e? Te vedem un mic pump aici. Pare că vrea. Dăm punk Trent. Vorbim ca Gary Gensler. Yes, we approve, yes, sir. Se amână 6 ore, Daniel. Deja sunt trolat aici. Da, the SEC decides at the last minute to reject ETFs and immediately approve PP3.0 ETF instead. Da. Am descoperit că piața cripto este singurul loc unde termenul hype are o valoare reală. Da, e fascinant, mai ales pentru psihologie, e fascinantă piața cripto. Îi dau unfollow lui Gary. Da, Daniel poate la sfârșit sau nu? Până la sfârșit, da, nu știu. Păi pare că nu se întâmplă nimic. Poate Gary stă până la 12.00, adică 8 ore, nu 6. Stă până la 12 noaptea, până în ultimul minut. Te amână 5 ore. Deci mă zice aprobat. Ce sport faci? Nu te doare spatele de la PC? Da, nu prea. Încerc să merg pe jos. 10.000 de pași încerc să fac în fiecare zi. Cam asta. Acum m-am apucat și de ceva exerciții. Pic acolo. 3754, ca și cum nu s-a întâmplat nimic. 3759, ok, hai că pare că urcă. 371, pare că ceva, dar nimic până la urmă. 6 ore de la 11 acum, da, ok, dacă se aprobă Ethereum Classic, ce se întâmplă? Vindem ETH? Păi nu a aprobat nimeni pentru Ethereum Classic. Nu a zis nimeni că vrea. Bun, mai bagă flotări, nu doar din gură. Bag. Poate se anunță, ne povestiți cum ai ajuns în Olanda. Apoi frumos am ajuns în Olanda. În 2019. Pe acolo pe undeva. Bă, zice spre 68k, de aia urcă. Se amână 6 ore. Am mai povestit cum am ajuns. De mai multe ori. Ci că nu se amână. Păi nu se amână, ce se amână? Trebuie să o dea. S-a amânat, zice cineva. E ca telefonul fără fir, adică nu știe nimic. Eu dacă zic acum că s-a aprobat, voi știți? Eu dacă zic acum s-a aprobat, jumătate dintre voi să ziceți că s-a aprobat, nu? Dar dacă nu scrie sursa, jumătatea zice, bă, poate nu s-a aprobat. Nu se amână amânarea. Daniele, de ce te-ai mutat în Olanda? De ce nu ai rămas în România? Că am vrut o schimbare. Și mi-a și prit schimbarea respectivă. Bitcoin se duce spre 68.000. Bine. Are Gary un număr de telefon să-l sunăm? O avea, dar nu știu cine l-are. Dacă l-aveți, scrieți-l pe chat și încerc să sun așa. Sun la întâmplare, dar să nu fie de România, știi că dacă e de România, clar nu e în România, n-are număr de România. Am o rudă care lucrează la SEC și s-a aprobat ETF-ul. Da, am un câine care stă de pază la SEC, mi-a trimis un mesaj acum și a zis că gata, l-a aprobat Gary. Sursa câinele. Cum a zis, pe alătrat de 3 ori
și na, a făcut un selfie cu coada și am zis gata, ala e. În România, dacă stai auzi de la toată lumea că se plânge, bun. Îi plac drogurile, de asta s-a mutat. Nu, greșit. Nu recomand droguri, nu-mi plac drogurile, îmi place să am mintea limpede, că altfel n-aș mai putea să duc live-urile astea de 3 ore și 56 de minute. Până pompează ETH și o să pompeze Doge. Bun, deja 11.00 și nu mai se întâmplă nimic. 11.00 și nimic. Nimic. Uite, la 11.00 mic pump. O încercare de mic pump aici. Mică încercare de pump, așa. Dacă vedem un pump mai mare, e destul de clar că. Sau un dump. 67, 667, 69. Ok. E de la Bitcoin sau doar Ethereum? Da, pare că e o mică încercare aici. E o mică încercare frumoasă. Dar momentan nu avem nicio știre. Chat, mai stăm sau nu mai stăm? Ce facem? Mai așteptăm pe Gary sau nu mai așteptăm aici? Pare că ne-a dat țeapă. Pare că ne-a dat o mare țeapă. Clovni am fost noi. Aie. Folosește un porumbel pentru știre, da, cel mai probabil. Știi ce se întâmplă? Ieșim de pe live și la probă. Stăm până la final. 0-0, deschide șampania. Exact, e deja 12 noaptea în România. 12 noaptea, 2481 de persoane degenerate care sunt la ora asta aici. Dacă vreți să stăm, fiecare de pe chat trebuie să dea un comentariu cu da stăm sau da. Dacă nu, încă 15 minute zice cineva, mai încercăm poate un 15 minute. Bun. A venit Radu Lancer cu breaking news. Același breaking news care nu are nicio acoperire de nicăieri. Ok, da, stăm. Da, mai stăm sau? Stăm sau nu mai stăm? Mai stăm o dată. Până la 5. Nu știu, dar da, ok, stăm. Stai așa că ceva s-a mișcat. Vezi? Am dat drumul la chat, s-a mișcat ceva aici. Opa, tropa 3854. Pare sau mi se pare? Pare sau mi se pare? Asta e întrebarea. Pe Segov nu văd nimic aici, nicio știre, nimic. Ce e asta, domnilor? Cine se joacă? Cineva se joacă, a scăpat butonul. Bauhau, a scăpat butonul aici pe bai. Cineva a scăpat butonul pe bai. Ok, nu s-a întâmplat nimic. Am stat o oră, nu s-a întâmplat nimic. Am avut dump-ul ăsta, a stat o oră, nu s-a întâmplat nimic. Acum avem pump. Înapoi în regiunea de sus. 347, dar nu văd nimic. Adică e ceva sau e doar așa? Nu vedem nimic aici la Segov. Poate au pus-o în altă parte. Ok. BTC-ul. Ok, a urcat BTC-ul înapoi. 68.000. Poate asta, da. Ok. Ok. E ceva aici. Ok, a urcat BTC-ul înapoi. Fii atent. Week aici. Week în jos, week în sus. Week în jos, week în sus. S-a aprobat. Nu văd nimic aici momentan. Nu văd nimic aici. Se joacă balenele momentan, dar pare că urcarea e reală. Băi, dacă vedem 4000 după dump-ul ăla, o să fie legendar. Legendar o să fie dacă vedem 4000 după dump-ul ăla. Pare că aici cineva se joacă la butoane. Bitcoin Max se joacă la butoane, 68.248. V-am zis, dacă ieșeam la 11, pierdeam pump-ul ăsta. Bun, ok, nu vedem nimic momentan. Nicio știre, nimic. Ok. Ce se întâmplă? Habar n-am. E un pump venit din nicio știre. Din nimic.
Uite, a dat Phoenix.io aici. Și că SEC approves spot Ethereum ETF. Dar e un no-name account, adică nu e nicio știre oficială, nimic, adică... Nu e o știre oficială aici. Nu văd o știre oficială, nici de la SEGOV, nici de nicăieri. Ia să vedem, dăm un refresh. Dăm un refresh. Aici nimic. Momentan. Uite, zice ceva, SEC approves spot Ethereum ETF. N-aș zice încă care e sursa. N-a zice. Nu. Nici piața nu știe, deoarece încă nici piața nu știe exact. Pare fake news în continuare. Nope, nu văd nimic momentan. Nu văd nimic oficial momentan. Nimic oficial momentan. Ok, poate acum, la a doua, că vedem cu ea aici. Poate la a doua, poate vedem ceva oficial, undeva, că momentan nu e nimic oficial. Am văzut că a scris și Andrei, dar vine de la contul ăsta, se numește Phoenix News.io, adică să-i credem Phoenix News.io. N-aș zice, vreau să văd cu ochii mei. Vreau să văd cu ochii mei privind istoria. N-aș înclina momentan să mă bucur. N-avem sursa. Aici nu e nimic. Dacă era, cred că dădea cineva mai important, dar nu e. De la Phoenix News.io, un cont de 2 lei cu 6,7k subscriberi, adică nu e, n-aș zice. Da, nu e, momentan n-aș zice. Momentan n-aș zice, vreau să văd scris. Momentan nu văd nimic scris de la nicio sursă. Deci cei care zic că s-a aprobat, să-mi zică sursa, că nu există sursa momentan. Sursa e contul ăla. Deci sursa e contul ăla no name. Deci cineva și-a sursele de la contul ăla no name, adică vreau sursa oficială de la SEC. Arată-mi unde. A pus deja ora de cripto. Păi da, mă, pot să pun și eu, dar văd aici că e și redactarea. Dar redactarea de unde e luată? Că o văd aici la Andrei Brătucu, o redactare. Dar nu știu neapărat dacă e. Nu e oficial încă. Not official încă. Hold your horses. Hold your horses, că pe SEGOV nu e nimic. Adică unde e pe SEGOV? Unde e pe SEGOV? Arată-mi tu unde e pe SEGOV. Arată-mi unde e pe SEGOV. Că nu o văd momentan. Păi nu e încă nicio știre oficială nicăieri. Văd că a dat și Bitcoin Magazine. Toată lumea dă poza asta, dar poza asta a fost dată. Ok, fii atent. Deci poza asta pe care o vedeți aici, hai să intrăm aici pe Bitcoin Magazine. N-are nimeni sursa reală. Uite, acum apare că da, SEC official approves all spot Ethereum ETF. Acum apare că e reală. A dat-o Watcher Guru. Dar unde e la SEC, știi? Gen, pare că e reală. Acum vedem. Așteptăm să vedem și de la SEC ceva. Bun. Pare că e istorie. Pare că e. A dat și Watcher Guru. Prețul 3853 momentan. Spre regiunea asta de aici. Poate așteam un pic mai mult, știi, de la
de la o sursă oficială, poate piața așteaptă un pic mai mult de la o sursă oficială, am așteptat măcar la un 4000 regiunea asta de aici. Bun, pare că e aprobat, ne uităm și dacă au postat și ei undeva aici măcar, mai intrăm prin diferite zone pe SecGov ca să vedem exact de unde s-a luat poza respectivă și s-a întâmplat. Bun, e aprobat istorie, Moon Baby, vreau să văd întâi redactarea, aici pare că nu merge site-ul, cine a luat poza aia, de unde a luat-o, nu știu, dar pare că nu merge site-ul. Istorie, acum, dacă asta e momentul de aprobare, ok, deci dacă ăsta e momentul de aprobare aici pentru ETF, încă mai așteptăm să vedem din mai multe surse, avem 2-3 momentan, vedem de mai multe surse oficiale, dar toată lumea dă poza asta e de la un cont un pic no-name, dar poate avea o poza reală, știi? Cine știe? Vrem să vedem și la Reuters astea, Fox News, ok, multă lume zice că a fost aprobată, dar toată lumea ia poza asta de aici. Eu nu o găsesc pe site, nu e luată de pe site poza aia. Urcăm acum 3890, 3893, bă, nici nu mai poți să te bucuri, că nu știi dacă e real sau nu. Nu mai poți să te bucuri, știi? Nu mai poți să te bucuri. Pare 90% acolo, dar 10% încă mai ai ceva dubii că ar fi, până când nu vezi ceva de la SEC. Ceva real de la SEC. Bun, 3187, pare că piața începe să creadă, știi? Bă, chiar e, știi? Chiar se întâmplă. Bun, i-a dat inspect, da, putea să-i dea inspect element foarte ușor, foarte ușor. Foarte ușor. Hai să căutăm contul ăla. Căutăm contul ăsta aici. Ethereum ETF, ia stai. Să vedem de unde e luată. Phoenix Trades. Deci Phoenix Trades, contul ăsta, neverificat nimic. Ăsta, phoenixnews.io, a postat asta. SEC să approve Ethereum Spot ETF și a pus asta. Asta e suficient? E suficient asta? Nu știu, vă întreb. Adică, vă întreb, e ciudat, știi? Adică, asta e. Acum toată lumea poate să dea inspect aici să facă ce vrea. Știi cum ar veni? Deci asta. Toată lumea pune poza asta. De la contul ăsta no name. Acum 3876. Sperăm să fie real. Adică pare 90% real, dar de aici a plecat. Adică tu ai crede contul ăsta? Phoenix News.io? Nu știu, întreb. Ok, au mai confirmat și alții? Au mai confirmat și alții? Zero Hedge nu, momentan. Așteptăm. SEC-ul n-a zis nimic. Pe site nu văd nimic. A confirmat James Seyfarth. Cine este James Seyfarth? De la Bloomberg, ok. Da, dar nu vedem nimic la ei pe site. Intrăm în secțiunea news aici. Le luăm la rând. Press release, ia. 22 mai, nimic. Speech and statements, 22 mai, nimic. Tech stories, securities topics, nimic. Adică, de unde vine știrea, știi? Asta zic. Vreau să o caut și eu la sursă, pe SEC, undeva, aici, pusă, pe treabă. Da, și piața un pic indecisă, știi? Să vede asta în candele. Văd asta în candele aici, că mulți sunt ca mine, bă, e sau nu e, știi? Asta zic, e sau nu e? Pare, dacă mă întreb pe mine, pare un inspect element dat. Altceva nu văd, sincer. Da, nu știu, vreau să văd și eu la SEC. Unde e pe site? Unde e? Dacă găsește cineva să-mi dea link-ul de la ei. Deci dacă găsește cineva să-mi dea link-ul de la SecGov.
Unde o găsim? Că nu e. Ia, le luăm la rând. Press release, ia, 22 mai, nimic. Aici nimic. Aici nimic. Unde e? Nu trebuie să o pună și aici. Unde-i sursa, tată? Where is source? Asta e sursa? Asta? Adică asta e sursa? Da, nu știu. Nu știu, mai așteptăm un pic. Văd că a postat și Cointelegraph. Îmi dă și nou un link ceva. Da și nou un link Cointelegraph. Dăm și noi un tweet pe surse. SEC a aprobat toate ETF-urile ETH. Tocmai conștios că n-am văzut la ei pe site, dar vedem dacă vine ceva. Mai sunt câteva minute ca să observăm ce se întâmplă aici și facem o mică analiză spre final. Încă aștept o sursă. Dar nu o găsesc. Bun, am dat. Bun, am dat. Bun. E fake, nu există linkul, nu nimica. Exact. Așa apare. $3.805. Bun. Este primul live de 4 ore. Nu, am mai avut și de 8. Aici pare în picaj, ok? Ce s-a întâmplat? E fake news sau... E fake news sau... Eric Balcunț a zis că este... Na, dar toată lumea a luat poza asta. Adică toată lumea a luat poza asta, frate. Deci toată lumea a luat poza asta. Mai stăm dacă... Nu... N-am văzut... N-am văzut aici, momentan, la ei. Vreau să o pe site-ul Gov, dar nu e. Nu trebuia să dea și aici, undeva. Bun, dacă are cineva link-ul să-l lase, dar pare că nu există link-ul ăla. Și piața face asta. Bun. This is just 19B approval. Also needs to be an approval on the S1 document, which is going to take time. Ok, deci e semi-aprobat sau ceva. E semi-aprobat. Semi-aprobat. Bun, 3772, da, piața și ea e un pic, na, ce se întâmplă, asta e. La Bitcoin ai avut direct, la aici n-ai nicio, pe site-ul Gov nu există, pe site-ul SEGov nu există. Nu există, nu este. Nu este nicăieri, trebuia să fie aici ceva, dar nu e. Dacă cineva dă link-ul să mi-l spună. Bun, a pus știrea și Coinbase. Ok, a pus și Coinbase știrea, dar au mai pus-o și în trecut Coinbase și n-a fost. Hai că să mai pot face. Acum, SEC ce zice? Că nu zice nimic. Am link. Unde e? Pune-l pe Twitter dacă l-ai. Pune pe Twitter dacă ai link-ul. Lasă la mine în comentarii. Aici ne uităm pe el. Ca să fie... Lasă-l în comentarii. Da, dar asta nu e. Ia să vedem. Here is the link. Ia 5 minute. Ia să vedem. Files. Ok. Da, unde au găsit-o pe asta? Ok. Section.
Ai mult aici de citit. Pare reală așa, pare reală. Uitându-ne aici la asta. Dar cum zicea cineva, pare că au aprobat doar o parte sau ceva. Ongoing news. Ok, bun, pare reală. A pus și Watcher Guru, perfect. Deci pare că e aprobată. Acum reacția a fost asta. Ne-am dus în 3896 și acum dump. Care e oportunitate sau s-a terminat? Hai să-l dăm pe Gary la o parte. E oportunitate aici pentru ETH sau s-a terminat? Zice că da, având în vedere că nu suntem la all-time high, în continuare pare oportunitate aici. Având în vedere că nu ne-am dus în regiunea de 4000 și ceva, am putea merge până când se tranzacționează. Acum întrebarea e când se tranzacționează. Că asta e, dacă știe și cineva asta, puteți lăsa pe chat. Puteți lăsa pe chat dacă știți când începe tranzacționarea, că asta m-ar interesa. Dacă începe într-o săptămână, 2-3, înseamnă că ar putea avea timp într-o săptămână, 2-3 să ajungă spre nivelul astea superioare de aici și putem rămâne bullish până atunci. Dacă începe tranzacționarea săptămâna viitoare sau 2-3 zile, atunci probabil nu mai ai timp să vezi regiunile respective. Momentan bullish azi zice, în sfera bullish momentan aici pentru Ether. Bitcoin ce a făcut? Ia să vedem. Bitcoin 67 4, a avut aici urcare în 68.3 și n-a putut să mențină zona asta. Ține mai bine ETH BTC aici. În momentul ăsta, imediat ne uităm. ETH BTC, ETH USD. Uite-l aici. Ține mai bine? Da, ține un pic mai bine decât BTC. E bine momentan. Stă bine aici pe week-ul ăsta masiv undeva la 5.3 și acum stă un pic în lateral până se dumirește piața ce s-a aprobat de fapt, că asta e. Pare că ETF-ul, dar mulți zic că mai trebuie să treacă ceva timp ca să mai documenteze ceva, să mai scrie ceva până să mai facă un amendament sau ceva de genul ăsta. Deci probabil tranzacționarea nu va începe imediat, probabil va începe în câteva săptămâni. Asta ar însemna că da, până la tranzacționare, până când începem tranzacționarea, putem vedea regiunea asta de aici. Bun, PDF-ul. PDF-ul îl pun și eu pe chat ca să-l vedeți, ok? N-am văzut nimic decât ăsta, nu știu unde l-au găsit ei. Părea un fake news inițial, dar pare că este real. Istorie încă o dată pe live. Vă pun aici link-ul să vă uitați și voi la el și să citiți această chestie. O să-l pun și pe Twitter aici. Frumos. Perfect. Iată, dăm și pe Twitter. Rapid. Bam. Punem și linkul. Este oficial. Linkul aici. Bam. Perfect. Bun, am trăit-o și pe asta, s-a aprobat, asta a fost reacția momentan, acum vedem mâine, poimine, până duminică ar fi interesant de văzut care va fi reacția aici. Net bullish, ok? Pe termen lung pentru Ethereum asta, net bullish deschide poarta și pentru alte ETF-uri, pentru altă zonă, ar putea fi momentul ăsta în care ne aduce spre un alt coin season, aici că da, dar acum ce urmează? Vreau să vedem când începe tranzacționarea și care ar putea fi volumul pentru Ethereum, asta ar putea fi relevant. Asta n-ar trebui să fie prea bullish pentru Bitcoin overall, deoarece o să mănânce din ETF-ul pentru Bitcoin și asta ar însemna că ETH BTC ar putea să aproximeze aici, ar putea să crească în continuare în paritate. Bine. Bullish, net bullish pentru ETH, net bullish. Unde sunt Bitcoin Maxi care ziceau că nu se aprobă ETF? Unde sunt? Asta e întrebarea acum. Unde e Sailor asta cu 2 săptămâni că nu o să vezi ETF pentru ETH? Iotel că a venit aici, ok? Nu mai merge. Ce, nu mai merge link-ul sau ce? Au scos link-ul? Ba da, merge, uite-l. Pare că merge. Deci pare că merge link-ul. Ceea ce că pare că e bine. Mai vedem. Mai țineți ochii pe Twitter. Dați-mi follow aici. Pe Real Daniel Niță. În regiunea asta. Și am deja 44.000 de urmăritori. Dați-mi follow aici și apăsați clopoțelul. Deoarece mai punem tweet-uri, chestii în sfera asta aici. Dacă se mai întâmplă ceva. Bun. Asta e fișierul deschis, dar linkul nu merge. Ok, da, nu știu de ce. L-am pus și aici, intră pe Twitter și ar trebui să meargă, nu? Ăsta ar trebui să fie. Dacă apeși pe ăla ar trebui să meargă. Uite-l.
Da, vezi, deci întrebările și îl vezi de aici. Nu merge, dă refresh. Am dat, s-a aprobat. Pare că e real, nu știu. Pare că e real. Acum vedem dacă ceva se întâmplă și ceva nu e real. Țineți ochii pe Twitter la mine. Cam atât pentru astăzi. Istorie, încă o dată, pare aprobat în probabilitate 99% pare aprobat. Ne vedem duminică pentru a vedea ce s-a întâmplat după. Important, mâine, sâmbătă și duminică pentru a vedea impactul real. Dar primul e bun, ok? E bun. Cam atât. Stay safe, much love, noapte bună, ne auzim duminică pe un nou live. Like dacă v-a plăcut și aveți toate linkurile în descriere. Much love!
Money.